Dimineața de vreme, Alex i-a dus-o pe soția sa la maternitate și acum se plimba nervos prin curtea clinicii, așteptând vești. La muncă, a luat o zi liberă. Ce muncă, când toată noaptea nu a închis ochii? Când dimineața s-au rupt ape, a devenit clar că vremea a sosit. Drumurile erau goale. Alex i-a dus-o repede pe iubita sa. Vara era în plină desfășurare, iar iul promitea o zi însorită. Anume într-o astfel de zi caldă și luminoasă, au venit pe lume fetițele lui. Părinții știau că va fi o gemenă. Doctorul auzise 2 bătăi de inimă. Dar cine erau ele? Nu știau. Tânărul tată se uita la frumusețile sale și zâmbea. Cum să le deosebești una de cealaltă? 2 picături. Nici să adaugi, nici să scazi. Părinții observau cum fetițele creșteau și înfloreau, iar să le deosebești era în continuare greu. Și Ludmila, mama, iubea să le îmbrace la fel. Se justifica spunând că fetițele nu ar trebui să fie invidioase una pe cealaltă. Să nu cumva să creadă că părinții iubesc pe cineva mai mult. An după an, fără să-și dea seama, a venit absolvirea, iar fiicele au cerut pentru prima dată să le facă rochii diferite. Din punct de vedere exterior, erau foarte asemănătoare, dar din punct de vedere al caracterului erau complet diferite. Oxana, mai mare cu 10 minute, era ascultătoare, calmă și își petrecea timpul acasă lângă părinți cu o fericire absolută. Iar sora mai mică, Daria, era pur și simplu foc. Vorbea mereu despre logodnici, distracții. Nu putea sta acasă. Tot timpul dorea să meargă în cluburi, la petreceri. Mama și tata nu voiau să audă despre toate acestea. Dar, convinându-și sora mai mare să meargă cu ea, sora mai mică știa că părinții o vor lăsa. Cu cea mică, părinților le era greu. Era mai îndrăzneață și mai liberă în judecăți și în comportament. Daria a avut relații romantice și admiratori mai devreme. A fost întotdeauna o persoană pasională și arzătoare, ceea ce nu se putea spune despre Oxana. Cea mare prefera să stea acasă, să o ajute pe mamă, decât să meargă în clubul de noapte și să rămână surdă din cauza muzicii, care era atât de tare încât timpanul putea să explodeze. După școală, au mers la institute diferite. Daria avea un talent evident pentru desen. A dorit să studieze pentru a deveni designer, constructor de îmbrăcăminte feminină. Putea să creeze o ținută la modă din nimic, adăugând doar o eșarfă frumoasă sau o broșă. Această specialitate îi se potrivea foarte bine cu temperamentul și imaginația ei. Oxana a mers la facultatea de economie, la secția de finanțe și bănci. Acolo era nevoie de răbdare și perseverență. Când s-a întâlnit la una dintre petreceri cu un tânăr, cea mică a întrebat imediat dacă are un prieten. Numai serios, decent. Altfel, cu sora mea nu te poți juca. Așa că Oxanei i-a fost prezentat Grigorie, un băiat bun, absolvent al Institutului de Construcții, care lucra ca adjunct al directorului de producție. Ce mai faci? A întrebat el politicos, examinând-o pe fată. Anume examinând, nu cu privirea pierdută. O față frumoasă, iar ochii. Nu a văzut niciodată lacuri verzi-albastrui atât de triste. Ele și Oxana aveau caractere asemănătoare. Amândouă iubeau confortul de acasă și puteau prefera multe. Daria își adora pe Boris, redactorul unei reviste populare. Între timp, tinerii se uitau cu frică la surori, temându-se să nu le confunde. Fetele, uitându-se una la alta, își vedeau propriile reflecții, aceleași ochi, buze, nas, păr, chiar și gesturi. Singurii oameni care le deosebeau fără efort erau părinții. Oxana, înconjurată de aura virtuoasă a calmului și fiabilității, și Daria, motorul etern, activă, puțin impulsivă, dar la fel de bună ca și sora ei. Fetele s-au căsătorit în aceeași zi, iar nunta a fost una. La nuntă au avut rochii identice și se schimbau fără rușine între ele, făcând tot felul de neplăceri viitorilor lor soți. Oaspeții erau în extaz indescriptibil când Boris, uitându-se la soția sa, spunea că aceasta nu este a lui, iar Grigorie, fără să înțeleagă diferența, o ținea de mână pe Daria și nu o dădea înapoi soțului ei. Despre nuntă s-a vorbit și s-a scris mult timp. Fetele au făcut mult zgomot, iar părinții le-au certat pentru asta. Și iată că casa familiei Constantinov s-a golit. Fiicele au plecat să locuiască cu soții lor. Oxana la început a locuit cu părinții lui Grigorie, iar când le-a venit pe lume fiica Veronica, s-au mutat într-un apartament cu 3 camere. Iar Daria și soțul ei aveau un apartament mic, dar al lor.
Boris a început să construiască o casă înainte de nuntă, dar cu programul său ocupat, lucrurile mergeau încet. Tânăra soție energică și insistentă a preluat aceste griji asupra sa, iar Boris a fost extrem de fericit pentru asta. Într-o lună, muncitorii, sub controlul ei neobosit, au realizat mai mult decât în tot timpul construcției. Surorile au început imediat să se împrietenească cu familiile, așa că toate sărbătorile și zilele de naștere le-au petrecut împreună. Oxana continua să o privească sever pe sora ei, dacă aceasta se abătea de la drum, dar, în mare parte, se iubeau și în momentele dificile erau mereu gata să se ajute. Chiar și cu un temperament atât de puternic ca al Dariei Alexeevna, casa a fost finalizată abia după 2 ani. În acest timp, în familia Voronțov a venit pe lume un fiu, Ilia, greutatea de 4200 de grame, înălțimea de 59 de centimetri. Dar Daria a reușit singură fără cezariană, deci nu a fost ușor. În casă erau 5 camere mici, iar pentru 3 persoane era suficient. Dar când, după 2 ani, s-a născut Liza, părinților li s-a părut că casa este prea mică. Fiecare dintre copii avea camera ei, separat o cameră de joacă, unde fiecare avea locul său. Liza era încă foarte mică, iar până acum, acolo făcea dezordine doar fiul. Camera de zi. Cu un caracter neobosit și dragoste pentru compania zgomotoasă, Daria nu putea trăi fără ea. Dacă nu erau sărbători în calendar, le inventa singură. Când colegii soțului ei veneau de la redacție, el observa cu ce interes o priveau pe soția sa, iar el se umplea de mândrie și admirație pentru frumoasa lui. Daria nu a vrut să stea complet în concediu de maternitate cu Lizar după ce a terminat institutul, s-a angajat să lucreze la o casă de modă. Acolo nu acceptau pe nimeni de pe stradă, dar ea, arătându-și desenele, a fost acceptată imediat. Așa că, după ce a născut fiica, tot lucra, trimițând sarcini pe computer. Dar când era nevoie, pleca fără discuții la birou. Era apreciată, plătea decent. Treptat, a început să se înconjoare de oameni necesari. Casa de modă era bine promovată de Boris în ziarul său, nu era lipsă de comenzi. Casa de modă prospera și se îmbogățea, iar împreună cu ea și Daria Alexeevna. De aceea, considera că munca ei era promițătoare, cu un venit stabil, ceea ce le oferea posibilitatea ei și lui Boris să evadeze, uneori împreună, lăsând copiii la 2 bunici. Atunci se distrau pe deplin. Fiecare dată era ca o lună de miere. Îi cuprindea pe amândoi atât de tare, încât dormeau, mâncau și făceau dragoste toată ziua. Și noaptea, și ziua. Chiar părea că Boris era un iubit atât de neobosit, că, de îndată ce o atingea cu o sărutare bâlândă, sângele din vene îi fierbea. Nu putea să-și imagineze mental pe altcineva în locul lui. Soțul era bâlând cu ea, o numea cu cele mai drăguțe cuvinte, de la care se topea ca ciocolata. Daria avea impresia că ea și soțul ei erau parcă într-o altă lume, unde aveau nevoie unul de altul și nu era nimeni altcineva, în afară de ei. Erau fericiți. Și, chiar dacă, atunci când se vor întoarce în lumea lor obișnuită, unde nu va fi atât de mult timp și putere unul pentru celălalt, vor trăi cu aceste amintiri. Timpul de odihnă se apropia de sfârșit, iar, întorcându-se acasă, tinerii Ria s-au pregătit pentru muncă, visând că, după o vreme, se vor putea scufunda din nou în relații pe care le-ar putea numi lună de miere. Boris încerca să o ajute pe Daria, înțelegând că, cu 2 copii, fără bonă și ajutoare în casă, soției era greu. După muncă, se oprea la magazin și aducea produse, ca Daria să nu care sacoșe grele. Îi plăcea să simtă cum soțul ei se îngrijea și se îngrijora pentru ea. În familia surorii mai mari, totul era mult mai calm, dar bine. Familia Oxanei locuia într-un mare bloc de apartamente, într-un apartament cu 3 camere. Și de la etajul lor observau ce se întâmplă în curtea lor. Curtea era îngrijită, verde. Mica sorbă de sub fereastra lor devenise o frumoasă adultă și și-a plecat ciorchinii de fructe direct în ferontele lor. Acolo creșteau și mestecenii zvelți, legănându-se în vânt cu cerceii lor. Soții îi plăcea să stea pe balcon cu o ceașcă de ceai și să vorbească despre tot ce există pe lume. Erau foarte apropiați în spirit și nu se plictiseau niciodată împreună. Din exterior, ar fi putut părea că viața familiei Samoilov era destul de fadă și lipsită de bucurie și că își petreceau timpul în bucătărie. Ei bine, despre viața intimă nu se vorbea deloc, pentru că, în opinia celor care îi urmăreau cu privirea de pe bănci, aceasta nu exista. Dar impresia era înșelătoare. Oamenii vedeau ceea ce voiau. De fapt,
În familia Oxanei totul era bine. Soțul a convins-o să se alăture companiei lor în departamentul economic. A început să câștige mai mult, iar în plus, puteau lua prânzul împreună într-un mic restaurant de lângă birou. Veronica mergea la grădiniță și era sufletul grupului. La sfârșitul lunii decembrie, toți copiii au fost invitați la bradul de Crăciun corporativ. Mătușa Daria i-a cusut nepoatei sale un costum de fulg de nea, o operă de artă. Iar la începutul lunii ianuarie, Veronica s-a îmbolnăvit. A avut febră. Oxana îi dădea antipiretice, părea că este mai bine. A venit doctorul, a spus că este o răceală, a prescris medicamente. Au trecut 5 zile, iar copilului îi era din ce în ce mai rău. Când în a 7-a zi febra a sărit la 40, au chemat ambulanța. Doctorul în vârstă a clătinat din cap. Ce ați așteptat atât de mult? Este gripă și, probabil, cu complicații. Fetița a fost dusă la spital. Totul s-a dovedit a fi atât de grav, încât medicii au luptat timp de 3 zile pentru viața fetiței și au pierdut. Prima dată în viață, Grigorie nu știa ce să facă și ce să spună. El și soția sa stăteau lângă trupul fiicei și plângeau, simțind neputința lor. Oxana nu voia să vadă pe nimeni, să vorbească cu nimeni, să mănânce sau să bea. Se uita la toți cu ochii complet nebuni și parcă în toți căuta pe micuța ei. Era pregătită să rămână cu trupul ei mic aici, în salon, pentru totdeauna. Cu îngerașul ei iubit, pe care părinții îl adorau, dar care dintr-un motiv oarecare îi părăsise. Grigorie a convins-o pe soția sa îndurerată să se ridice și să meargă acasă. Apartamentul i-a întâmpinat cu un zgomot asurzitor. Oxana a început din nou să plângă. Veronica nu mai grăbea să-și întâmpine tatăl sau mama de la muncă. Goliciunea era nu doar în suflet, ci și în jur. Oxana făcea totul pur și simplu pe pilot automat. Mergea undeva, se întorcea, lua ceva, vorbea singură. Asta semăna cu nebunia. În ziua înmormântării copilului, a căzut ninsoare umedă, mai degrabă ploaie. Natura plângea pentru o viață atât de scurtă a fetiței. Totul era ca într-un vis. A trecut puțin timp, dar nu devenea mai ușor. Inima se rupea de durere, iar o astfel de melancolie a inevitabilității pur și simplu o mânca pe Oxana din interior. Nimic nu o mai bucura. Ei bine, destul cu plânsul, a spus soțul. Nu cumva înneci copilul în lacrimile tale. Cumva ciudat, asta a avut efect asupra ei, iar, ștergându-și lacrimile cu mâinile, a întrebat, dar de unde știi? E adevărat? Draga mea, nu te îndemn să-ți uiți fiica, dar nu trebuie să plângi ca o beluga, ei va fi rău din cauza asta. De atunci, Oxana nu a mai plâns, ci răsfoia albumele cu fotografii și se uita la filmele cu participarea micuței Nicoca. Eu și cu tine, draga mea, suntem acum pe planete diferite. Să-ți fie bine la tine. Mama Oxanei, Ludmila Nicolaevna, nu a fost la înmormântarea nepoatei. A fost dusă cu ambulanța cu un infarct. Bunicul a venit aproape mort. Părinții lui Grigorie s-au ținut unul de altul ca să nu cadă, dar au venit la cimitir. Daria și Boris au fost alături de Oxana, susținând-o. În capul mamei nefericite încă răsunau cuvintele micuței Veronica. Acum, când nu o mai vedea, îi se părea că ea este pur și simplu la grădiniță sau la bunica, dar cu siguranță va veni și totul va fi ca înainte. La cimitir, i-a fost foarte greu. Nu își imagina cât de insuportabil va fi acasă, unde va aștepta mereu fiica ei, care nu va mai veni niciodată la părinți. Noaptea, Oxana a avut un vis bun și bâlând. Mama a văzut-o pe Nicoca în rochie albastră frumoasă plimbându-se pe un câmp uriaș de margarete. Apoi, ea s-a avântat pe un trăsura cu 3 cai, care o ducea spre fericire. Vântul flutura în urechile copilului, dar nu era deloc înfricoșător. Râdea cu un râs atât de cristalin. Apoi, caii s-au desprins de pământ și au zburat prin aer. Fetiță, ai grijă, nu cădea! Striga Oxana după ea. Mămică, aici îmi va fi bine, nu plânge, iar curând vei avea din nou o fiică. Nu am nevoie de nimeni, în afară de tine. Va fi, mămică, vei avea mulți copii. Nicoca, nu pleca de la mine, vorbește cu mine. Așteaptă, te iubesc. Cineva a mângâiat-o pe mână, bâlând, cu grijă, iar apoi mai insistent, a început să o zgâlâție de umăr. Cum nu vrea să se distragă de la fiica ei?
Deschizând ochii, l-a văzut pe soț. Oxana, strici, ai visat ceva? De ce m-ai trezit? Vorbeam cu Veronica. Acum nu o voi putea vedea. Dar ai strigat. M-am speriat. Îmi pare rău, dar am văzut-o atât de clar. Am vorbit cu ea. Nu își amintea detaliile, dar senzația de ceva bun și cald a rămas. Oxana era de acord cu soțul. Aprecia grija lui. După cină, s-a întins și a început să-și amintească din nou visul. Despre ce copil vorbea fiica ei? Nu poate fi să aibă mai mulți copii. Când Veronica avea 2 ani, plănuiau să mai aibă un copil, dar dintr-un motiv oarecare nu reușeau să rămână însărcinată. Iar acum, după un astfel de stres, nu era de visat. Nu voia nicio apropiere cu soțul ei. Nu, îl iubea, dar nu voia să se gândească la asta. Poate mai târziu, dar nu acum. Au trecut 6 luni, iar Oxana a dorit să ia un copil din orfelinat. Dacă putem face fericit măcar un copil, va fi o faptă bună, îi explica ea soțului său dorința de a merge la orfelinat. Draga mea, nu vreau un copil din orfelinat. Nu știm cine au fost părinții lui, cum este el. Este o responsabilitate prea mare. Și să iubești copiii altora nu este ușor. Cu siguranță vei iubi, sunt sigură, ești atât de bun și de bâlând. Părinții lui Grigorie, de asemenea, erau împotrivă și nu voiau să audă despre a lua un copil din orfelinat. Cum nu înțelegeți? O familie nu ar trebui să fie fără copii, altfel este incompletă, o convingea pe rudenie Oxana. Îți vei trăda memoria fiicei, striga soacra, dacă vei aduce un copil străin în casă. Amintește-ți, nimeni și niciodată nu o va înlocui pe Veronica. Nu am de gând să trădez pe nimeni. Desigur, nu o voi uita niciodată pe Veronica. Văzând că nu poate să o convingă pe noră, soacra s-a întors spre fiul ei. Oprește-o! Într-o astfel de stare poate face prostii. Când ușa s-a închis în urma mamei, Grigorie a îmbrățișat-o pe soție și a spus calm: Hai să ne gândim puțin. Este un pas foarte serios. Ce ai vrea, băiat sau fetiță? Grigorie, părinții nu aleg copilul. Ei nu știu cine se va naște, dar deja iubesc. Nu-mi pasă pe cine iau. Vreau doar să fiu mamă. Și atât. Nu înțeleg de ce părinții tăi sunt atât de ostili. Dar mama are dreptul la părerea ei. Dar noi vom decide singuri. Nu luăm copilul pentru ea, ci pentru noi. Avem dreptul la o decizie independentă. Atunci hai să mergem la orfelinat, să ne uităm, să vorbim. Oxanei i-a reușit să-l convingă pe soț, iar în weekendul următor au mers acolo, unde copiii așteaptă mereu mamele. Când au ajuns la orfelinat, în jurul curții nu era nimeni. Copiii, se pare, luau micul dejun. Oxana se uita la Grigorie, iar el nu o grăbea, doar o ținea de mână. Stând puțin, nu s-au îndurat să intre în clădire, s-au dus. A doua oară, femeia a mers la orfelinat cu sora ei. Draga, nu te grăbi, timpul vindecă. Așteaptă un an. Dacă nu te răzgândești, te voi susține. Sora tăcea. Nu avea puterea să se certe. Pur și simplu se miră de ce cei dragi și apropiați nu o înțeleg, de ce se gândesc la orice altceva, doar nu la starea ei, care se va îmbunătăți imediat când va apărea un copil acasă. De data aceasta, Oxana a ieșit din mașină și s-a apropiat de gard. Stătea și se uita prin barele de fier la copiii care se jucau. I se părea că toți copiii erau cumva nefericiți. Nefericiți. Stând acolo aproape o jumătate de oră și întorcându-se în mașină, a cerut din nou să o ducă acasă. Daria se uita la soră și se temea să o întrebe despre decizia ei. Ești fericită, Daria, ai 2 copii, sunt atât de frumoși și îți fac viața cu Boris fericită. Eu nu am avut noroc în acest sens, iar să nasc singură nu reușesc. Cu ce am greșit atât de mult? Oxana a tăcut și a parcurs restul drumului doar privind pe fereastră. După vizita la orfelinat, nu se mai simțea bine. În zilele în care mergea acolo, Oxana s-a schimbat, iar când o întrebau despre decizie, se îngrijora foarte mult și părea că nu era în apele ei. Grigorie încerca să o înțeleagă și îi dădea timp să facă față durerii. După muncă, se grăbea acasă pentru a-și susține soția. Ea nu lucra încă, iar prezența unei cantități mari de timp liber ar putea să-i joace o farsă. Grigorie se îngrijora foarte mult din acest motiv, așa că suna de mai multe ori pe zi. Acest lucru o irita pe Oxana. Da,
Nu mai suna la fiecare jumătate de oră. Nu sunt nebună. Nu voi face nimic cu mine. Pot să stau liniștită, să beau ceai singură? Nu te supăra, draga mea. Te iubesc foarte mult și mă îngrijorez pentru tine. Îi era rușine pentru nepolitetea ei. Soțul nu merita un astfel de tratament. Și eu te iubesc foarte mult. Iartă-mă, Grigorie. Vino repede acasă. Mi-e dor de tine. El venea întotdeauna cu un buchet de margarete preferate și nu uita de bomboanele sale preferate. Se bucura ca un copil, iar el era gata să plângă. Atât de mult îi părea rău pentru ea. Îmi pare foarte rău că-ți vorbesc urât. Iartă-mă. Sunt egoistă. Cred că doar eu sufăr, dar și tu ai pierdut o fiică și suferi la fel de mult. O îmbrățișa, apoi mergeau pe balcon și beau ceai. Seara, ea continua să doarmă în camera copiilor, dar în seara aceea Grigorie a chemat-o în dormitor. Nu sunt pregătită, dragul meu. Nu pot. Nu te supăra. Dă-mi încă puțin timp. Nu te îngrijora. Înțeleg totul. Nu am de gând să te forțez la nimic. Un băiat mare. Mă voi descurca singur. Dar trebuie să fim împreună, nu doar când mergem la orfelinat, ci mereu. Sunt de partea ta. Amintește-ți asta. Te-a sărutat pe frunte. Prima dată după atât de mult timp au stat împreună și era liniștit și bine cu acest bărbat de încredere și puternic. Ajungând în duminica următoare la orfelinat, în sfârșit s-a îndrăznit să intre pe teritoriu. Copiii se jucau, dar când a început să se apropie de ei, toți s-au întors ca la comandă și o priveau cu ochii plini de speranță. Privirea aceasta spunea fără cuvinte: ia-mă, sunt bun. Din grupul de copii s-a desprins o fetiță și a strigat tare: mama, te-am așteptat. Oxanei s-au slăbit picioarele, soțul ei a prins-o și a așezat-o pe o bancă. Fetița nu s-a mai îndepărtat de ea. Educatoarea a strigat-o sever pe copil: Lera, vino aici, nu ești pentru tine. Îmi pare rău. Ea consideră fiecare femeie mamă. Și voi la cine? Am vrea să vorbim cu directoarea. Ea este în ziua liberă, dar este vicele. Intrați în clădire, biroul 5. O întâmpină o femeie simpatică. Vă ascult. Am dorit să adoptăm un copil, a spus Grigorie. Să adoptăm, l-a întrerupt soția. Vreau să iau o fetiță. Lera, se poate? Lera a venit recent la noi, dar nu se adaptează încă. Îi este dor de casă. Tatăl ei a abandonat-o, mama s-a îmbătat, o creștea bunica. Când aceasta a murit, fetița a ajuns la noi. Are un caracter complicat, nu se lasă ușor. Și câți ani are? 5 ani. Gândiți-vă din nou. Este o întrebare serioasă. Iată o listă cu documentele. Gândiți-vă. Ei bine, dacă vă decideți, veniți. Ei bine, dacă vă decideți, vom fi bucuroși. Așa ne-am despărțit. Oxana s-a așezat în mașină și a plâns. Bietul copil. Atât de mult a suferit. Grigorie, cum ți-a plăcut? Semănă cumva cu Veronica noastră, nu-i așa? Copiii mici se aseamănă cu toții. Ei bine, vom adopta? A întrebat Grigorie. Ești serios? Ei bine, da. Am înțeles. Nu te vei răzgândi. Nu te voi putea convinge, așa că te voi susține. Ai dreptul să fii o mamă fericită. După o lună, documentele au fost adunate. Oxana tot amâna. A decorat camera copiilor cu portrete ale fiicei sale, a pus jucăriile în ordine, a spălat toate rochiile. Văzând asta, Grigorie a fost îngrozit. Oxana, de ce ai agățat fotografiile Veronicăi? Acum este camera unei alte fetițe. Ea trebuie să simtă asta. Și tu faci totul ca Lera să se simtă aici ca într-o vizită. Asta nu este corect. Și tu ce? Ai vrut să uit totul. Ei bine, pune-o în dormitorul nostru. Dar lasă aici o fotografie. Ei bine, doar pentru a o cunoaște. Nu, vreau așa, a răspuns soția abrupt și nu a mai vrut să vorbească pe acest subiect. Sâmbătă, toată lumea s-a adunat la Constantinov. Ludmila Nicolaevna a fost externată din spital, dar era încă prea slabă pentru a merge în vizită. În zilele de sâmbătă, când a fost o astfel de oportunitate, fetele veneau cu familiile la mama și tata. Părinții iubeau aceste sâmbete. La masă se aduna o familie mare.
Se puteau afla toate noutățile și se putea discuta. Ei bine, v-ați hotărât să o adoptați? A întrebat Boris pe Grigorie, când au ieșit pe balcon. Da, cu Oxana este inutil să te cerți. Și trebuie să iasă din această stare. Noaptea nu doarme, plânge în somn, nu poate să se apuce de muncă normal, toate gândurile sunt despre fiica ei. Așa poate să se liniștească și va începe să trăiască o viață normală. Îți place fetița? Cine sunt părinții? La orfelinat au spus că tatăl le-a părăsit. Mama a început să bea după aceea. Fetița a fost crescută de bunica, dar apoi aceasta a murit și au luat-o la orfelinat. Deci părinții ei au fost? Se pare că da. Ei bine, degeaba ați luat-o atât de ușor. Se pare. Și sunt lipsiți de drepturile părintești? Nu știu, s-a speriat Grigorie. Află, altfel o adopți, iar părinții vor spune să le returnezi copilul. Vor da în judecată. Va fi o altă prezentare. Se vor căi, vor promite că vor lua copilul, că au realizat totul. Din nou Oxana va avea stres. Eu nu știam toate acestea. Știu că trebuie să treci prin tutelă. Nu știam despre judecată. Ei bine, află. Și cât mai repede. Mulțumesc. Boris. Dar de unde ai tu atâtea detalii? În ziarul nostru a fost un articol pe această temă. La orfelinat, viitorii părinți au aflat că tatăl a scris o renunțare la fetiță, pentru că noua familie a avut proprii copii, iar mama se află în prezent în locuri nu foarte îndepărtate și este lipsită de drepturile părintești. Vestea nu este foarte bună, dar măcar nimeni nu va pretinde la copil. Au mai trecut o lună prin toate instanțele corespunzătoare, iar când documentul de adopție a fost în mână, au adus fetița acasă. Primul lucru pe care l-a întrebat când a intrat în cameră a fost: cine este aceasta? Și a arătat cu degetul spre fotografia Veronicai. Această fetiță a locuit aici înainte. Acum este în ceruri. Bunica mi-a spus că nu există ceruri. Oamenii doar mor și sunt îngropați. Și atât. Oxana a vrut să spună că trupul este îngropat, iar sufletul este în ceruri, dar Grigorie parcă i-a citit gândurile și, uitându-se la soția sa, și-a pus degetul pe buze. Hai să mergem să bem ceai, a chemat el vesel copilul și soția. Am cumpărat un tort mare și bomboane. El i-a întins mâna fetiței. Ce îți place să mănânci? Bunica prăjea cartofi cu castraveți murați și roșii. Îmi plăcea foarte mult. Se vedea că fetița își amintește cu drag de bunica. Și eu iubesc foarte mult cartofii prăjiți, a spus Grigorie. Da, probabil că toată lumea îi iubește. Cum să te numesc? A întrebat fetița pe Oxana. La întrebarea neașteptată, ea a tresărit. Ei bine, cum vrei tu, așa mă poți numi. Poți să-mi spui, mătușa Oxana. Dar mama pot să spun? Ei bine, desigur, dacă vrei, dacă ești pregătită, voi fi doar fericită. Mă duc să mă joc în cameră. Pot? Desigur. Vrei să-ți arăt unde este fiecare lucru? Nu, îmi place să descoper singură. Ei bine, du-te. Când au rămas singuri, Oxana a întrebat șoptit pe soțul ei. Ei bine, ce părere ai despre Lera? Un copil speriat, se va obișnui treptat cu noi, se va acomoda și totul va fi bine. Nu regreți că am decis să o adoptăm? Este o fetiță bună, frumoasă. Nu regret. Văd fața ta fericită și înțeleg că am făcut totul corect. Iar dragostea va veni, chiar dacă nu imediat. Înțelegi, să iubești un copil străin nu este ușor. Pe al tău, care nu s-a născut încă, deja îl iubești. De aceea, vom lucra la asta. Mulțumesc, Grigorie, sunt fericită că ești cu mine. Seara, Oxana a băgat-o pe Lera în cadă și a citit povești înainte de culcare. Fetița a adormit repede. Această zi copilul o va ține minte în cele mai mici detalii, pentru că a schimbat radical toată viața ei odată pentru totdeauna. A venit sâmbăta. Ludmila Nicolaevna a cerut să o aducă pe Lera în vizită. Aduceți-o pe fetița Lera. Vreau să o cunosc. Bunicul a mers la magazin. I-a cumpărat o păpușă, una foarte frumoasă. Cred că îi va plăcea. Lera, astăzi vom merge în vizită la mama mea, Ludmila Nicolaevna. O poți numi bunica. Hai să-ți facem fundițe frumoase în păr. Și uite ce rochie. Roz, Veronica o iubea foarte mult.
Hai să te ajut să o îmbraci. Eu singur. Ei bine, bine, nu te voi deranja. Așteptând 10 minute, Oxana a decis să intre în cameră. A văzut rochia sfâșiată în bucăți și dantelele rupte. Toate celelalte rochii din dulap erau împrăștiate prin cameră. Pe rochia albă era ceva desenat cu markerul. Totul era împrăștiat pe podea, iar fetița, stând la masă, desena liniștită. Ce ai făcut? A strigat Oxana. Am vrut să fii frumoasă, iar tu ai stricat cea mai iubită rochie a fiicei mele. În acel moment a intrat Grigorie și a văzut că Lera stă cu capul plecat și plânge. Oxana, încetează să strici. Șezi, liniștește-te. El a luat fetița în cealaltă cameră, s-a așezat cu ea pe canapea, a luat mânuța ei mică în mâna lui mare. Ea s-a lipit de el, învăluindu-le cu brațele în jurul gâtului. Mama nu mă iubește. Ea o iubește pe Veronica. Nu vreau să port lucrurile ei. Ea a murit. Du-mă înapoi la orfelinat. Ei bine, ce să zic, draga mea, sunt de acord cu tine. Mamei este greu, dar ea a vrut să te facă frumoasă, se străduiește să te iubească. Dă-i timp. Vei vedea, totul va fi bine. Crezi în mine? Fetița plângea în continuare, dar a dat din cap în semn că crede. Oxana a intrat, agățând bucățile de rochie. Cu ce vei merge acum? Nu mă duc nicăieri. Ea nu-mi este bunică. Grigorie a înțeles că trebuie să preia inițiativa. Ne schimbăm planurile. Acum mergem toți împreună la centrul comercial și cumpărăm o rochie nouă pentru Lera, apoi vom merge la sala de joacă, iar apoi la o înghețată. Apoi supă cu pisica. A adăugat fetița și a râs. Așa spunea bunica. Oxana a fugit în camera copiilor, plângând acolo în hohote, iar din lacrimi ieșea toată durerea, amărăciunea pierderii, conștientizarea faptului că poate pierde și acest copil, dacă nu încetează să o compare cu fiica ei. Ea a privit în jurul camerei, pe pereții căreia erau atârnate fotografii mari colorate cu Veronica, desenele ei de la concurs, pe umerașe rochiile fiicelor, pantofii frumoși. În toate acestea, ea intenționa să o îmbrace pe Lera, așadar, a luat fetița nu pentru că voia să o facă fericită. Voia să-și înece durerea cu ajutorul copilului. Și în fața Lerei voia să o vadă pe Veronica ei. În acel moment a intrat Grigorie. Iartă-mă, Grigorie, nu am reușit. M-am dovedit a fi o mamă proastă și, în plus, o mare egoistă. Știi, draga mea, un om înțelept a spus că cel mai bun medicament este dragostea și grija, iar cineva l-a întrebat din nou. Dar dacă nu ajută, știi ce a răspuns? Creșteți doza. Ascultă aceste cuvinte. Totul se va schimba imediat. Noi nu o vom uita niciodată pe Veronica. Este copilul nostru. Această durere va fi cu noi până la sfârșitul zilelor. Dar înțelege, aceasta este durerea noastră. Iar tu ai vrut să o pui pe umerii unei fetițe mici. Astăzi nu sunt de partea ta. Am primit o lecție bună astăzi. Grigorie. Dacă m-ar fi ascultat, probabil că ar fi fost cea mai nefericită fetiță din lume. Știi, eu o numesc mental Nicoca. Și am realizat că pot pierde și acest copil. Da, ea m-a rugat să o duc înapoi la orfelinat. Îți dai seama, a considerat că acolo îi va fi mai bine. Acum putem fie să schimbăm totul, fie să îndeplinim cererea ei. Nu, în niciun caz. Dar ce să fac acum? Cred că ar trebui să-i cer iertare. Iertare? Pentru ce? Pentru că a stricat toate rochiile. Nu, pentru că ai încercat să o îmbraci în rochie. Ai vrut să o vezi pe fiica ta, care nu mai este și nu va mai fi niciodată. Iar această fetiță este vie și are nevoie de dragoste și căldură, grijă. Tu ai spus-o singură. A suferit. Ridicându-se brusc, Oxana a ieșit din cameră. Grigorie a alergat după ea, pentru a nu lăsa totul să se strice complet. Copilul era în bucătărie. Lera bea ceai. Văzând-o pe Oxana, s-a apropiat de Grigorie și s-a ascuns în spatele lui. Nu te ascunde după tata. Nu te voi răni. Fetița, pentru orice eventualitate, i-a luat mâna. Oxana s-a așezat în fața fetiței și i-a luat cealaltă mână. Iubesc foarte mult pe fiica mea, Veronica. A murit atât de repede, încât nu am reușit să înțeleg nimic. Dar acum ai apărut tu. Ne-am dorit exact o astfel de fetiță. Frumoasă, deșteaptă, independentă,
Curajoasă. Vezi, nici măcar nu ți-a fost frică să te opui voinței mele. Nu ai vrut să te îmbraci în rochii străine. Asta este o lecție bună pentru mine. Dacă mă ierți acum, voi încerca să repar totul. Ce crezi? Vom reuși. Fetița s-a uitat la Grigorie. El a zâmbit și a făcut cu ochiul. Te iert. Mama. Nu mai trebuie să mă îmbraci în rochii străine. Bine? Ne-am înțeles. Desigur, dificultățile nu s-au terminat aici, dar a fost învățată o lecție bună. Chiar și într-un astfel de omuleț mic trebuie să vezi o persoană. Lera a ajuns pentru prima dată într-un astfel de centru comercial imens. Aici erau multe magazine cu jucării și rochii frumoase. Pretutindeni străluceau lumini. Ca de anul nou, la toată această splendoare, copilul se uita cu ochii mari deschiși. Părinții nou-veniți au fost surprinși că ea nu s-a aruncat spre rafturile cu jucării și nu a început să apuce totul. A cerut să-i cumpere o pisicuță moale de culoare roșie. Mai aveam o pisicuță așa, dar apoi bunica, când a murit, a dispărut undeva. Ea a strâns la piept jucăria frumoasă. Dintre rochii a ales 2, și asta după ce Oxana a insistat. I-a plăcut una, albastră cu buline, pe cealaltă nu a vrut-o. Vânzătoarea i-a arătat o rochie roz luxoasă, dar Lera a refuzat-o imediat. Era prea asemănătoare cu rochia Veronicai, așa că a ales una foarte simplă și, ca o adultă, a spus, nu mai vreau. Liftul panoramic, o plimbare cu care poate deveni o distracție în sine pentru copil, a adus-o pe Lera într-o uimire de neimaginat. 2 locuri de joacă, tobogane, o piscină cu bile, un trambolin, un mini-lac cu o sferă transparentă, o maimuță vie, desen cu nisip, bowling pentru copii, automate, un trenuleț care circula pe coridoare, o mașină de pompieri, o patinoar. Din toate acestea, capul ei se învârtea. Lera țipa și se bucura. Se comporta ca o fetiță mică în extaz. După 2 ore s-a obosit și a cerut să meargă acasă. Chiar și fără să prânzească, a adormit și a fost foarte mulțumită. Vara se încheia, iar de la 1 septembrie Oxana trebuia să înceapă munca. Iar fiica la grădiniță. S-a dovedit că a ajunge la grădinița dorită nu este atât de simplu. Boris a ajutat cu condiția ca Oxana să rămână cu copiii lui, până când el și Daria se vor odihni o săptămână. Ei bine, doar o săptămână. Oxana, ajută-ne. Părinții lui Boris vor ajuta. Ei bine, stai acasă încă o săptămână, iar apoi ne întoarcem și vei fi liberă. Fă ce vrei. Grigorie nu a fost încântat de această cerere, pentru că soția lui a fost așteptată de mult la muncă. Din nou va trebui să renegocieze cu șeful, să ceară să-i mai acorde o săptămână. Da, vara s-a terminat. Dar unde vă duceți? Mai bine luați bilete la sanatoriu, veți avea o vacanță confortabilă, îi convingea Oxana. Când vom avea 60 de ani, atunci vom merge la sanatoriile tale și la profilactoriile tale. Dar acum nu ne place să ne trezim, să ne culcăm și să mâncăm ce ni se dă. Nu, surioară, avem planuri mari pentru săptămână. Daria l-a sărutat pe Oxana pe obraz, iar mașina lor a ieșit din curte. Copiii surorii erau buni. Fiul Ilia avea aproape 4 ani, iar cea mai mică, Lizonca, avea 1 an. Mama lui Boris a luat băiatul, iar cu Lizai era greu. Lera a mers la grădiniță și în prima zi a venit acasă cu obrazul zgâriat până la sânge și genunchiul spart. Lera, ce s-a întâmplat? A răspuns Grigorie pentru fiica lui. Ea s-a bătut cu un băiat, i-a dat un pumn sub ochi și i-a smuls o șuviță de păr. Părinții lucrează în administrația districtuală și amenință că o vor da afară pe fiica noastră din grădiniță. Educatoarea a strigat și ea la ea. A spus că nu a mai văzut copii atât de neînvățați și răi. Dar aceasta este pe scurt ceea ce am auzit când am luat-o pe Lera. Dar tu nu ne spui nimic? A întrebat mama fără prea multă speranță. Oare mă veți crede? De ce întregi așa? Olga Ivanovna a spus că nu trebuie să credeți de Domovskaya, că sunt toți hoți. Te cred, a spus Oxana cu fermitate. Vovca m-a numit de Domovskaya și o fetiță fără rădăcini. L-am prins de păr. El s-a eliberat, iar eu l-am ajuns din urmă și l-am lovit. Bunica mi-a spus că nimeni nu mă va apăra și că trebuie să mă apăr singură. De ce m-a numit așa? Eu nu l-am jignit și nu l-am rănit. Mă crezi? Desigur, draga mea, te cred. Mâine tata va rămâne puțin cu Liza, iar eu te voi duce la grădiniță. Nu-ți face griji, acum cineva se va ocupa de tine.
Când Lera a intrat în camera ei, a observat imediat că în loc de fotografia Veronicai, erau fotografiile ei din centrul comercial. Cum sare pe trambulină, cum le face cu mâna mamei și tatălui de pe trenuleț, cum probează rochia. Fetița a rămas cu gura căscată. Ce frumos! Fotografii erau vii și colorate. Dimineața, Oxana, așa cum promisese, a mers să o conducă pe Oxana la grădiniță. Văzând fetița cu mama, educatoarea și-a pus mâinile în șolduri și voia doar să deschidă gura, dar mama Lerei nu i-a dat o astfel de plăcere. Lera, du-te să te joci, trebuie să vorbim. Cine ți-a dat dreptul să o numești pe fiica mea de Domovskaya? Nu am dreptate. A întrebat cu ironie Olga Ivanovna. Nu ai răspuns la întrebarea mea, deși știu deja că nu ai avut dreptul să o numești așa pe fiica mea. Te porți părtinitor față de copilul meu, iar ei sub îndrumarea ta atentă. Ea este jignită. Într-o săptămână, îți promit, în ziarul orașului nostru va fi un articol mare despre tine. Cum o vom numi? Inima, care nu este dată copiilor. De ce ai numit fiica mea hoată? A furat ceva de la tine? Sau ai văzut-o cum ia ceva de la cineva? Nu, nu ai văzut, dar judeci. Pur și simplu ai vrut să rănești copilul. Acum voi merge la directoare și voi lăsa o plângere împotriva ta. Olga Ivanovna stătea și, după un astfel de atac, nu putea scoate un cuvânt. Nu se aștepta că cineva va apăra această fetiță. După ce a gândit puțin, a decis să ia de partea ei părinții băiatului pe care Lera l-a rănit. Oxana, după discuția cu Olga Ivanovna, a spus 3 cuvinte. A sunat soțului ei și i-a povestit ce s-a întâmplat. Am sunat la avocatul meu, am întrebat dacă este legal să spun tuturor că fetița a fost adoptată. Ei bine, băieții mi-au răspuns că este o divulgare a secretului. Pentru asta pot fi trași la răspundere. Așa că, dacă vor amenința cu expulzarea din grădiniță, poți să le dai această informație. Oxana s-a așezat pe pervazul feronierului și a luat o sticlă cu apă. Ce, fetiță, te-ai certat cu Olga? La întrebarea neașteptată, ea a tresărit și s-a întors. În fața ei stătea o femeie slabă cu mopul, de vârstă pensionară. O privea cu compasiune. Da, m-a dezamăgit puțin Olga Ivanovna. Da, nu doar pe tine. Lucrează aici de 3 ani și în fiecare an se plânde ea. O nesimțită. Și ce? Nu are drepturi? Sau este un angajat atât de valoros încât nu pot găsi un înlocuitor? M-ai amuzat. Angajat valoros. Ruda ei, directoarea grădiniței. Și știi ce legături are? Lucrează aici de 20 de ani. Nu are rost. Certă-te, nu te certa, dar pe Olga nu o vei mișca din loc. De aceea este atât de îndrăzneață. Am văzut-o astăzi cum și-a pus mâinile în șolduri. Și ai luat fetița din orfelinat? Da, am luat-o. Văd că deja toată grădinița știe despre asta, inclusiv copiii. Da, stau aici, uite, vorbesc, iar copiii sunt aproape, aud totul, iar ei nu se ascund prea mult. Poți să nu mai mergi și să nu-ți strici nervii, oricum va rămâne aici. Ei bine, asta vom vedea. O voi face să se scuze. Oxana a intrat în biroul directoarei. În fața ei era o doamnă solidă cu o coafură înaltă și buze vopsite strident, arătând de 55 de ani, nu mai mult. O pieptene mare se afla pe masă, iar pe degetele scurte erau înșirate inele. Bună ziua, Maria Gavrilovna! Eu sunt mama Lerei Samoilova. Aș dori să discut cu dumneavoastră despre comportamentul neetic al angajatei dumneavoastră, Olga Ivanovna. Și în ce o vrei să o acuz? S-a plecat directoarea înainte. Că nu se ocupă de copii. Fiica mea a venit ieri cu obrazul zgâriat și genunchiul spart. Aceasta este o plângere amuzantă. Aș fi fost de acord cu tine. Copiii sunt într-adevăr activi, dar asta i-a făcut băiatul Vova, nu știu încă numele lui, dar voi afla cu siguranță. Și ai văzut acel copil cu vânătăi sub ochi și cu părul smuls? A făcut-o fiica ta. Așa că te întreb, unde era Olga Ivanovna în acel moment, când copiii se băteau atât de rău? Ea îi despărțea. Știi că fiica ta nu putea fi desprinsă de acel băiat nefericit? O fiară, nu un copil. Și nu ți-a venit în minte să întrebi copilul de ce s-a aruncat asupra lui? Nu am avut o astfel de dorință. Ce păcat! Dar îți voi spune,
Băiatul m-a numit Dedomovskaya și o fetiță fără rădăcini. Nu cred că un copil ar fi putut inventa astfel de cuvinte atât de jignitoare. Le-a auzit de la educatoare, Olga Ivanovna, care nu avea timp să se ocupe de copii. În acel moment, ea povestea informații pe care le-a primit de la tine. Observ că este informație secretă despre adopție. Nici tu, nici ea nu ați avut dreptul să divulgați așa ceva, mai ales copiilor. Așa că am tot dreptul să te dau în judecată, ceea ce voi face. În ziar va fi scris un articol despre educatoarea nepricepută, care, crede-mă, se ține doar de ruda ei, adică de tine. Ieri am făcut poze cu vânătăile pe care mi le-a făcut Vovaci. Oxana simțea că o ia cu viteză mare, dar nu se putea opri. Voi indica în plângere că ești vinovată și, crede-mă, voi obține ceea ce vreau. Oxana s-a întors brusc și a plecat. Așteaptă, Oxana Alexievna. Accept nemulțumirea ta în legătură cu divulgarea secretului adopției. Olga, într-adevăr, nu ar fi trebuit să vorbească despre asta. Dar de ce ai vrut să vorbești despre asta? Ea acum o numește pe copil hoată. Ce drept are să facă asta? Așteaptă, te rog. Acum o chem pe Olga. După 5 minute, a intrat educatoarea speriată. De ce ai spus tuturor despre Lera? Ți-am spus asta nu pentru a o numi așa, ci pentru a găsi o abordare specială pentru ea. Este un copil cu un destin greu. Și tu ce? Da, am spus doar Verei. Iar Vera este a Taniei, iar ea este a Svelanei. Și acum toată grădinița știe, chiar și copiii. Vorbești fără să te gândești. Uite, Oxana Alexievna vrea să ne dea în judecată pentru divulgarea secretului adopției. Ce vom face? Ei bine, eu nu știu. Ești șefa, tu decizi. Așa deci. Ei bine, bine. Scrie-ți demisia. M-am săturat să-ți acopăr fundul. Nu mai probleme am. Anul trecut, nesimțirea ta m-a costat scump. Du-te din nou pe piață, vinde haine, acolo poți vorbi cât vrei. Despre mama ta voi explica totul eu. Așa că ea nu are educație. Minunat! S-a mirat Oxana. Ea studiază la distanță la școala pedagogică. Olga stătea speriată, neavând așteptări de la un astfel de întorsătură din partea mătușii. Asta este pentru tot ce a făcut mama pentru voi. Așa că, hai să nu ne certăm în fața oamenilor. Cereți iertare, altfel vei avea probleme. Și scrieți demisia. Oxana nu a mai văzut niciodată o astfel de furie în ochii ei. Dar Olga a reușit să înghită mândria și a murmurat, îmi pare rău, nu am făcut-o din răutate. Oxana a ieșit din birou și, în timp ce mergea pe coridor, a auzit cum rudele se certau. Acasă, cu Lera, a avut o discuție serioasă. Oxana nu se aștepta să poată vorbi cu fiica ei sever, dar fără furie. Poate pentru că era vremea să-i arate că există limite ale permisibilului, pe care oamenii bine crescuți nu le pot încălca. Și dacă le încalcă, atunci este o necesitate extremă. A smulge părul unui băiat nu era necesar. Ridicându-și puțin vocea, Oxana a spus că a se bate este ultimul lucru. El a jignit-o. Vezi, chiar și cuvintele pot face rău. Numai că după ele rămâne o durere sufletească. A pus mâna pe inimă. Iar asta este foarte înfricoșător. Mai înfricoșător decât o vânătăi. Înțelegi, draga mea, după cuvinte aspre sau jignitoare, o persoană poate decide chiar să plece din viață. Dar există și alte cuvinte, cu ajutorul cărora poți inspira o persoană, să-i dai speranță sau să-i mulțumești. Cuvântul poate fi un medicament, un doctor pentru cel care se simte rău. Fetița a ascultat cu atenție mama. Se gândea că nici mama, nici bunica nu au vorbit vreodată cu ea așa. Mama o ținea minte slab, iar bunica o aducea adesea în minte. Acolo lucra mult, mai ales vara, în grădină. Mă asculți? A întrebat Oxana, văzând că fiica ei este undeva departe. Era încă cu gândul la casa bunicii, admirând frumusețea naturii de la țară. Da, te ascult. Iar după cuvintele calde și bâlâânde, spuse unei persoane, oamenii se schimbă, au dorința de a face multe fapte bune, așa că uneori cuvintele pot lovi mai tare și mai rău decât pumnii. Îmi trebuia să-l numesc și pe el. Nu-i așa? Bravo! Ai înțeles tot corect. Iar el a găsit cel mai dureros punct al tău și a lovit acolo. Lera nu putea să recunoască nimănui că este frică să se bată. Foarte frică.
Dar bunica nu i-a explicat cum se poate apăra în alt mod. Iar mama spune acum că, se pare, se poate apăra și cu cuvintele, și acestea aduc durere. Ce ciudați sunt toți, atât de neînțeleși. M-am gândit la mine ca la o fetiță și mă uitam la mama. Ce să fac acum, mamă? Trebuie să vă cereți iertare unul de la altul. Vei simți cum și ție-ți va fi mai ușor. Și va fi dorința de a merge la grădiniță. Dar de unde știi că eu nu vreau? Văd, citesc totul în ochii tăi. Și mă uit uneori la frunte. Acolo este scris ceva interesant. Știu că ești o fetiță bună și că totul îți va ieși bine. Dar voi și tata nu mi-ați iubit mai puțin pentru că sunt așa? Ce așa? Mă bat. Ea a îmbrățișat-o pe Oxana de gât și i-a spus încet la ureche. Și mi-am stricat rochia. Asta e și rău, nu? Da, nu a fost foarte bine. Te-am rugat să-mi cer iertare pentru că am vrut să te îmbrac în rochia fiicei mele. Oxana i-a amintit special Lerei de cererea de iertare, sperând că aceasta va înțelege să facă la fel. Fetița a tăcut. Apoi s-a uitat în ochii mamei. Privirea ei era complet adultă și a spus pe scurt, iartă-mă. Oxana a îmbrățișat-o pe fiica ei și a fost fericită că aceasta a înțeles-o corect. Cât de puțin din copilărie mai avea acest copil. Natura nu a fost foarte înțeleaptă cu ea, scurtând cea mai lipsită de griji perioadă, copilăria. Ajungând în orfelinat, a crescut imediat. Discuția cu fiica a liniștit-o pe Oxana. Gândurile păreau că s-au așezat la locul lor. Dar, se pare, fiica a realizat totul. Oxana știa că Lera nu este prima pe care Olga Ivanovna a testat gradul de impunitate, dar își dorea foarte mult să fie ultima. Grigorie a venit de la muncă cu pungi pline de produse. Văzând că soția o leagănă pe Liza în brațe, el a dus totul în bucătărie. Lera se învârtea în jur și nu refuza să-l ajute pe tatăl ei la pregătirea cinei. Avocații noștri mi-au sugerat totuși să scriu o plângere la poliție. Să verifice totul acolo. Altfel, au făcut din grădiniță o moșie. Fac ce vor. Voi scrie eu mâine la muncă. Băieții mă vor sfătui cum să fac. Ar fi bine să ne întâlnim și cu părinții băiatului, să discutăm și cumva să stingem conflictul. Bine, atunci o să-i cer tatălui să stea cu Liza și o să o duc pe fiică la grădiniță. Intrând pe teritoriul grădiniței, a căutat-o cu privirea pe Olga Ivanovna, dar nu a găsit-o. A început să se uite în jur, a văzut copii cunoscuți din grupul Lizei, dar cu ei era o altă educatoare. Tatiana Dmitrievna, o femeie de aproximativ 45 de ani, foarte simpatică, bună. Copiii o înconjurau, fiecare voia să-i ia mâna. Ea râdea, iar copiii râdeau împreună cu ea. Bună ziua! Sunteți noua educatoare? Acum da. Olga Ivanovna a demisionat, iar acum eu lucrez singură în acest grup. Hai, Lera, în curând va fi micul dejun. Spuneți, dar pe vova, nu știu numele lui de familie, nu l-au adus încă? Încă nu. Alexei. Asta nu-i spunea nimic Oxanei, ceea ce a surprins-o pe Tatiana Dmitrievna. Părinții lui lucrează la administrația raională. Iată, mama lui a venit cu mașina. Un băiat a intrat pe poartă și s-a îndreptat imediat spre grup. De la distanță se vedea vânătăile albastre de pe fața lui. Oxana s-a înfiorat. I-a fost frică pentru fiica ei. Nu-mi spuneți numele și patronimul mamei. Iulia Anatolevna. Mulțumesc. Bună dimineața, Iulia Anatolevna. La ea se uitau oți mari. Căprui. Trebuie să vorbesc cu dumneavoastră. Eu sunt mama Lerei Samoilova. Oxana, noi ne-am bătut? Și-a izbucnit într-un râs atât de vesel, încât toți copiii s-au întors și au început să o observe cu curiozitate pe mătușa veselă. Iulica Mihailova? Eu sunt Alexei de mult, iar tu, Constantinova, nu te-ai schimbat. Ești slabă, arăți minunat. Ei bine, eu sunt de mult singură, Lenca, iar în al doilea rând, de ce să-mi fie invidie? Prima frumusețe a institutului, deșteaptă, elevă de nota 10. Eu niciodată nu am fost la nivelul tău. Iul, hai să chemăm copiii, să ceară iertare unul de la altul. Eu am lucrat cu fiica mea. A fost o discuție serioasă. Noi am discutat și cu fiul. A spus că a înțeles totul. Vova, vino aici. Tatiana Dmitrievna,
Noi îi vom aduce puțin mai târziu. Bine, copiii, toți la micul dejun. Lera, vino aici. Copiii stăteau unul împotriva celuilalt, cu capetele plecate. Totuși, Lera avea o fire de luptătoare. Ea a început prima. Dacă nu mă mai numești așa, nu te voi atinge. Iartă-mă. Și tu mă iartă. Eu am început primul. Ei bine, și minunat. Haideți să fiți prieteni și să vă ajutați unul pe altul. Bine? A spus vesel Iulia, iar copiii, luându-se de mâini, au alergat în grup. Nu o să crezi, Iul, mi-a căzut o piatră de pe suflet. Sunt atât de fericită că Vovca a fost fiul tău. Iar eu sunt fericită că fiica ta i-a dat o vânătaie, altfel nu ne-am fi întâlnit. Femeile s-au îmbrățișat și au început să se învârtă. Toată această idilă a fost văzută din fereastra biroului ei de Maria Gavrilovna. Iar această nebună Olga voia să caute protecție la Alexei, iar ele s-au dovedit a fi prietene. Am făcut bine că am dat-o afară. Nu se știe cum se va termina totul. S-a gândit directoarea și a plecat să ia micul dejun. Oxana s-a trezit și a descoperit că lângă ea era doar patul strâns. Grigorie nu era. Privind la ceas, a realizat că a dormit astăzi o perioadă indecent de lungă. Trecând cu grijă prin apartament, a descoperit-o pe Liza dormind liniștită în pătuț. Lângă ea era o sticlă goală. Fiica cea mare și soțul nu mai erau. I-a mulțumit mental soțului pentru grijă și a mers la duș. Mâine este deja joi, iar curând Daria va fi acasă, iar viața ei va intra din nou în ritmul obișnuit. Aproape de prânz a sunat mama lui Boris, anunțând că mâine o va aduce pe Ilia, ei pleacă la țară, iar acolo nu va avea timp să se ocupe de copil. Da, bine, aduceți-le. Oricum, toată săptămâna voi fi acasă cu copiii. Așa că voi rezista acestei turme timp de 3-4 zile. Iliușa era un copil răsfățat. Putea să bată din picior, să ceară să-i se ofere imediat ceea ce dorea. Dacă asta nu ajuta, putea să se întindă pe podea și să facă un concert atât de mare, încât în acel moment ai fi vrut să-i dai totul, și chiar mai mult. Așa că Oxana se pregătea să-l primească pe acest mic monstru. Bunico, unde mergem? Întreba copilul pe tot parcursul drumului. La mama. La mama. La mama. Ca să scape de nepot, răspundea Vera Stepanovna. La sosire, fratele și Aliza se odihniseră deja și s-au bucurat foarte mult de el. Iliușa se uita la Oxana și s-a întors spre bunică. Mama? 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 Ei bine, eu plec. Copilul chiar nu putea să-i deosebească pe surori, unde să-i fie, dacă adulții nu reușeau. Iar Daria profita fără rușine de asta, punându-i în locul ei pe soră. Oxana iubea copiii Daria, îi trata pe nepoți cu multă dragoste. Copiii nici măcar nu observau că nu era mama. Iată că și de data aceasta, Ilia s-a uitat atent la ea și a crezut. A lăsat-o pe bunică în pace și a fugit să se joace. Boris își dorea foarte mult un fiu, iar când Daria a recunoscut că este însărcinată, el a început să se comporte cu ea ca și cum ar fi fost o vază de cristal. I-a interzis să călătorească cu transportul public, ca nimeni să nu o atingă măcar cu un deget. De fiecare dată a așteptat cu răbdare să se machieze, să-și pună ruj pe buze, să-și pudreze nasul și o ducea la muncă. Dacă nu reușea să o întâlnească, chema un taxi care o ducea acasă. El se informa despre cum ar trebui să decurgă sarcina, iar apoi se interesa de Daria și, dacă asta nu coincide cu informațiile de pe internet, o ducea la policlinică. Mergea cu ea la toate ecografiile și nu se gândea să plece din cabinet. Vreau să văd copilul, și deja adresându-se medicului, spunea, începeți. El a obosit-o atât de mult pe soție, încât aceasta s-a revoltat împotriva acestei violențe și supravegherii, spunând că dacă nu se va opri, va face avort. Îți voi face, o amenința el pe soție. Voi merge și să nasc cu tine. Te voi susține. Ea râdea, îi plăcea oricum grija lui. Nu s-a gândit niciodată că soțul ei va înnebuni din cauza viitorului patern. Hei, obstetrician! Alo! Nu vreau să mă vezi în acest fel, aproape pe dos. Vreau să rămân pentru tine misterioasă. Înțelegi? Niciun naștere. A ieșit cum a vrut Daria. Boris era la muncă atunci când ea a realizat că începe. A sunat singură la ambulanță. Geanta era pregătită și a plecat. A născut repede și abia după aceea l-a sunat pe soț. Boris, te felicit.
Ai devenit tată. Ce? Unde ești? Vin, nu trebuie să vii nicăieri. Sunt la maternitate. Mâine vino. Sunt obosită și vreau să dorm. Te iubesc. Daria. Mulțumesc. Dragă. Așa a apărut Ilia, un băiețel robust și favorit al tatălui. Seara, Lera a venit de la grădiniță și povestea cu entuziasm cât de minunat este băiatul Vova, care o răsfățase cu o ciocolată și o apăra de ceilalți băieți. Oxana se bucura că fiica ei a găsit pace în relațiile cu copiii. Sâmbătă a sunat Daria. Salut! Cum sunt micii mei răufăcători? Totul este bine. Copiii sunt sănătoși, hrăniți. Și acum avem ora de liniște. Când veniți? Dragă, îmi imaginez cât de obosită ești acolo. Cu 3 copii. I-ai hrănit pe toți. Ai curățat. Îți voi fi datoare. Voi veni. Cere ce vrei. Mâine vom fi acolo. Copiii, desigur, nu simțeau lipsa mamei, dar Iliușa întreba despre tată. El va veni curând. Nu te întrista. Trebuie să plece pentru muncă. Și copilul uita repede de tată, fugind să se joace. După ora de liniște, Grigorie a plecat să distreze copiii cu mașinuțele. Lera a devenit o șoferiță adevărată, iar Grigorie s-a așezat cu Iliușa. Era greu să se descurce singur. Între timp, Oxana a reușit să pregătească cina, iar când toți s-au întors mulțumiți și flămânzi, masa era pusă. Cum a fost la muncă? A întrebat soția, când copiii au alergat să se joace. Te așteaptă luni. Cineva pleacă în concediu. Acolo sunt necesare mâinile și mintea ta. Da, și eu deja mi-e dor. Viața mă absoarbe. Nici măcar nu am timp să merg la coafor. Mâine copiii vor fi luați, iar eu mă voi ocupa de mine. Am scris o plângere la poliție să decidă ce să facă. Băieții m-au sfătuit cum să fac totul. Așa că așteptăm rezultatele. Da, cumva m-am și liniștit. Dacă nu era insistența ta, nu aș mai fi scris nimic. Ah, ești o suflet bun. Nu trebuie să ierți așa ceva. Să știe pentru viitor. Soția nu a vrut să se certe. Dimineața de duminică a fost ploioasă și agitată. Liza plângea de dimineață. Iliușa era cumva necontrolabil. Nimeni nu putea să-l liniștească și să-l distragă. Dacă nu mă asculți, îi voi spune totul tatălui. Oxana nu mai știa ce să facă. Dar apoi l-a luat în brațe și a simțit că băiatul are febră. Grig, Iliușa s-a îmbolnăvit. Dă-mi termometrul. 39,5. Foarte mare. Poate că și Liza are. Fetița avea o febră ușoară. Ce zi ciudată, plângea Oxana. Medicamentele nu l-au ajutat pe Iliușa. Febra a persistat. Au chemat ambulanța. De data aceasta, ea a fost într-adevăr rapidă. După ce a ascultat cu atenție copilul și l-a examinat, medicul a spus că este complet sănătos. Doctor, dar o febră atât de mare, asta înseamnă ceva? Nu te îngrijora, mămico, așa se întâmplă la copii. Nu te stresa. Băiatului i s-a făcut o injecție și au plecat. Doamne, cât aș vrea ca părinții să vină, o să nebunesc de grijă. Grigorie mergea cu Iliușa, iar Oxana cu Liza, așa copiii au adormit în brațe. A venit seara. Părinții trebuiau să sosească în orice moment. Nu doar copiii așteptau, ci și adulții. În timp ce Oxana era ocupată cu copiii, hrănindu-i, spălându-i, citindu-le, cântându-le de seară. Nu era timp să te gândești la rău, dar imediat ce s-a stins lumina și ușa în camera copiilor s-a închis, au început să se gândească ce să facă. Inima ei bătea atât de tare încât era imposibil să respire. Părinții sunau neîncetat, iar Oxana nu le putea spune nimic nou. Pur și simplu măsura apartamentul în pași și se ținea de gât. Telefoanele lui Daria și Boris nu răspundeau. Ce să fac? Grigorie. Ei bine, hai să mai așteptăm. Vremea e rea. Plouă. Boris este un șofer prudent. Știi, poate de aceea întârzie atât de mult. Dar deja e miezul nopții. Ei trebuiau să ajungă încă de la 6 seara. Grigorie nu credea nici el ce îi spunea Oxanei. Rațional, înțelegea că nu pot tăcea ambele telefoane atât de mult. Interiorul său era pregătit pentru cel mai rău, dar nu putea să-i spună asta soției. Trebuia să mențină calmul în casă.
Avea în brațe 3 copii. A cădea în panică era un lux nepermis. La 2 noaptea, telefonul Oxanei a sunat. Pe ecran era fotografia lui Daria. Doamne, mi-ai auzit rugăciunile. Grig, Daria sună. Ei bine, ți-am spus că totul va fi bine. Daria, unde ești? Noi nu mai știm ce să credem. Ce se întâmplă la voi? A auzit în receptor o voce de bărbat. Cu dumneavoastră vorbește locotenentul major Igor Dmitrievici. Daria Alexeevna, cine este ea pentru dumneavoastră? Ea este sora mea, de sânge. Ce s-a întâmplat? Unde este? Ea a murit împreună cu bărbatul care conducea. Au fost observați prea târziu. Era întuneric. Mașina a fost găsită răsturnată în șanț. Drumul era alunecos. Pe acest tronson ploua puternic. După aceste cuvinte, Oxana a căzut pur și simplu pe podea. Grigorie nu a reușit nici măcar să o prindă. A așezat-o în fotoliu. I-a șters fața cu apă rece. Și-a amintit de amoniac. Soția a început să se agite și a deschis ochii complet nebuni. Grigorie, este adevărat ce am auzit? Daria și Boris au murit. Nu au putut fi salvați. Mașina a fost găsită în șanț. Grigorie, de ce m-au sunat pe mine și nu pe părinți? Probabil s-a uitat la cine a sunat ultima dată. Erai tu. Cum să mai trăiesc? Dar ce se va întâmpla cu părinții? Ea abia a scăpat de un infarct. Nu va supraviețui la o lovitură atât de mare. Oxana plângea. Grigorie nu o liniștea. Se spera că prin lacrimi va ieși stresul, frica, tensiunea. A găsit telefonul pe care soția l-a scăpat și a sunat la telefonul Daria. A răspuns, probabil, același locotenent major. Cu dumneavoastră vorbește Grigorie Samoilenko, ruda celor decedați. Nu știu de ce sun. Vreau să aud, probabil, că este o greșeală și că toți sunt în viață. Au 2 copii mici. Locotenentul major a tușit. Îmi pare foarte rău. Amândoi sunt morți. Acum se taie mașina pentru a scoate trupurile. Mâine veniți la morgă pentru identificarea cadavrelor. Te voi aștepta acolo exact la 10. Vom vorbi. Dis de dimineață, încă nu erau nici 7 ore, a sunat Alexei Ivanovic. Grigorie, te rugăm, liniștește-ne. Ce se întâmplă cu Daria și Boris? Alexei Ivanovic, dragă, aș putea să trag de timp și să aleg cuvintele, dar oricum nu vor ajuta. Iartă-mă pentru veștile proaste. Daria și Boris au murit. La celălalt capăt a fost o tăcere moartă. Tatăl nu putea să spună niciun cuvânt, nici să se miște din loc. A tremurat când soția i-a pus mâna pe umăr. Sunt copiii. Și, luând receptorul, a spus: Daria, de data aceasta ai meritat. Dar când a auzit vocea lui Grigorie, a înțeles totul. Ludmila Nicolaevna, i-am spus tot lui Alexei Ivanovic. A dat receptorul soțului și, ținându-se de cap, a mers și s-a întins. Soțul s-a apropiat de ea, s-a așezat pe marginea patului, a luat-o de mână. Deodată a văzut că fața ei era distorsionată de un zâmbet strâmb. Încerca să spună ceva, dar cuvintele ieșeau neclare. Un accident vascular cerebral i-a trecut prin minte lui Alexei Ivanovic. Ambulanța a sosit, iar Ludmila Nicolaevna a fost dusă la spital. Totul va fi bine, a spus medicul tânăr. Ești un erou. Nu te-ai panicat și ne-ai chemat imediat. Trebuie să merg cu ea. Nu cred că este o idee bună. Și tu arăți rău. Îți voi face o injecție calmantă. După asta vei dormi. Pentru tine, acum este cel mai bine. Închizând ușa după medic, tatăl s-a întins și a căzut imediat într-un somn greu. La 5 dimineața, ploaia a început să bată la fereastră. Oxana abia reușise să adormă. Oboseala și-a spus cuvântul, iar ea a căzut fără putere. Iar ploaia tot cădea și cădea cu lacrimile sale pe fereastră, ca și cum ar fi știut motivele tristeții celor care băteau atât de nepoliticos. Oxana s-a trezit de acest zgomot, stătea și privea cum plouă, amintindu-i de ceea ce s-a întâmplat. Deodată și-a amintit cum ea și Daria au alergat udă de la școală în clasa 1. Atunci surorile se bucurau de ploaia caldă, iar astăzi ea plânge împreună cu ea. Grigorie a sunat la muncă și a cerut liber, explicând motivul. Lera a fost decisă să nu fie trezită. Iliușa făcea ceva zgomote,
iar micuța Liza zâmbea în somn. Oxana se uita la grădinița ei și se gândea cum vor trăi. Cum să le spună copiilor că acum nu mai au tată și mamă? Înțelegea că nu va putea să discute cu ei despre acest subiect. Și nici nu vor înțelege totul acum. Sunt prea mici. Copiii s-au trezit abia pe la 8 dimineața. Norii grei și întunecați pluteau pe cer. Atâta timp cât copiii sunt mici, putem trăi în acest apartament, dar apoi va trebui să ne mutăm în casa surorii. Acolo este mai mult loc și copiilor le va fi mai liber. Grigorie mergea la întâlnirea cu locotenentul major. De ce te cheamă? A întrebat Oxana. Soțul nu voia să vorbească despre morgă. Chiar și menționarea acestei instituții îi provoca tristețe și groază. Nu știu, dragă, dar îți voi povesti totul. Daria și Boris au fost identificați imediat. A fost întocmit un proces verbal și el s-a grăbit să iasă la aer. Întotdeauna s-a mirat de angajații morgii care beau liniștiți ceai lângă picioarele care ieșeau cu etichete pe degete. Dar viața te obișnuiește cu toate. Aici lucrează oameni. Își fac treaba. Pentru unii este cea mai obișnuită, pentru alții diferită. Când se pot ridica trupurile? Cred că mâine, nu mai devreme. Grigorie a intrat să cumpere plăcinte calde pentru copii și s-a întors acasă. În casă era o tăcere moartă. Copiii parcă simțeau ceva și se străduiau să nu facă zgomot. Iliușa și Lera stăteau unul lângă altul și ascultau o poveste. Liza dormea în brațele Oxanei. Femeia părea obosită în aceste 2 zile, iar lui Grigorie i s-a părut chiar că a îmbătrânit. Câte s-au abătut asupra ei și câte forțe și sănătate îi vor mai trebui pentru a-și crește copiii. I se părea că Lera înțelegea totul, se uita cu o neliniște și frică la părinți. De ce te uiți așa, ca un animal speriat? A întrebat-o tatăl. Ea a început să plângă încet. Nu mă veți da înapoi în orfelinat? Mamei este greu cu 3 copii. Ei bine, ce spui? Cine ar da așa copii dragi și frumoși? Eu personal nu voi da, iar mama cred că va fi împotrivă. Vorbești serios, nu-i așa? Fetița se uita cu o privire atât de adultă. Te iubim. Și eu vă iubesc, tata. Ea l-a îmbrățișat de gât. Ei bine, ce să faci, fetiță, nu te îngrijora. Totul va fi bine. Oxana stătea în bucătărie, sprijinindu-se cu fruntea de sticla plăcut rece. Nu se mai întreba întrebări la care nu putea răspunde. De ce? De ce? De ce a fost viața atât de crudă cu sora ei? De ce s-a întâmplat tocmai cu ea? Răspunsurile cu greu erau la cineva. Pur și simplu, acum trebuia să se obișnuiască cu gândul că va trăi cu o aripă, cealaltă i-a fost tăiată. Ludmila Nicolaevna era în continuare în spital, dar se simțea mult mai bine datorită soțului ei, care nu s-a panicat, ci a chemat imediat ajutor. Înmormântarea cuplului tânăr și frumos s-a transformat într-o demonstrație. Toată strada era plină de mașini. Nu era loc de parcare. Oxana primea condoleanțe de la toată lumea. Decedații erau bine cunoscuți în oraș. Ea însăși nu se putea liniști. Lacrimile curgeau, în tăcere, pur și simplu curgeau. O mulțime de flori vii, coroane. Cineva se apropia, spunea ceva, dar în capul ei era un singur gând. Acum este singură. I s-a smuls cea mai dragă persoană. Vorbe automat despre ce să facă, unde să ia, unde să pomenească. I se oferea ajutor, o îmbrățișau, îi compătimeau. Se uita la fața cunoscută a surorii și nu o recunoștea. A trecut 1 an. Ilia a fost înscris la aceeași grădiniță unde mergea Lera, copiii și surorile Oxana și soțul au adoptat. Acum erau considerați părinți cu mulți copii. Lera mergea în continuare la grădiniță, doar că acum era o altă directoare. Maria Gavrilovna a fost trimisă la pensie. La verificare, în plus, au ieșit la iveală manevre cu banii sponsorilor, scandalul nu a fost amplificat, li s-a propus să plece de bunăvoie. Pentru copii, aceste schimbări erau invizibile, mai ales pentru Lera de atunci, în grup a fost totul liniștit. Împreună cu ceilalți copii, fetița se juca, se ocupa, mergea cu plăcere la grădiniță. Citea bine, număra și rezolva probleme simple. Părinții credeau că nu vor fi probleme la școală. Mai mult îi îngrijora pe Ilia, uneori era pur și simplu necontrolabil. Cumva, înainte de anul nou, a cerut să-i cumpere un laptop.
Grigorie a spus că este scump și că este prea devreme. Spectacolul cu căzătura pe podea și țipetele isterice Oxana și soțul au suportat cu stoicism. A durat aproximativ 40 de minute. Când copilul a văzut că în cameră nu era nimeni, ușa era închisă și concertul lui nu era dorit, a înțeles că a pierdut. Ieșind din cameră, s-a apropiat de Oxana. Mama, mă doare capul. Era într-adevăr tot roșu și transpirat. Foarte tare. Foarte. Mă mai și rău. Așa va fi mereu, de îndată ce te vei arunca pe podea și vei țipa. Organismul tău nu suportă astfel de isterii. Așa că, dacă vrei să fii sănătos, încetează să ne sperii și fii un băiat bun. Noi, cu tata, te iubim foarte mult. Material, le era greu. Din această cauză, Oxana nu a putut să renunțe complet la muncă, iar conducerea a fost de acord să-i permită să lucreze de la distanță. Nici lor nu le plăcea să piardă un profesionist bun. Încheind anul bisect, sperau că nenorocirile îi vor ocoli de acum înainte. Familia lor a trecut prin pierderi mari în acest an, care se îndreaptă spre istorie. Când Lera a început clasa 1, familia a decis să se mute în casa surorii. Pentru Lera și Ilia au fost amenajate camere separate. Liza era încă în dormitorul părinților. Lera învăța bine, dar trebuia să-și câștige locul sub soare. A învățat lecția mamei că și cuvintele pot răni. Și a încercat să nu folosească pumnii, ci să negocieze. Uneori, asta ajuta, iar când nu, putea să se apere singură. Desigur, părinții veneau la școală, desigur, se purtau discuții, dar toți profesorii spuneau că fetița este minunată, deșteaptă. Deci nu putea să se abțină de la plăcerea de a da o palmă unui băiat. Trebuie să o educăm ca pe o fetiță, nu ca pe un băiat, își încheia profesoara discursul emoționant. Bine, vom încerca să o educăm ca pe o fetiță. Oxana se străduia să nu râdă. Dar dacă Lera era certată pentru apărarea adevărului, Ilia era certat pentru învățătură și comportamentul său groaznic la ore. Nu voia să facă nimic. În mintea lui existau doar relații comerciale. La școală, tot timpul schimba și vindea lucruri. Ieri, fiul dumneavoastră, povestea profesoara cu nemulțumire, a cerut unei fetițe bani pentru un pix pe care ea i l-a cerut în timpul orei. Aceasta este pur și simplu o neobrăzare din partea lui. Cum îți educi fiul? El încearcă să negocieze și cu voi. Eu îți dau. Tu îmi dai? Grigorie se simțea rușinat ascultând profesorul. Acasă a avut o discuție serioasă. Ilia, ce se întâmplă? Mi-e rușine să mai merg la școală. Ei bine, tată, atunci nu mai merge acolo. Această profesoară e bătrână. Nu înțelege nimic. Acum totul se vinde și se cumpără. Dar cum poți vinde ceva ce nu ai cumpărat tu? Totul îți aparține prin donație de la noi, părinții tăi. Tu nu ai creat nimic cu mâinile tale. Cu ce ai putea să faci comerț? Nu ai câștigat niciun ban pentru a cumpăra acel pix. Acum ai altă muncă. Trebuie să înveți, să dobândești cunoștințe, iar tu ceri bani de la o fetiță, profitând de situația ei disperată. Ești bărbat. Bărbații nu se comportă așa. Aș înțelege dacă ai fi făcut ceva cu mâinile tale și ai fi propus băieților să cumpere. Ai muncit, ai pierdut timp, ai arătat imaginație. Aici ar fi fost logic. La ferma noastră, de 8 martie se organizează târguri, iar copiii își vând lucrările, desenele. Te rog, participă. Ai întotdeauna bani de buzunar. Atunci de ce să mai iei acești bănuți de la fetițe? Fiule, nu mă dezamăgi. Ce bani îmi dai? Atât. Pentru o plăcintă. E pur și simplu amuzant. Ilia, eu și mama încercăm să vă îmbrăcăm bine, să vă hrănim, să cumpărăm jucării bune. Nu ne putem permite lucruri în plus, dar tu ai tot ce-ți trebuie. Cu ce ești nemulțumit? Poate că îmi poți da mai mulți bani în fiecare zi, dar dacă mă poți convinge că sunt cu adevărat necesari pentru viața ta, atunci te vom ajuta. Dar iar trebuie să dovedesc, și așa, pur și simplu, fiului meu, că e greu să-i dau bani. Eu și mama îi câștigăm. Mama te pune la culcare, merge la muncă, ca eu să duc dimineața documentele la birou. Mama obosește. Trebuie să ne ajutăm unul pe altul, pe fetele noastre. Bine, tată, nu am nevoie de banii tăi, mă descurc. În dimineața următoare, Oxana i-a dat suma pe care băiatul o ceruse.
Fiule, doar nu cheltui banii degeaba, bine? Mulțumesc, mamă, voi încerca. După o săptămână, tatăl a fost chemat la școală de director. Fiul dumneavoastră joacă cărți în spatele școlii pe bani, și asta doar în clasa a 3-a. Ce va fi în clasa a 5-a? A 6-a? Nu știți. Eu vă voi spune. În clasa a 5-a, țigări, în a 6-a, o sticlă de bere, în a 7-a, ceva mai tare. Grigorie Victorovici, vă avertizez, asta se poate termina prost. Nu-i dați atât de mulți bani de buzunar. Oxana Alexivna a plătit pentru hrană. De fapt, aici nu are nevoie de bani. Îl răsfățați. Grigorie a fost șocat. Seara târziu, el și Oxana stăteau în bucătărie, discutând. Ea plângea. Eu i-am dat acești bani. Sunt o mamă proastă. Nu-i așa, Grigorie? Nu-mi iubesc copiii. Nu, Oxana, îi iubești. Și iubește-i, desigur, pentru sănătatea ta. Dar de ce are nevoie de bani? Aș putea să-i dau și eu, dar nu mi-a putut explica de ce îi trebuie. Dar acum știm de ce. Ca să joace cărți pe bani. Toate acestea le-a auzit din întâmplare Lera în dimineața când ea și fratele ei au ieșit la școală. Nu au apucat să întoarcă colțul, că ea l-a prins de guler și l-a apăsat de perete. Ce? Te bați joc de părinți? Ce îți lipsește, nenorocitule? Știi cum trăiesc unii copii în sărăcie? Nu au ce mânca. Iar tu? Trăiești într-o cameră separată, mama te spală, te hrănește, te îmbracă, îți cumpără totul, iar tu te porți așa cu ea. Băiatul a vrut să se elibereze și a reușit puțin să scape din mâinile ei puternice, dar nu complet. Dacă mai îndrăznești să-ți rănești părinții, te voi face de rușine în fața întregii școli. Și după asta nu vei mai avea viață aici. Toată școala va râde de tine. Vrei să-ți fac asta chiar astăzi? Trebuie spus că Ilia s-a speriat. A murmurat nemulțumit. Da, am înțeles. Lasă-mă în pace. Bine, pentru prima dată te cred, dar dacă iar îl cheamă pe tata la școală, nu te voi mai avertiza. Voi face ceea ce am promis. Și nu-ți poți imagina ce ți se va întâmpla. Dacă să fiu sincer, Lera nu avea niciun plan. Pur și simplu i-a fost milă de mama și tata și a decis să-l sperie pe frate. Băiatul s-a ținut o lună întreagă, a luat chiar și câteva note de 4 din frică. Dar apoi, cumva, după ore, s-a apropiat de Lera elevii din clasa a 6-a cer bani pentru că eu nu am jucat cu ei o lună întreagă și au pierdut mulți bani. Dar eu de unde să am atâția? Părinții nu-mi dau. Mă tem că mă vor bate sau îmi vor lua rucsacul și îmi vor strica toate cărțile. Ce să fac? Când le datorez bani? Astăzi, la colega mea de bancă, tatăl lucrează la poliție. Poate ar trebui să mă plâng la el? S-au săturat de această poliție. Știi câte adrese au în camera pentru minori? Nu le este frică de nimic. Mai bine dă-le banii. Corect, părinții câștigă, iar tu vrei să le dai acestor nenorociți. Nu, dragul meu, hai să mergem împreună. Ce? Ei se vor râde de tine și gata. Hai, nu avem altă ieșire. Nu sunt bandiți, doar băieți. Când s-au apropiat, toți s-au ridicat și au început să râdă. Oh, cine vine, probabil că aduce mulți bani, a adus o ajutoare cu el. Lera își amintea de școala orfelinatului. Trebuie să te uiți în ochi și să nu-ți întorci privirea. Vorbește cu încredere, nu cumva să arăți că ți este frică. Totul, consideră că ai pierdut. Închide gura, a spus imediat Lera, și ascultă-mă cu atenție, nu voi repeta a doua oară. Nu mai datorează nimic, nu are bani și nu va avea în curând. Tot asta a spus cu voce tare, uitându-se în ochii liderului și fără să-și întoarcă privirea. Toți au înțeles. Nu îndrăzniți să-l atingeți cu degetul. Știu de ce vă este frică. Haideți să plecăm. Și, luându-le pe Ilia de mână, au plecat. Lera, îți tremură mâinile. Mie nu doar mâinile îmi tremură, totul în interior îmi tremură. Deci, și ție îți este frică de ei? Mi-e frică, dar ei nu trebuie să știe. Asta va fi secretul nostru. Și, te rog, nu mai merge la ei. Lasă-i pe părinți să trăiască liniștiți. Ne iubesc și fac totul pentru noi. Fratele mai mic i-a fost recunoscător Lerei pentru acest gest. Era mândru de ea.
Fata era atât de curajoasă. Mai mult, Ilia a încercat să nu se mai amestece cu cei mai mari și nici să nu le cadă în ochi. A terminat clasa a 3-a cu 3 note de 3 la materiile principale, dar profesorul l-a lăudat oricum la întâlnirea părinților. A spus că băiatul s-a schimbat și, deși Lenea s-a născut înaintea lui, a apărut dorința de a învăța. Grigorie a fost plăcut surprins să audă asta. Iar Lera a terminat clasa a 5-a cu note excelente. Învăța ușor și l-ajuta pe frate. Tată, nu te îngrijora, eu voi face lecțiile cu el. Și dacă e nevoie, îi voi da și o palmă. Poate că el mă va înțelege mai bine. Nu, tată, eu sunt cu Lera, ea explică bine. Ei bine, mă bucur pentru relația voastră bună. În anul școlar următor, în familia Samoilinca erau deja 3 elevi. Liza a început clasa 1. Pentru ca fetița să aibă și ea un spațiu personal, au remodelat camera de joacă. La Consiliul de Familie, părinții au felicitat pe Lera și Ilia pentru terminarea anului școlar și le-au dăruit fiecăruia câte un laptop. Fericirea nu avea margini. Iar Lizei i-au mai dăruit o casă de păpuși. O dorea de mult timp. Oxana plănuia să revină la muncă începând cu 1 septembrie, dar nu știa cum să-și planifice ziua pentru a avea grijă de copii. I-a ajutat pe toți fiica cea mare. Mamă, nu te îngrijora. Dimineața voi merge să-i iau de la școală și îi voi aduce înapoi. Și voi face lecțiile cu ei. Dacă am ceva de făcut, vă voi anunța să-i luați singuri. Lera, ei bine, ce povară îi punem pe umerii tăi? Ești și tu încă un copil. Și clasa a 6-a este mai greu decât a 5-a. Vor fi mai multe lecții. Nu pot să te supra-solicit. Dar punctul în această problemă a fost pus de cei mici. Vrem cu Lera, ea este bună. Ei bine, vezi, mamă, totul s-a rezolvat de la sine. Sora cea mare avea grijă de frate și soră. Ei o ascultau, se temeau puțin de ea și o iubeau. Liza era o fetiță tăcută, ascultătoare, influențată de frate. Ilia mai primea câte o palmă de la Lera pentru dorința de a o răni pe surioară. Dar oricum, Liza ierta totul. Timpul trecea, copiii creșteau, iar casa devenea tot mai mică. Acoperișul se strica, trebuia reparat, iar în casă erau multe alte lucruri de făcut. Așa că lui Grigorie nu era deloc plictisitor. El și Oxana mergeau în vacanță în momente diferite, ca să nu rămână fără bani. Casa necesita investiții serioase. Oxana, poate vindem apartamentul și investim banii în repararea casei? Nu vrei să-l închiriezi. Plătim pentru el, dar nu locuim acolo. Nu vreau deloc să-l vând. Poate că Lerei îi va fi de folos. Copilul nostru se va căsători. Ei bine, hai să-i cumpărăm un apartament cu o cameră, iar pe acesta să-l vindem. Asta am decis. Am vândut apartamentul cu 3 camere, am cumpărat unul cu o cameră. O parte din mobilă a fost mutată în casă, iar restul a fost aranjat în apartament. Ne-am redus economiile și am abordat serios repararea casei. Am reparat acoperișul, am construit o anexă. A ieșit un living mare, unde se putea aduna o familie mare. Am schimbat feroneria din casă. Așa am cheltuit toți banii fără să ne dăm seama. Dar au fost investiți în ceva. Nu ne îngrijorăm, Xiușa. Dacă avem sănătate, vom câștiga din nou. Până la pensie mai este mult. Au întâmpinat un nou an cu toată familia în noua cameră. A ieșit mare și frumoasă. În mijloc atârna un candelabru uriaș. Sub el era o masă rotundă. Era loc și pentru un brad mare. Părinții erau fericiți că au reușit să termine reparațiile înainte de frig. Acoperișul nu mai curgea, iar în casă era mai mult loc. Timpul trecea amețitor de repede. Mama și tata nu au apucat să realizeze cum fiica a terminat școala cu medalie de aur. De parcă doar ieri au adus-o pe fetița mică și speriată din orfelinat, iar acum în fața lor se afla o fată deșteaptă și frumoasă. Voi da la medicină, a declarat fiica. Minunat, vom avea un doctor personal, a spus Oxana, îmbrățișând-o. Lera a fost admisă, a dat un examen cu nota maximă și a devenit studentă la Institutul Medical. Încă o ajuta pe sora mai mică să-și facă lecțiile. Nimeni nu avea mai multă răbdare decât ea să-i explice de 20 de ori lui Ilia cum curge curentul prin fire. Liza nu înțelegea nici ea cum ajunge acolo. Lera, îți voi explica mai târziu, când vei fi în clasa a 9-a.
Spre deosebire de sora mai mare, Ilia, terminând școala, nu voia să se înscrie nicăieri. A crescut un tânăr frumos și bine făcut, care nu era lipsit de atenția fetelor și profita de asta fără nicio rușine. Putea să fie nepoliticos și să trimită pe cineva, considerând că este în regulă. Grigorie nu intenționa să tolereze un leneș. I-a spus odată: "Nu vrei să înveți, du-te să lucrezi." "Nu vreau să lucrez, vreau să mă odihnesc." "De ce ești atât de obosit?" "La școală nu ai muncit prea mult." "Așa, la construcție ai luat 4, așa că nu văd motive pentru odihnă. Caută-ți un loc de muncă, iar până atunci poți veni la noi ca și curier." "Și cât vei plăti?" "Eu nu-ți voi plăti nimic. Vino și vorbește." "Ei bine, bine, mâine vom merge împreună." Stând în fața șefului Departamentului de Resurse Umane, ascultându-și responsabilitățile, aștepta când, în sfârșit, îi va fi anunțat salariul. Când a auzit suma, a început pur și simplu să râdă. "Tanti, pentru atâția bani nu mă voi ridica nici din pat." "Unchiule, atunci pleacă de aici," a spus femeia, surprinsă că un om atât de respectat ca Grigorie Victorovici are un astfel de fiu. Tatăl s-a întors acasă mai supărat decât un nor. "Mâine vei merge la departamentul de locuințe. Acolo au nevoie de un îngrijitor și vei lucra acolo." "Ce, tată, pe fiul tău să-l faci îngrijitor?" "Da, și ce e rău în asta? Nu e muncă. Sau ai o educație academică, de te rușinezi să mături cu mătura, nu?" "Nu vreau să fiu îngrijitor." "Și ce vrei să fii?" "Ei bine, atunci mai bine curier." "Desigur, ar fi fost mai bine. Dar acum nu te vor lua acolo. Nu vor tolera astfel de nepoliticoși. Au raportat deja. La voi acolo totul se mișcă repede. Ca pe piață. Pur și simplu am spus tuturor că fiul meu va veni să se angajeze. De aceea mi-au spus și cum ai făcut de rușine acolo." "Ei bine, bine, încetează. M-ai făcut de rușine. Cum ai putut?" "Am spus tot. Nu voi lucra. Hrăniți-mă un an. Nu vi se va întâmpla nimic." "Crezi că îți voi permite asta? Îți dau 3 zile pentru a te gândi." "Gata, nu vor fi leneși în această casă." Grigorie a ieșit, trântind ușa. Ludmila Nicolaevna și Alexei Ivanovici erau foarte îngrijorați de comportamentul lui Ilia. Oxana nu le-a spus nimic, temându-se că din cauza emoțiilor mamei va crește din nou tensiunea arterială, iar de acolo nu mai este departe până la un accident vascular cerebral. Părinții însă vedeau totul. El nu venea niciodată să-și viziteze bunica și bunicul. Numai nepoatele veneau. Și dacă Lera putea să evite răspunsurile la întrebările bunicii, Liza spunea totul așa cum era. Nu-l ascultă pe mama și pe tata. Nu vrea să lucreze, vrea doar să stea și să joace pe laptop. Mama este îngrijorată. Dacă Lera reușea să ajungă la o astfel de discuție deschisă, putea să o distragă pe soră și să schimbe subiectul, dar bunica înțelegea totul și dădea din cap. Se simțea, desigur, mai bine, dar mâna dreaptă nu a început să funcționeze pe deplin, iar piciorul se mai trăgea puțin. Se descurca singură. Fiica venea, spăla, călca, bunica putea să gătească prânzul. Lera venea adesea, aducea produse, scotea gunoiul. Bunicul și bunica nu mai aveau ochi decât pentru ea, iar nepotul nu găsea timp să-și viziteze bătrânii. Odată, părinții au invitat-o pe Oxana la ei pentru a discuta despre apartament. "Draga noastră, apartamentul nostru, desigur, nu este mare, dar dacă Lera îl va schimba împreună cu apartamentul cu o cameră, atunci va avea din nou un apartament bun cu 3 camere. Dar donația am scris-o pe numele tău. Cum veți decide, așa va fi. Mulțumesc. Mamă, este un cadou regal." Ilia a umblat toată ziua prin oraș fără treabă și se gândea ce să-i spună tatălui despre muncă. În anunțul pe care l-a văzut, era scris cu litere mari că se caută chelneri. "Oh, asta e exact ce trebuie. Doar să mă ia. Ce fel de chelner ești tu?" "Băiat, probabil că tocmai ai terminat școala. Și la noi aici e muncă grea. Toată ziua pe picioare. Nu, nu ne ești potrivit. Și mai este alt loc de muncă. Băiete, mi se pare că vrei doar să primești bani. Și eu nu plătesc așa de ușor. Trebuie să muncești. Tot. Du-te." Ilia s-a bucurat chiar că nu s-a potrivit. Acum poate merge liniștit acasă și să spună că a căutat, dar nu a găsit.
Seara, aștepta tot timpul ca tatăl să-l întrebe despre rezultatele căutării, dar Grigorie nu întreba. El și mama au ieșit afară și au mers să discute în foișor. Ce alte secrete ale curții din Madrid? Ilia ar fi vrut să știe despre ce discută părinții. Astăzi m-a sunat din nou mama lui Boris. A început Grigorie și a relatat cuvânt cu cuvânt despre ce s-a discutat. Grigorie, este Irina Sergievna. Bună ziua! Da, te-am recunoscut. Bună ziua! Grigorie, ce ați decis cu Oxana? Când le veți spune copiilor adevărul? Noi trăim ca străini, iar aceștia sunt nepoții noștri. În afară de ei, nu avem pe nimeni. Vă mulțumim, desigur, că ne-ați permis să ne vedem cu copiii, dar ei nu știu că suntem bunica și bunicul lor. Știi, nu am vrut să vă deranjez. Am înțeles că copiii sunt mici și pot înțelege greșit, dar acum Ilia este un băiat mare. Liza este în clasa a 9-a. Vrem doar să fim cu nepoții noștri și să participăm la viața lor. Haideți să mai așteptăm o lună și le spuneți. Dacă nu, o voi face eu. Are dreptate, a suspinat Oxana. Aceștia sunt bunica și bunicul lor. Desigur, era de acord, dar lacrimile o sufocau. Înțelegea că viața lor nu va mai fi niciodată la fel, odată ce le vor spune copiilor adevărul. Într-un anumit sens, Irina Sergievna a reușit să-l convingă pe Grigorie, iar acum el încerca să o preseze pe soția sa. Ea își iubea soțul și avea încredere în el, dar nu înțelegea deloc ce încerca să obțină cu acest adevăr, decât să-și piardă copiii. Înțelege, dacă le va spune Irina Sergievna, ei ne vor acuza de minciună. Dar dacă o facem noi înșine, atunci le vom explica că erau prea mici. Înțelegi? Înțeleg. Bine, mai avem o lună. Dă-mi-o ca să mă pot obișnui cu această idee și să mă pregătesc. Am convenit. Dar, Oxana, amintește-ți, nu mai putem amâna. În seara aceea nu s-au mai întors la acest subiect, dar femeia se simțea ca și cum ar fi fost scufundată în apă. Trecuseră cele 3 zile pe care Grigorie le dăduse lui Ilia pentru a-și găsi un loc de muncă. Băiatul nu știa ce să facă. Nu-și lăsa spinnerul din mână. Această jucărie îl ajuta să se controleze și să nu devină nervos. Totuși, îi era frică de tată. El vorbea serios că nu va tolera leneși în această casă. Gândurile îngrijorătoare ale lui Ilia au fost întrerupte de un apel telefonic. Era un coleg de clasă. Dima nu se înțelegeau foarte bine, dar se distrau împreună. Aici avea un tandem. Dimo, salut! Ce te face să mă suni? Cauți muncă? Ilia s-a animat imediat. Da, ai vreo ofertă? Tatăl meu are nevoie de 2 băieți pentru firmă. M-am gândit la tine. Și ce trebuie să fac? Eu nu știu să fac nimic. Eu știu la fel de mult cât știi și tu. Te invită mâine la un interviu. Îți va spune tot. Doar ia toate documentele. Nu știu exact ce e necesar, dar ia-ți pașaportul, certificatul de naștere, poate, documentele de absolvire a școlii. Și hai la mine. Vom merge împreună. Ei bine. Dimo, îți sunt dator. Așteaptă să-mi mulțumești. Trebuie să-i placi tatălui. Ei bine. Voi încerca. Hai, pe mâine. Din fericire, i s-a învârtit capul. Ilia își imagina deja cum vine acasă de la muncă, cu primul salariu, pune pe masă o prăjitură mare, tatăl îi strânge mâna și îi spune că este un băiat bun. Pașaportul și atestatul școlar le-a găsit imediat, dar nu știa unde să caute certificatul de naștere. Tocmai acum a realizat că nu l-a văzut niciodată și nici nu știe cum arată. Trebuie să-l întrebe pe mama. Ilia s-a așezat la laptop. Primul care a venit acasă a fost Grigorie. Tată, nu știu unde este certificatul meu de naștere. Nu ce s-a întâmplat. Mâine merg să mă angajez. Am nevoie de documente. Ai pașaport? Certificatul este necesar copilului când nu are încă pașaport. Dar tu ai. Acesta este documentul principal. Confirmă identitatea ta. Eu nu am văzut niciodată certificatul de naștere. Și cum arată? Nu știu. Mai bine zis, nu mă amintesc. Ei bine, mama va găsi dacă îți trebuie. Ce este în acest document? Aproape același lucru ca în pașaport. Ilia a primit un apel telefonic. S-a uitat la ecran și a zâmbit. O suna noua lui cunoscută, care îi plăcea foarte mult. Numai că nu-i plăcea numele ei, Nona.
Îi dădea o senzație de naftalină. Am plecat. Voi veni târziu. Până tatăl nu a început să pună întrebări, băiatul a trântit repede ușa și a dispărut. Salut, micuțule! Ilia se străduia să sune bâlând și a văzut cum i s-au luminat ochii fetei. Această expresie o auzise într-un serial și era fericit că îi plăcea nu doar lui, ci și nonei. Doamne, ce nume oribil! Se gândea el de fiecare dată când îl pronunța cu voce tare. S-a întors acasă doar la miezul nopții. Oxana nu dormea. Stătea la fereastră și aștepta fiul. Văzându-le cum se apropie de casă, a plecat în dormitor. Nu voia să-l întâlnească, pentru a arăta că așteaptă și nu are încredere în Ilia, a adormit imediat, știind că este acasă. Dimineața, Ilia, după ce a dormit, s-a trezit, deja fără să mai găsească pe nimeni în casă. După ce a băut cafeaua pe fugă, s-a grăbit la Dima, certificatul de naștere nu era necesar. La departamentul de resurse umane au cerut doar pașaportul. Tatăl prietenului s-a dovedit a fi un om bun, simplu în comunicare, în ciuda poziției înalte pe care o ocupa. Decideți repede cine unde se va angaja și la departamentul de resurse umane. Avem nevoie de curier, dispecer la telefon și lipitor de reclame. Tot. Am o întâlnire. Oamenii mă așteaptă. Dima a decis să lucreze ca și curier, iar Ilia să lipească reclame. S-au apucat imediat de muncă, iar acasă a ajuns abia târziu. Picioarele îi dureau. Chiar și apelul fetiței lui nu l-a putut ridica de pe canapea. Odată ce a închis telefonul, lucrătorul a adormit imediat. Acum, în fiecare dimineață, el, la fel ca părinții săi, se grăbea la muncă. Organismul se obișnuia cu noile sarcini, iar după o lună de alergătură, el suporta cu calm acest maraton. După ce a primit primul salariu, el, așa cum își dorea, a cumpărat un tort și mici cadouri pentru toată lumea. Oxana s-a emoționat, numindu-le hrănitor. Tatăl, strângându-i mâna, a spus că este un băiat bun. Se apropia momentul unei conversații serioase cu copiii, la care ea nu putea să se hotărască. Deja de 2 ori o sunase Irina Sergievna, îndemnându-i să rezolve această problemă. S-au înțeles că duminică, când toți se vor aduna la masă, copiii vor afla adevărul. Dar adevărul s-a dezvăluit mult mai devreme, iar scandalul a venit dintr-o parte neașteptată. Liza a început să facă ordine în camera ei. Pentru noul an școlar, a decis să pună ordine în dulapuri și sertare. A vrut să pună albumele foto de familie pe rafturile din sufragerie. Deschizând sertarele, a așezat cu grijă un album, dar al doilea nu încăpea. Desigur, putea să-l înghesuie, și aproape că a făcut-o, dar a decis să facă ordine și aici. A început să scoată albumul, iar împreună cu el au căzut dosare și fișiere cu documente. Coborând de pe scară și așezându-se pe podea, a început să sorteze totul pe foi și să le așeze cu grijă într-un tank. Toate dosarele erau etichetate, așa că a găsit rapid ceea ce căuta. Dar un dosar nu avea etichetă. Ceea ce a găsit fata acolo a șocat-o. Nu, pur și simplu a ucis-o. A plâns cu hohote, văzând certificatul de deces al părinților ei biologici. Într-o astfel de stare, a fost surprinsă de Ilia. Ce s-a întâmplat, Liza? Părinții noștri nu mai sunt. Ce? Ai înnebunit? I-am văzut dimineața. Nu sunt părinții noștri, sunt adoptivi. Uite, privește. I-a arătat conținutul dosarului care îi căzuse în mână. Fratele a început să răsfoiască nervos documentele. Acolo erau fotografii cu părinții lor. Privind fotografia tatălui, s-a oprit. I s-a părut că și-l amintește. Neclar, desigur. Era mic. Iar mama era o copie fidelă a Oxanei. Probabil de aceea am crezut imediat că ea este mama lui biologică. Ele erau gemene. În acel moment, părinții au intrat în casă. Au văzut fiica plângând și fiul supărat. Ce s-a întâmplat, fiule? Eu nu sunt fiul tău, iar tu nu ești mama mea. Voi chiar ați intenționat să ne spuneți adevărul. De ce nu ați făcut-o mai devreme? Cât timp ați mai fi tăcut? Dacă Liza nu ar fi început să facă ordine în dulapuri, nu am fi aflat niciodată că părinții noștri, Daria Alexeevna și Boris Pavlovich, iar Irina Sergievna și Pavel Nicolaevici, bunica și bunicul nostru, sunteți criminali. Ați abuzat de încrederea noastră. Tocmai duminică voiam să vă spunem totul. Ați fost mici,
Așa că am decis să așteptăm. Dar nu v-am spus că sunteți adoptați. Și ce s-a întâmplat? Cerul s-a prăbușit. Ați trăit rău? Ce s-a întâmplat? Nimic. Ați crescut într-un mediu liniștit, în dragoste și grijă. Dacă ați fi aflat asta în copilărie, nu ați fi avut copilărie. A ști că părinții au murit într-un accident de mașină este foarte greu pentru psihicul unui copil. Nu este treaba voastră să decideți dacă ne-a fost greu sau nu. Trebuia să ne spuneți adevărul. Te urăsc. Va veni răsplata pentru tot ce ați făcut. Veți primi ceea ce meritați. Trebuia să vă creștem, să vă iubim, să vă protejăm și, pe cât posibil, să vă facem fericiți, a spus Grigorie. Nu ar fi fost mai bine să vă dăm la un orfelinat? Îmi imaginez cum ați fi tratat apoi rudele mamei voastre. Vă iubim ca pe copii biologici. Am făcut totul pentru voi, ca să vă simțiți parte din familie. Fiule, ascultă, nu îndrăzni să mă numești așa. Mama mea a murit, iar tu ești o mătușă, și atât. Nu vreau să locuiesc lângă voi. Mă voi duce la bunica și bunicul. Ei sunt pentru mine cei dragi. Cel puțin, ei nu ne-au mințit. Liza, ești cu mine. Fata se uita la el cu ochii speriați și nu știa cum să procedeze corect. Oxana a vrut să se apropie și să o îmbrățișeze, dar Grigorie a oprit-o. Las-o să facă singură alegerea. Și soția s-a lăsat, și-a lăsat umerii jos și a început să plângă. Abia acum a realizat că a făcut o greșeală, ținându-i în ignoranță atât de mult timp. Dar ea dorea fericirea lor, cum se numește, minciuna în salvare. Dar ei nu au mințit, pur și simplu i-au protejat. Sunt obosită, Grigorie, ajută-mă să ajung la dormitor. A auzit cum s-a închis ușa. Ilia a plecat. Liza a rămas. Mâine voi vorbi cu fiica mea, a decis Oxana și și-a acoperit fața cu palmele. Deschizând ușa și văzându-le pe nepotul său în față, Irina Sergivna a fost încântată. Pașa, uită-te cine a venit la noi. Iliușenca, intră, dragule. Ne bucurăm să te vedem. Bunico, eu știu tot. Părinții mi-au spus. Nu au spus nimic. Liza a găsit din întâmplare documentele despre adopție. Oxana a început să se justifice că duminică voiau să vorbească cu noi, dar eu nu vreau să-i văd. Bunico, pot să stau la voi, da? Desigur, poți. Dar Liza? I-a fost frică, dar cred că și ea va fugi de aici în curând. Nu este frumos să vorbești așa despre părinți, a spus Pavel Nicolaevici cu nemulțumire. V-au crescut atâția ani și v-au iubit foarte mult. Ați avut o familie. Unul era sprijin pentru celălalt. Era clar că toți erau fericiți, iar asta a făcut părinții voștri. Grigorie a lucrat mult timp singur, iar asta nu este ușor. Ei bine, a venit la bunica și bunicul, și acum predici. Ce? Trebuie să plec și de la voi. Pașa, oprește-te. Băiatul a venit după sprijin, iar tu? Și eu ce? Nu-mi pare rău, să trăiască. Dar a vorbi rău despre părinți este lipsit de onestitate. Ei nu sunt părinții mei și nu vor fi niciodată. Dimineața, alergând la muncă, a primit bani de la bunică. Ia, pentru cheltuieli mici, că altfel alergi toată ziua și nu ai timp să mănânci. Ea l-a sărutat pe frunte și a închis ușa după el. Oxana nu a dormit toată noaptea. Totuși, aștepta fiul. În alt mod nu voia să-l numească. O iubea pe Ilia cu toate defectele lui. Adormind dimineața, l-a văzut în vis. El îi zâmbea, o îmbrățișa și îi spunea mamă. În vis, fiul se comporta perfect, îi mulțumea pentru familia fericită. Oxana a fost copăleșită de un sentiment de vinovăție față de copii. De ce nu a reușit să rezolve toate problemele? De ce a lăsat totul să decurgă de la sine? Ridicându-se cu o cap greu, a băut cafea tare și a intrat încet în camera Lizei. Ea se uita în tăcere la fiica ei care dormea și era greu să nu observe că seamănă cu mama ei, iar asta înseamnă că seamănă și cu ea. Simțind că cineva o privește, fata și-a deschis ochii. Oxanei i-a fost neplăcut când a observat frica din acele ochi gri, atât de familiari. Sunt eu atât de urâtă. S-a mirat ea. Pur și simplu acum știu că ești străină pentru mine. Dar de ce străină? În cel mai rău caz, eu sunt mătușa ta. Eu și mama ta suntem surori.
Oxana s-a așezat în genunchi în fața ei. Ascultă, Liza, ți-a fost greu în toți acești ani? Noi am făcut totul pentru voi. Ce s-a schimbat de când ați aflat adevărul? Nimic. Și eu și tata vă iubim. Și vom face totul pentru voi. Nu trebuie să faceți totul pentru noi. Ilia a spus că trebuie să locuim cu bunicul și bunica. Și a spus să nu vă numim mamă și tată. Liza, ești deja o fetiță mare. Te duci în clasa a 9-a. Ia decizia singură. Nu cumva noi, eu și tata, am meritat disprețul vostru în toți acești ani? Nu știu. El este fratele mai mare și eu îl iubesc. Dacă așa ți este mai ușor să iei o decizie, atunci mi este indiferent ce vei face. Dar acum ridică-te. Trebuie să luăm micul dejun. Nu încerca să te prefaci că ești o mamă grijulie. Dar eu te-am hrănit vreodată la micul dejun? Sau s-a schimbat ceva în comportamentul meu față de tine? Vreau să te sfătuiesc să nu spui lucruri de care vei regreta mai târziu. Totul. Fă cum știi. Liza a dat din cap, dând de înțeles că nu-i pasă de problemele fostei mame. Oxana tremura. A picurat puțină valeriană și s-a întins. Și curând a adormit. Fiica a închis ușa camerei ei, nevrând să mai vadă pe nimeni. Voia să se închidă de toți, ca să se gândească cum să trăiască mai departe. Fata putea merge la bunica și bunicul, dar și ei erau aproape străini pentru ea. Era mai bine acasă, în mediul familiar. Așa gândea Liza, încă întinsă în pat. În cele din urmă s-a ridicat, a mers la duș. Dar acesta nu a spălat toate greutățile de pe sufletul ei. Sâmbătă seara, Lera a venit acasă. În casă era întuneric. Prin draperiile bine închise pătrundea lumina în dormitorul părinților. Abia deschizând ușa, a simțit tensiunea din aer. Inima i-a bătut mai repede. Mama, s-a întâmplat ceva? Unde sunt toți? De ce e atât de liniște și întuneric? Spune-mi. Oxana a îmbrățișat fiica, a strâns-o la piept și a început să povestească. Când lacrimile începeau să o sufoce, Grigorie venea în ajutor. Am înțeles totul. Mâine voi merge la Irina Sergievna și voi vorbi cu rudele. Nu mă așteptam la o astfel de atitudine din partea lor după atâția ani de grijă. Nu te îngrijora, mamă, totul va fi bine. Lera a sărutat-o pe Oxana pe obraz și a mers în camera ei. Acolo nu a putut adormi mult timp. Se gândea cum să înceapă conversația, ca să înțeleagă copiii că sunt iubiți și așteptați acasă. Ziua de duminică promite a fi călduroasă. Ridicându-se de vreme și băut cafea, Lera s-a îndreptat spre Voronțov. A sunat la apartament, simțind că este nervoasă. Ușa a deschis-o Irina Sergievna. Lera, de ce ești aici? Bună dimineața! Da, bună! Intră! Am venit să vorbesc cu Ilia, mi-a fost dor de el. În această seară plec din nou. Voi veni doar peste o săptămână. Iliușenca mai doarme. Este foarte obosit de la muncă. Și unde lucrează? Cum? Nu știi. El lipsește afișe. Eu credeam că a trecut la muncă de încărcător, cărând saci de făină sau zahăr. Lera, nu trebuie să fii atât de răutăcioasă. Eu sunt mai mare decât tine, iar tu vorbești cu mine ca și cum aș fi o prietenă. Scuzați-mă dacă vi s-a părut că am spus ceva jignitor, dar faceți dintr-un om sănătos un neglijent. Bine, Liza, fata este slabă, fragilă, iar aici Iliușa este obosit. A mers la el în cameră. Lera a vrut să oprească bunica, dar Pavel Nicolaevici a spus cu strictețe să nu se amestece. Ilia nu dormea și asculta foarte atent ce se întâmpla în sufragerie, s-a ridicat repede din pat și a tras pe el șorturile. Salut, frățioare, cât mai prietenos, a spus sora. Te rog, cheamă-o pe Liza, să vorbim toți împreună. Liza, auzind zgomotul, a ieșit singură și s-a așezat lângă fratele ei, arătând astfel că sunt împreună, uniți. Acest lucru nu a scăpat atenției Lerei. În cameră s-a făcut liniște pentru o clipă. Ilia s-a uitat la sora sa care stătea lângă el. Și ce urmează? Nu știi. Liza s-a uitat la fratele ei și a întors privirea. Se pare că nici voi nu înțelegeți ce fel de relații ne leagă pe toți. Ea a aruncat o privire nemulțumită spre copii. De mâine vă întoarceți acasă și vă comportați ca oameni maturi. Lera, Irina Sergievna nu a rezistat. Ești în casa mea și eu conduc aici.
Nu vreau să conduc. Vreau să explic acestor rude nerecunoscătoare că nu voi permite să-mi jignească părinții. Și eu nu voi permite să mă forțeze să fac ceea ce nu vreau. Eu nu mai sunt în clasa a 3-a. Am crescut. În asta ai dreptate. Ai crescut. Dar mintea ți-a rămas de elev de clasa a 3-a. Dacă ai putut să-i jignești pe mama și tata, știi ce este un orfelinat, unde te-ar fi putut da, dar nu au făcut-o? Acolo te jignesc în fiecare zi cei mari. Îți iau tot ce este bun, jucăriile, te umilesc. Acolo supraviețuiește doar cel care se apără cu dinții. Când părinții voștri nu au mai fost, întrebarea despre ce să faceți nu a fost. Mama și tata au decis să vă păstreze în familie. Nu-i așa, Irina Sergievna. Dar noi vrem să locuim la bunica. Ne place mai mult aici. Înțeleg. Bunica este minunată. Ea vă va îngriji și va spune un cuvânt bun. Iar părinții, poate, manifestă o strictețe excesivă. Bunica vă va hrăni, vă va da niște bani pe care i-a strâns pentru medicamente. Ilia s-a uitat speriat la bunica, pentru că astăzi voia să mai ia de la ea pentru cheltuieri mici. Bunica va apăra interesele voastre până la capăt, dar nimeni nu v-a jignit în familie. Liza, nu-i așa? Părinții vă adoră. Dacă mama vă este mătușă, tatălui sunteți copii străini, dar ați simțit vreodată asta? Liza se uita în jos. Ilia a înțeles greșit conversația Lerei. El s-a considerat câștigător în această situație și a permis, ca și cum sora mai mare l-ar convinge să se întoarcă. Dar Lera parcă i-a citit gândurile. Nimeni nu se va strădui să vă convingă. Vreau doar să vă amintesc că sunteți oameni maturi și veți trasa concluziile corecte. Părinții nu au meritat o astfel de atitudine. Nu au făcut nimic rău. V-au protejat prea mult. Aceasta este greșeala lor. Dar oare se poate pedepsi pentru dragoste? Aici Pavel Nicolaevici nu a mai rezistat. Sora voastră spune lucruri corecte. Se poate trăi și la noi, păstrând în același timp relații bune cu cei care v-au crescut timp de 15 ani. V-au oferit dragoste. Noi nu ne întoarcem, a spus Ilia. Și de ce vorbești în numele Lizei? Ea nu are opinia ei? Liza, ce decizii? Fratele a dat cu piciorul Lizei sub masă. Ea și-a ridicat ochii plini de lacrimi. Eu sunt ca Ilia. Irina Sergievna a respirat adânc de bucurie. Lera s-a uitat la ea. Sunteți mulțumiți de fapta nepoților? Desigur. Am așteptat atâția ani să mă numească bunică. Iar problemele pe care le veți avea cu Ilia le veți rezolva singuri? Sau vă veți adresa tatălui pentru ajutor? Ce probleme? El este un copil minunat. Un copil minunat. Înseamnă că părinții l-au crescut bine? Irina a înțeles că Lera a prins-o cu cuvintele. Da, nu neg că s-au purtat bine cu copiii. Atunci de ce nu v-ați trimis nepoții înapoi, explicându-le cum să procedeze corect? Toți au tăcut. Numai Ilia a îndrăznit să pună punct acestei conversații dificile. Totul, ajunge, mi-ați săturat cu predicile voastre. Tu ai spus, suntem maturi, deci vom acționa cum considerăm necesar. Și considerăm că ei nu ne sunt părinți, au profitat de încrederea noastră și ne-au mințit. Problema este închisă. Nu înțeleg, frățioare, ce vrei să obții? Nu se poate face așa încât tuturor să le fie bine. Și noi nu vrem ca tuturor să le fie bine. Clar. Ilia, a strigat bunicul, închide gura, nenorocitule. Ajunge cu certurile și cererea de atenție. Cine ești? O nimica toată. Te-ai descurcat cum ai putut. Lucrezi la fel. Crezi că bunica îți va da bani în fiecare zi? Iată-ți! Și-a arătat un mare deget. Așa cum a spus Lerai, noi trăim din pensie, economisim bani. Cine știe ce le-ar putea trebui bătrânilor? Așa că ajunge cu rolul de miel jignit. Bunicule, ce, ne dai afară? Nepoți de sânge? Ilia a fost speriat de o astfel de revelație a bunicului. Nu dau pe nimeni afară, dar nu voi permite să vorbiți rău despre oameni buni. Nimeni nu vă obligă să-i sărutați, să vă îmbrățișați, dar nici nu aveți dreptul să-i jigniți. Liza stătea și plângea. Lerei i s-a părut că era gata să se ridice și să meargă cu ea acasă, dar fratele a tras-o brutal de mână și a așezat-o înapoi. Ei bine, trebuie să plec. La revedere! A ieșit repede din acea cameră sufocantă,
unde în ultimele câteva minute nu mai era aer. Lera se sufoca. Ce nenorocit! S-a gândit ea despre fratele ei și și-a șters lacrimile. Plecând de acasă, era foarte supărată. Mama o conducea și ea cu lacrimi. Tatăl era mai reținut. A îmbrățișat-o și a sărutat-o pe creștet. Vino repede. Tată, vacanțele vin repede, așa că voi veni. Să sărbătorim ziua de naștere a mamei. Grigorie și Oxana mergeau și ei la muncă, iar asta îi salva de gândurile grele. Dar de îndată ce pășeau pragul casei, îi copăleșea o tristețe din cauza tăcerii apăsătoare. La începutul lui iulie, le-a fost adusă o scrisoare recomandată. Acolo era scris că sunt chemați în instanță. Semnând pentru primire, Grigorie a citit despre locul desfășurării ședinței și a privit copiile documentelor. Ziua în care era programată ședința era ziua de naștere a Oxanei. Ne va trebui un avocat. Voi vorbi cu băieții din biroul nostru de avocatură. Grigorie, ce avocat? De cine să ne apărăm? De copii, nu? Este pur și simplu un nonsens. Nu crezi? Nu cred. Și copiii pot fi diferiți. Eu sunt împotrivă. Voi accepta orice decizie a instanței. Au toată viața înainte. Să fie fericiți. Atunci avem nevoie de martori care să spună cum am trăit, cum ne-am purtat cu copiii. Altfel, simt că ne-ar putea condamna pentru tot ce a fost bun. Eu nu aș chema pe nimeni. Cu cât mai puțini oameni vor ști despre asta, cu atât mai puțini copii ne vor judeca. Să trăiască cum știu. Undeva au dreptate. Lerei părinții i-au povestit despre procesul intentat de Ilia, ca Oxana și Grigorie Samoilenko. Când a aflat despre asta, Pavel Nicolaevici a căzut la pat. Nu vreau să-l văd. Nu-l lăsa să vină în camera mea. Dar el nu este acasă de 3 zile. Ieri a sunat și a spus cu greu că să nu-l aștepte. Nu va veni să doarmă. Ce ai făcut cu indulgența și banii tăi? Dragostea nu se cumpără. Poate ar trebui să-l rog pe Grigorie Victorovici să ajute? A întrebat Liza în șoaptă. Irina Sergivna a observat că nepoata nu l-a numit pe Grigorie tată. Nu, ar fi greșit. Sunt supărați, iar a cere ajutor de la ei este pur și simplu o batjocură. Iar Ilia, simțind cu adevărat libertatea, a început să-și permită multe. Nu-i punea pe bunică și bunic în seamă. Credea că, trăind la ei cu Liza, îi face extrem de fericiți. Liza s-a schimbat foarte mult, a devenit retrasă și foarte iritabilă. Iar prietenul său Dima l-a îndemnat să facă procesul. L-a pus în legătură cu avocații de la firma tatălui, aceștia l-au ajutat să redacteze o plângere corectă și au propus să-i reprezinte interesele în instanță, fără a lua un ban de la el. După asta, s-a simțit complet adult și și-a permis să folosească cuvinte deloc plăcute la adresa bunicii și bunicului. Iar Oxana, stând pe balcon și privind cerul înstelat deasupra casei, se simțea cel mai nefericit om din lume. Se simțea atât de liniștită când toți copiii erau acasă și se învârteau în jurul ei. Cu ce dragoste și afecțiune își amintea de vremea când micul Liza dormea în brațele ei. Iar cei 2 mai mari stăteau lângă ea și ascultau cum le citea povești. Atunci mama le era necesară. Oricărui copil îi trebuie mama. Dar când copiii au crescut, au trimis-o departe. Și acum au făcut un proces, ca și cum ar vrea să le ia ceva. Ea se va ruga mereu pentru ei, doar ca totul să fie bine. Nu a observat cum Grigorie s-a așezat lângă ea. El nu i-a reproșat niciodată soției că nu a mai putut naște, deși el visa la un fiu. Toată viața a muncit pentru copiii altora, pe care i-a iubit ca pe ai lui. Dar ce acum? Când mă gândesc la ce ne așteaptă, inima mi se îngheață. Dar vom rezista împreună. Grigorie a încetat să bea ceai și s-a uitat atent la fața soției. Spune-mi, ce ai gândit? Vreau să vorbesc cu copiii și să-i întreb ce vor. Poate putem ajunge la o înțelegere fără instanță? Asta este întotdeauna mai bine, nu-i așa? Aș putea să fiu de acord cu tine, dar ei nu vor să ajungă la o înțelegere, altfel ar fi venit aici. Îți amintești cum povestea Lera? Ei nu vor ca tuturor să le fie bine. Așa că va trebui să trecem prin asta. Ziua de naștere a Oxanei se apropia inexorabil, iar împreună cu ea și ședința de judecată. Cu părinții a mers Lerați, ea a fost declarată și ca martor. La început, judecătorul a declarat deschisă ședința. L-au chemat pe reclamant. Era evident că s-a pregătit.
I-au scris cuvintele corecte. Lângă el, cu capul plecat, stătea Liza citind totul de pe hârtie. Ultimele cuvinte le-a spus, uitându-se la părinți. Nu vrem ca în casa părinților noștri să locuiască oameni străini. Mama și tata au construit-o pentru noi. Este o amintire care ne-a rămas de la ei. Dar unde vreți să-i expulzați pe părinții adoptivi? S-a interesat judecătoarea. Asta nu ne interesează. Nu-i așa, Liza? Nu a urmat niciun răspuns. Au o garsonieră, să se mute acolo. Oxana ne-a mințit pe mine și pe sora mea, profitând de faptul că seamănă cu mama noastră, ca două picături de apă. Bine, nu v-au spus, dar acum ați aflat adevărul. Nu vă pare rău pentru părinții care v-au crescut atât de mult timp? De ce ar trebui să ne pară rău pentru ei? Sunt ei invalizi? Sunt suficient de tineri ca să o ia de la capăt. Au o fiică. Să o ajute ea. Iar pe noi să ne elibereze de prezența lor. Deoarece Oxana pur și simplu nu putea vorbi, poziția a fost expusă de Grigorie. Desigur, putem pleca într-o garsonieră, dar dacă Ilia nu a uitat, aveam un apartament de 3 camere în centrul orașului cu o planificare excelentă. Dar casa avea nevoie de reparații serioase, așa că am vândut apartamentul nostru mare. Am cumpărat pentru fiica noastră un apartament mic, iar tot restul l-am folosit pentru reparații. Am construit o anexă, astfel încât fiecare copil să aibă camera lui și casa să fie mai spațioasă. Eu și soția am muncit, oferindu-le copiilor cele mai bune. Nu știu de ce ne fac așa. Pentru că nu au mințit. Da, Liza? Ilia a împins-o cu cotul pe soră, îndemnând-o să-l susțină. Apoi a fost chemată Leraț, i-a vorbit atât de convingător, atât de puternic l-a apăsat pe Ilia, încât era evident că simpatia judecătorului era de partea ei. Ea a fost întrebată de multe ori, la care a răspuns cu căldură. Au fost chemați alți martori, care vorbeau despre cât de buni și cinstiți erau părinții, cum aveau grijă de copii și cum nu meritau deloc o astfel de atitudine. Au început dezbaterile judiciare. Oxana înțelegea că aceasta era ultima ei șansă de a-și exprima poziția în fața instanței. Știa că dreptul la ultima replică îi aparținea părâtului. La început a vorbit Ilia, iar apoi, strângându-se în pumni, a ieșit Oxana. În discursul ei erau multe emoții, dar judecătoarea era și ea femeie. O asculta cu atenție și nu o întrerupea. Ultimele cuvinte le-a adresat copiilor. Probabil ați observat că nu avem avocat. Nu pentru că nu l-am găsit, ci pentru că am decis că este stupid să ne apărăm de copiii noștri, pe care îi iubim. Ilia a vrut să strige că ei nu sunt adevărați, dar judecătoarea i-a închis gura. După 30 de minute a fost pronunțată decizia. Lucrez de 25 de ani. A început judecătoarea cu cuvinte complet neobișnuite pentru instanță. A examinat multe cazuri în acest timp, dar acesta este primul în care copiii, dorind să-și alunge părinții din casă, au uitat tot ce bun le-a oferit. Nu ar trebui să spun toate acestea. Decizia necesită fapte și cuvinte seci. Prima dată mi-a părut rău că nu există un articol pentru trădare, unde să fie stipulat cum ar trebui copiii să-și plătească datoriile. Prima dată sunt nemulțumită de decizia mea, dar legea este mai presus de toate. Prin urmare, părinților Grigorieu Victorovici și Oxanei Alexivnei Samoilov le este acordat 1 an pentru a elibera casa pentru a locui în ea Ilia și Elizaveta Voronțov. Ea mai spunea ceva, dar Oxana nu auzea. A văzut că judecătoarea se uită la ea, vorbește, dar nu înțelegea nimic. Ședința de judecată s-a încheiat. Și ție, tânăr, îți doresc ca copiii tăi să se comporte cu tine la fel cum ai făcut tu astăzi cu părinții tăi adoptivi. Dar Ilia nu mai auzea aceste cuvinte, strângea mâna avocatului și îi mulțumea pentru munca bună. După judecată, familia Samoilenko s-a întors în casa în care au fost atât de fericiți mult timp. Oxana a intrat în camerele copiilor, unde cu puțin timp înainte era zgomot, iar acum domnea liniștea. Când copiii erau mici, ea se adapta mereu, gândindu-se la ei, pentru a le aduce bucurie, punându-și dorințele deoparte. Îi iubea atât de mult, iar ei o iubeau și pe ea. La ce altceva ar mai fi putut visa? Iar acum ei părăsesc această casă. Nu va contesta nimic, nu va lua nimic de la ei. Dumnezeu le-a luat deja părinții. Ei bine, măcar să le rămână casa pe care sora cu soțul au construit-o. Poate ea să ia ceva de la orfani? Nu, desigur, asta nu s-a discutat. Lera strângea lucrurile, Grigorieu o ajuta.
S-au adunat bagaje considerabile, valize, saci. Vroiau să ia totul deodată, ca să nu se mai întoarcă aici. Închizând casa, l-au văzut pe Liza, ea stătea în fața lor cu capul plecat. Acum aceasta era postura ei preferată. Ce ai, Liza?" a întrebat Lera încet. Iar ea a sărit la ea cu lacrimi și a șoptit. Te iubesc foarte mult. Iartă-mă, dar el este fratele meu. A unde vei locui acum și cu cine? Ilia va merge curând în armată. Voi locui fie la bunica, fie aici, împreună cu ea. Ea este acum tutorele meu temporar. Până la majorat. Avocații lui Ilia m-au sfătuit să scriu o cerere și să aleg singură tutorele. Am ales bunica. De la organele de protecție au venit deja să vadă unde voi locui. Numărul meu rămâne același. Sună, dacă ai nevoie de ajutor. Nu, bunica spune că ne-am supărat pe voi, iar cererea de ajutor va fi ca o batjocură. De ce a spus așa Irina Sergievna? Vrei să ceri ajutor de la părinți? A întrebat Lerat. Ilia a încetat să mai doarmă acasă. A început să bea. I-am propus să cerem ajutor de la Grigorieu Victorovici. Ce? Nu vrei să-i spui tată? Dar el nu este tatăl meu. Lera, nu trebuie să vorbim despre asta. Destul. Inima mi este sfâșiată de tot ce s-a întâmplat. Fii sănătoasă. Liza, din ochii Oxanei au început să curgă lacrimi. Voia să fie un soldat de tinichea, dar nu a reușit. După ce au încărcat lucrurile în mașină, s-au mai uitat odată la trecutul lor. Nu au vrut niciodată să se întoarcă în aceste locuri, deși au fost foarte fericiți aici. Uite, au plecat. Au luat toate lucrurile. Numai lucrurile? Da, tot restul a rămas. Ceva nu am făcut bine. Îmi pare rău de Oxana. Are niște cearcăne sub ochi. Se vede că suferă. Ce să facem? Așa a vrut fratele tău, iar noi nu am putut să ne opunem. Am aflat prea târziu despre asta. Bunicul a căzut. Se simte rău și acum. Închide casa și vino. Te aștept. Iar Lenca se apropia de noua ei locuință. În apartament totul strălucea. Fiica a făcut ordine și acum, zâmbind, îi invita pe părinți să intre. O voi ajuta să desfășoare lucrurile și voi merge la bunica și bunicul. Voi veni mâine. Și, în general, dragi părinți, vreau să vă propun să plecați de aici. Vindeți acest apartament și mutați-vă la mine. Sunt de acord, a spus imediat Oxana. Grigorieu stătea, zâmbind, iar soția a înțeles că ele discutaseră despre acest subiect. Mamă, dar nu sunt toate noutățile. Bunica propune să vândă apartamentul lor și să se mute aici, iar cu banii obținuți putem cumpăra un apartament cu o cameră în oraș. Nu în centru. Desigur. Vreau să vă iau, tată, din acest coșmar. Vei găsi un loc de muncă? Eu deja lucrez partime, așa că nu vom pieri. Ce zici? Draga mea, sunt de acord. Trebuie să schimbăm ceva în viață. La 40 de ani, viața abia începe. Bravo! Ne place atitudinea ta. A zâmbit soțul. Restul zilei toți au fost ocupați cu desfășurarea valizelor. Și doar datorită Lerei părinții au reușit să se distragă de la gândurile triste. Ne-a trimis Dumnezeu la tine, a spus mama, sărutând-o. Îți mulțumesc pentru tot. Mama, dar pentru ce pentru tot? Ce fac eu? Te iubesc pur și simplu. Asta este tot. În ziua următoare, după muncă, Oxana și Grigorieu au mers la părinți pentru a discuta despre mutare. Ludmila Nicolaevna și Alexei Ivanovici au fost bucuroși să-și vadă copiii. Lera a ajutat la pregătirea cinei, a cumpărat un tort și o sticlă de vin bun. Așa de mult timp familia nu s-a adunat la masă. Draga mea, hai să vindem apartamentul nostru. Nouă, părinților, ne ajunge un apartament cu o cameră, iar voi începeți totul de la zero. Lera se va căsători în curând. Părinții, ca la comandă, și-au întors capetele. Ceva nu știm. Bunico, de ce dezvălui secrete? Voiam să-i prezint părinților de anul nou, iar acum nu va mai fi surpriză. El ce? Învață cu tine? Nu, a terminat Universitatea de Finanțe. Este mai mare decât mine cu 3 ani. Un băiat bun. Dar are acest băiat bun un nume? Ei bine, îl cheamă Denis, dar eu și părinții îi spunem simplu Den. Uite,
Dar e prea devreme să te căsătorești. Prea devreme. Nu te îngrijora. Acum trebuie să rezolvăm altă problemă. Lera a desfășurat o activitate atât de tumultoasă, încât toți stăteau cu gura căscată și ascultau cum se vor muta și vor trăi în orașul unde a studiat fiica lor. Denis mă va ajuta. L-am pus deja la treabă să găsească un apartament bun pentru voi, așa că vom face totul în paralel. Vom vinde și vom căuta un nou apartament imediat. Cam așa. Apartamentul a fost scos la vânzare, prețul a fost pus puțin mai sus, pentru a putea ceda o sumă. Oxana simțea cum vântul schimbării începea să bată. Asta îi dădea putere. Apartamentul a fost vândut. Nici nu a fost nevoie să schimbe prețul. Iar Denis suna și spunea că a plătit un avans pentru un apartament cu o cameră, ca să nu fie luat. A început o mare mutare. Mai întâi au mutat părinții într-un apartament cu o cameră, și-au dat demisia de la muncă, s-au despărțit călduros de colegi. Oxana a vrut să meargă încă o dată la casă și să se despartă pentru totdeauna, dar fiica ei nu a lăsat-o. Mama, tot ce este mai bun este înainte. Nu trebuie să te întorci în trecut. Trenul îi ducea din orașul în care s-au născut, au învățat, s-au căsătorit, iar acum îi aștepta o nouă viață. La gară îi aștepta Denis. Un tânăr înalt, cu o constituție sportivă. Ochelarii scumdi îi dădeau un aer de învățat. Grigorieu, cu înălțimea sa de 1,80 m, era cu o capă mai scund decât Denis. Băiatul a îmbrățișat-o cu dragoste pe Lera și a sărutat-o pe obraz. Bună ziua! Eu sunt Denis. Den, cunoașteți părinții. Oxana Alexivna, Grigorieu Victorovici. Chemând un portar și încărcând căruciorul până sus, s-au îndreptat spre microbuz. Den, de unde ai acest mijloc de transport? M-am gândit că cu mașina mică pot doar să-i duc pe părinți, așa că am luat-o în chirie. Ești foarte prevăzător, a spus Lera zâmbind. Desigur, la ce mă refer? Așa că gândește-te mai repede la propunerea mea. Mă gândesc, zi și noapte mă gândesc. Când s-au așezat în autobuz, Denis i-a dus pe toți la noul apartament. Inima Oxanei bătea atât de tare, încât l-a apucat de mână pe soț. Autobuzul s-a oprit în fața unei clădiri imense. 20 de etaje, iar apartamentul lor era la etajul 10. Atât de sus nu au locuit niciodată. Stăteau în fața ușii, iar Lera, nervoasă, încerca să deschidă ușa noului apartament. Noii locatari au intrat și s-au uitat în jur. Bucătăria era mică, de aproximativ 6 metri, dar camera era mare și luminoasă. Femeia a trecut cu mâinile pe tapet. Se simțea că a fost lipit recent. Da, aveți dreptate. Am reușit înainte de sosirea voastră. Până nu aveți dormitor. Iată un saltea gonflabilă. Îți mulțumim. Denis. De ce mă tratați cu dumneavoastră? Eu sunt viitorul vostru ginere, așa că obișnuiți-vă. Treceți la tu. Despre ginere vom mai vorbi, a spus Grigorieu. Lera a zburat la institut. A întârziat cu o lună întreagă și acum trebuia să recupereze. Fata locuia în cămin și nu intenționa să schimbe nimic. Oxana era atât de obosită, încât a reușit să scoată cele mai necesare lucruri și a căzut lată. Părinții îi așteptau cu grijă, dar plăcut, pentru a se acomoda, așa că nu era timp de relaxare. Între timp, în casa pe care Samoilovi o părăsiseră cu câteva luni în urmă, s-a stabilit Ilia, el petrecea timp vesel cu prietenii în fiecare seară. La început a locuit la bunica și bunicul, dar predicile lui Pavel Nicolaevici l-au enervat, așa că a fugit. A spus că este major și poate locui singur. După câteva astfel de petreceri, a fost avertizat la muncă că va fi dat afară dacă va lipsi din nou. Asta l-a trezit pentru o vreme, dar nu mult, iar într-o zi a rămas fără muncă. Chiar și Dimon, participant constant la petrecerile lui, nu a putut să-l convingă pe tată să-l ia înapoi pe Iliad, au venit zile negre. A trebuit să se întoarcă la bătrâni, ca să nu moară de foame. În casă era un haos, podelele nu fusese răspălate de la plecarea Oxanei. Surioară, ajută-l pe fratele tău, fă puțină ordine. Se plângea Ilia, înclinându-și capul pe o parte. Bunica, văzând această mizerie, i-a spus cu strictețe, gândește-te ce s-ar fi întâmplat cu tatăl și mama ta, află, și, văzând toate acestea, cine ți este mai drag, sora, noi cu bunicul sau petrecerile tale? De ce nu ești capabil să te comporți ca un bărbat, capul familiei? Ajunge să mai speri în noi, bătrânii.
În fața bunicii stătea un adevărat copil răsfățat, care ar trebui pus în colț și să nu-i se mai dea dulciuri preferate. Nu se simțea deloc vinovat și cu atât mai puțin nu se gândea să se căiască. Tot, bunico, pleacă, vreau să dorm. Mea-ți enervat. Mâine nu veni la mine la prânz. Du-te și caută-ți muncă. Ajunge cu leneveala. Nu vei mai primi niciun ban de la noi. Nu mă voi certa cu bunicul din cauza unui astfel de... Nu s-a obosit să o jignească. Cuvânt. Văd că el a avut dreptate în multe privințe. Am spus tot ce aveam de spus. Dacă te consideri adult, comportă-te ca atare. Și, trântind ușa, a ieșit. Ei bine, și cu tine, a murmurat Ilia și a adormit. S-a trezit de la mirosul de fum. Se aprinsese anexa construită cu atâta dragoste de Grigorieu. În momentul în care s-a trezit, băiatul a sunat la pompieri. Focul a fost stins, dar camera nu a putut fi salvată. Anexa era din cărămidă cu plafoane din lemn, ca și întreaga casă, iar în interior totul a ars complet. Casa a devenit din nou mică, așa cum fusese inițial gândită de părinți. A fost deschis un dosar pentru posibilitatea de incendiu provocat. Apoi poliția l-a întrebat despre cauza incendiului. Și el a indicat imediat spre Samoilovi. Ei sunt supărați pe mine pentru că i-am alungat din casă. Așa că au dat foc. Să-i închideți, să plătească daune morale. Știu unde locuiesc? Desigur. Așa că, la adresa respectivă, poliția nu a găsit pe nimeni, iar, chemându-le pe Ilia la poliție, i-au spus că Samoilovii au plecat din oraș cu câteva luni în urmă, așa că nu ar fi putut provoca incendiul. Au plecat. Unde? Părinții lor nu au spus, dar ce contează unde? Nu sunt, deci nu sunt suspectați. Casa trebuie reparată. Uite ce gaură uriașă. Și pot fi jefuiți, iar toamna se apropie. Va fi frig în curând. Nu am bani. M-am gândit că ei vor plăti daunele. Aș repara, dar acum nu știu ce să fac. Du-te, Voronțov, și gândește-te. Încetează să mai lenevești. E timpul să te pui pe picioare. În magazie, băiatul a găsit foi mari de placaj și a început să închidă deschiderea formată. Deasupra a bătut cu scânduri și dinspre stradă a umplut cu tot felul de moloz, ca să nu atragă privirile. Oricum nu am bani și bunica nu-mi va da, așa că să fie așa deocamdată. În burtă îi rumenea. Căutând în buzunare și găsind acolo puțini bani, a mers să cumpere pâine și cartofi. Nu a mâncat o cină mai gustoasă, dar s-a gândit serios la muncă pentru prima dată. Sculându-se dimineața și luând micul dejun cu cartofii rămași, Ilia s-a răzgândit să meargă să caute muncă. Mâine cu siguranță voi merge. Astăzi ne vom distra, căci seara nu avem ce mânca. Și a început să sune la alți leneși ca el, spunându-le cine ce trebuie să aducă. Oaspeții au venit deja la petrecere. Când muzica zguduia toate pereții casei, acoperind țipetele beținilor, când fetele, urcându-se pe masă, au decis să facă un striptease, tuturor li s-a părut că blocul de multe tone al casei se prăbușește, dorind să-i îngroape pentru totdeauna înăuntru. Fugind pe stradă, publicul beat a văzut cum balconul de la etajul 2 cădea cu scârțâit și zgomot chiar în fața tuturor. Cărămizile zburau în toate direcțiile. Jumătate din feronerie era spartă, formând guri negre uriașe. Oaspeții au fost spulberați ca de vânt. Ilia, puțin revenit în simțiri, a observat că se închină. Mama ta, ce se întâmplă? Nu înțeleg nimic. Striga el în întuneric. Iar dimineața a alergat la bunica și, tremurând nu știu dacă din mahașmureală sau din frică, a spus că se întâmplă ceva cu casa. Totul se prăbușește fără motiv. Fără motiv nu se întâmplă nimic. Cineva te avertizează, dar tu nu înțelegi nimic. Și continui, ca acea lăcustă, să bei și să dansezi. Vara roșie. Vecinii s-au săturat de tine. Ce spui? Ce avertizări? Mai bine să te gândești cu bunicul cum să repari casa. De la tine se simte mirosul de alcool de la o distanță. Din nou ai băut cu prietenii tăi. Ilia, încotro te îndrepți. Irina Sergivna i-a spus soțului că casa se prăbușește și că mai mult seamănă cu o mistică, pentru că casele mai vechi stau bine, iar aceasta se destramă. Poate că ne vom lua sicriile și vom repara totul pe ele, căci devine înfricoșător. Mă tem că având un astfel de nepot, nu vom avea cu ce să îngropăm. Sunt împotriva cheltuirii ultimelor.
Hai să facem așa. Vândem apartamentul, reparăm casa și vom locui acolo. Poate că, în prezența noastră, nu va mai face petreceri. Asta e și periculos. El este exemplul Oxanei și Grigorieu. Dar asta e greșit. Noi, ca părinți ai lui Boris, avem dreptul la această proprietate. Nu ne va putea alunga. Altceva este că trebuie să ne gândim la nepoată. Acest idiot poate vinde casa și poate falsifica documentele. Fata va rămâne pe stradă. De aceea, apartamentul îl vom lăsa ei și nimănui altcuiva. El va merge în armată, vom închide casa, vom veni să vedem cum stau lucrurile. Iar când se va întoarce din armată, se va angaja și va repara singur casa. Pașa, dar geamurile tot trebuie să le punem. Ce e acolo? Ca după bombardament. Geamurile le vom pune. Sunt de acord. Nu m-am gândit că vreodată voi gândi atât de rău despre nepotul meu. Boris și Daria, probabil, s-au întors de câteva ori în mormânt. Seara, Ilia a venit. În ochii lui era bucurie. S-a angajat să lucreze pe piață, să aducă produse, să care saci. Munca, desigur, era grea, dar unde mai poate fi luat un băiat fără educație? Numai să care saci. În acea seară, la masă s-a purtat o discuție, iar familia a stat până târziu. Ilia nici nu bănuia că bunicul poate fi un interlocutor atât de interesant, având viziuni destul de moderne, în ciuda vârstei. Dar lui se păreau îngrijorătoare raționamentele lui Ilia, toți erau datorii, în special părinții, pe care i-a alungat cu brutalitate din casă. Dar el nu a făcut nimic pentru a schimba viața în vreun fel. S-au ridicat de la masă după cină, iar Irina Sergivna nu a auzit mulțumesc doar din partea lui Ilia. Liza a privit totul și s-a gândit: oare Ilia este într-adevăr atât de groaznic? De ce se comportă atât de rău cu bunica? Nu-i mulțumește pentru nimic. Bunica este atât de bâlândă și bună, iar părinții adoptivi au fost de asemenea buni. Lizei i s-a strâns inima. Unde sunt ei? Cum trăiesc? Ilia era sigur că au plecat la fiica lor. Nu mai avea unde să se ducă. Decizia lui de a-i alunga pe părinții adoptivi din casă a provocat răni sufletești uriașe pentru ei și pentru Lera în ochii Lerei. Fapta lui a fost o trădare josnică. În decurs de 3 luni, Ilia a lucrat pe piață. A slăbit foarte mult. Munca era într-adevăr grea, dar el a ales singur această viață. Irina Sergivna se temea să se apropie de soț, pentru a-l convinge să-l ierte pe Ilia și să-i permită să-i dea măcar puțini bani. Pavel i-a aruncat o privire furioasă. Nu înțeleg despre ce vorbești. Nepotul nostru este o persoană fără principii. Fericirea noastră este că lucrează într-o muncă atât de grea. Nu are puterea să bea, să se distreze și să facă prostii. Dar asta nu înseamnă că nu vrea să le facă. Oare nu l-am ajutat suficient? Se hrănește gratis, tu îi calci, îi speli. Asta nu e ajutor? Cu Liza nu au fost probleme. Ea învăța bine, era pur și simplu retrasă. Nu avea prietene, în afară de bunica, cu care de asemenea nu împărtășea cu ușurință secretele. La ea, viața era mult mai veselă. Cu banii rămași, soții au cumpărat o canapea mare și confortabilă, au adus televizorul cu ei și au fost foarte fericiți de noul apartament. Oxana nu lucra încă, dar lui Grigorieu i-a mers bine. A reușit să se angajeze la o firmă de construcții, în departamentul de producție, doar că în funcția puțin mai joasă decât cea pe care o avea înainte, dar considera că este totuși o mare realizare. Banii erau buni, familia se acomoda încet. Rămânând singură acasă, Oxana suna mama, întrebându-se cum sunt copiii, oricum sufletul ei suferea. Dar Ludmila Nicolaevna nu avea de gând să-i spună detalii. Totul este bine la noi. Liza îmi sună, a venit odată, nu-l văd și nu-l aud pe Ilia și nu sufăr din cauza asta. Iar Liza cum învață? Spune că bine, locuiește la Irina Sergivna, Ilia este în casă. Asta e tot noutățile. Mama se încheia, ca să nu fie întrebări suplimentare. Oxana simțea că aceasta nu-i spune totul, dar nu putea merge să verifice singură. Denis a oprit mașina nu lângă intrare, ci puțin mai departe. Lera se grăbea atât de mult să-și vadă părinții, încât pe drum a început să tragă de mânerul ușii. De ce te grăbești atât?" a întrebat Den, aplecându-se spre buzele ei. Deși Lera îi era dor de mamă, nu putea refuza un sărut de la iubitul ei. Nu avea ocazia să fie împreună atât de des. Fata era complet ocupată cu studiile, mergea spre diplomă roșie.
Denis avea o afacere serioasă în domeniul bancar. Așa că ea a răspuns imediat, iar Denis nu trebuia să o convingă. Simțind câtă dragoste investește în acest sărut, Lera, adorată de el, a fost strânsă în brațe. Asigurându-se că Denis pleacă, Lera a alergat în clădire și a sărit în lift. De obicei, ea venea la părinți sâmbătă seara, rămânea să doarmă, iar luni dimineața, după clătitele și plăcintele mamei, se grăbea la institut. Salut, mamă! Salut, draga mea! Mi-a fost dor de tine. Ei bine, mamă, te sun în fiecare zi. Vin, așa că nu trebuie să te plângi. Vreau să mă sfătuiesc cu tine. Ce s-a întâmplat? Nu s-a întâmplat nimic. Eu ce? Nu pot să mă sfătuiesc pur și simplu cu mama. Denis vrea să mă prezinte părinților lui. Asta arată intenții serioase. Îmi place și mie. Suntem pe aceeași lungime de undă. Ne este ușor împreună. Dar la voi totul este minunat. Așa că ce te îngrijorează? El nu știe că sunt dintr-un cămin de copii. Și, oricât m-aș strădui, mi-e frică să-i spun despre asta. Imediat va veni vorba despre părinți. Iar mama a fost alcoolică, a stat la închisoare. Nu-l cunosc pe tată, înțelegi? Iar acolo sunt părinți de neam, medici de renume. Bunica, bunicul, profesor de medicină. Mama și tata de asemenea. Și eu sunt aici. Bună ziua! Dintr-un cămin de copii. Mama a băut. A stat la închisoare. Îți dai seama de moștenire? Vreau să mă căsătoresc cu fiul vostru. Lera a început să plângă, iar Oxana nu știa cum să o consoleze. Așa, îți voi spune. Nu trebuie să te rușinezi că ești dintr-un cămin de copii. Da, sunt astfel de circumstanțe, că mama ta a fost o persoană slabă. Asta e nenorocirea ei. Înțeleg, este neplăcut să vorbești despre asta, dar trebuie. Imaginează-ți, vă veți căsători, veți merge în vizită la bunici. Te va vedea din întâmplare Ilia sau altcineva din cei buni. De dragul glumei, vor lua și vor spune. Și ce vei face? Atunci Denis cu siguranță nu te va ierta că ai început viața cu o minciună. Toate cuvintele îmi rămân blocate, iar inima începe să bată. Draga mea, dar tu nu poți răspunde pentru faptele adulților. Ai fost o fetiță mică. Ce ai fi putut schimba? Vrei să vorbesc cu el și să-i spun totul încet? Voi începe cu amintirile despre tine, iar apoi voi spune totul. De exemplu, la o ceașcă de ceai. Sau trebuie să aduni curaj singură? Spune-i că îl iubești foarte mult, de aceea crezi că trebuie să știe tot despre tine. Și dacă te va întreba de ce nu i-ai spus mai devreme, spune-i că nu știai cât de serioase vor fi relațiile și că va ajunge la întâlnirea cu părinții. Înțelege, fiică, dacă Denis va accepta această veste, el va spune părinților, dacă va considera că este necesar. Important este să știe despre asta. Va fi o probă pentru el. Nu cumpără un câine de rasă, ca toată genealogia să fie impecabilă. El ia de soție o fată care a avut o viață complicată din cauza adulților. Așa s-a întâmplat. Iar fata aceasta a terminat școala cu medalie, a intrat singură la facultate și, cu ajutorul lui Dumnezeu, va obține diplomă roșie. O minune! O frumusețe! Nu orice fetiță dintr-un orfelinat se poate lăuda cu astfel de succese. Nu știu ce s-ar fi întâmplat cu mine dacă nu ați fi fost voi, tu și tata. Toate acestea se datorează vouă. Nu te duce la părinți până nu-i spui adevărul. Poate că nu va fi nevoie să te întâlnești cu ei. Mamă, nu mă speria. Vreau să te susțin. A avea o fată ca tine este o fericire. Dacă el nu înțelege asta, este problema lui. Denis a sunat. 3 ore au trecut ca 3 minute. Unde ești, Den? Eu sunt deja lângă intrare. Hai, coboară, părinții te așteaptă. Mama s-a uitat la fiica ei speriată. Nu te teme. Spune-i că vrei să vorbești serios. Den, eu nu voi merge astăzi la părinții tăi. Trebuie să vorbesc mai întâi cu tine. De modul în care vei reacționa la ceea ce am de spus depinde dacă ne vom întâlni cu ei sau nu. S-a întâmplat ceva. Da, s-a întâmplat. Nu știi totul despre mine. Și nu vreau să încep viața cu o minciună. Bine, coboară. Vom sta la o cafea și vom vorbi. Vin, dar gata. Mamă, nu mai am unde să mă întorc.
Denis este un om inteligent și modern. Totul va fi bine. Mamă, în familia lui, așa cum ai spus, toți câinii sunt de rasă, iar eu sunt un amestec. Dacă tu te vei gândi așa despre tine, ce le va rămâne celorlalți? Nu m-aș mira dacă Denis nu va dori să aibă de-a face cu tine. Capul sus. Fiică, ești 100.000 de ori mai valoroasă. Ești sortită să fii cu Denis? Vei fi. Capul sus. Hai, sună-mă. Voi veni să dorm. Vreau să vorbesc mult cu tine. Voi fi foarte fericită. Te sărut. Hai, te aștept. Denis se plimbă așteptând-o pe Lera, starea lui de spirit era puțin stricat de misteriosului, trebuie să vorbim serios. Ce s-ar fi putut întâmpla în 3 ore ca să anuleze întâlnirea cu părinții? El o adora pe Lera pentru umorul, inteligența și frumusețea ei. Îi plăcea totul la ea. Chiar și simțul ei acut al justiției. De obicei, așa ceva se întâmplă la copiii din orfelinate, care au fost nedreptățiți de soartă și abandonați de părinți. Dar Lera lui era fericită în familia ei. Părinții o iubeau, iar ea îi aprecia foarte mult. Văzând-o pe Lera, el nici măcar nu a încercat să-și ascundă supărarea. Seara de astăzi, poate și noaptea, va trebui să se explice cu părinții. Ea însăși nu se aștepta să poată vorbi despre viața ei anterioară atât de calm. Nimeni nu i-ar fi putut spune că acum 3 ore spunea că este un amestec și că poate strica sângele albastru al unei familii celebre. Jucându-se cu fusta rochiei, ea se lupta cu dorința de a fugi de aici departe, dar o ținea o mare dragoste pentru acest bărbat. Respirând adânc, a început. Denis, dragul meu, îi tremura bărbia. Vreau să-ți spun. Am știut întotdeauna. Părinții mei, Oxana Alexivna și Grigorie Victorovic, sunt adoptivi. De îndată ce i-am văzut în orfelinat, i-am ales singură, imediat. Am strigat. Mamă, m-ai găsit totuși. Și iată-mă în această familie minunată. Ei m-au făcut fericită. Fiica lor mică, Veronica, a murit de gripă, a murit în o săptămână. Oxana nu a reușit să nască. Și-au venit la orfelinat. Îmi amintesc puțin de părinții mei. Eram mică. Nu mă amintesc deloc de tată. Mama este vagă. Dar bunica o am în minte bine. Ea m-a crescut până la 3 ani, cred. Apoi, când nu a mai fost, m-au dus la orfelinat. Îmi este greu să mă amintesc ceva bun despre orfelinat, pentru că tot ce este bun este legat de faptul că am plecat de acolo cu părinții adoptivi. M-am obișnuit să-l numesc pe unchiul străin tată și pe mătușa mamă. Pentru mine, ca pentru un copil mic, șederea în orfelinat a fost o mare traumă. Poate de aceea nu mă amintesc nimic bun. Subconștientul meu pur și simplu a eliminat asta. Despre tata am înțeles. Nu l-ai văzut. Dar el a fost. Și cine este el? Ce s-a întâmplat cu el? Și mama, unde este? Și ce s-a întâmplat cu ea? Tata a plecat, lăsându-ne pe mama. A avut o altă familie. Acolo creșteau alți copii, pe care, din câte se pare, îi iubea mai mult decât pe mine. Iar mama. Plecarea tatălui a făcut-o atât de nefericită încât a început să bea. Credea că viața s-a terminat. I-au fost luate drepturile parentale, iar eu am fost dată bunicii. A fost o perioadă fericită. Lerei nu i-a fost curajul să spună că mama este în închisoare, dar putea să nu știe despre asta. Putea. De aceea a continuat cu conștiința curată. Bunica făcea plăcinte delicioase. Niciodată nu am fost flămândă cu ea. Și m-a învățat multe. În primul rând, cum să nu mă las rănită. Lecțiile ei le-am ținut minte toată viața. Iar mama Oxana nu avea decât sufletul în mine. Trăia pentru grijile și bucuriile mele. Tata este de asemenea un om foarte decent și bun. Îi iubesc foarte mult. Nu știu cum ar fi fost părinții mei biologici, dar părinții adoptivi sunt cei mai buni. Inteligenți, buni, decenți. Mă iubesc foarte mult. Acum știi totul despre mine. Nu te voi întreba nimic acum. Dormi cu această problemă, iar mâine, dacă vrei, vom vorbi. Tot acest timp, cât au vorbit, nu s-au dus nicăieri. Mașina a stat lângă casa ei. Și tot acest timp, mama se uita de pe balcon și se ruga Domnului ca fiica ei să facă totul corect. Se vedea că Denis era șocat de cele auzite și că avea nevoie să se gândească. Te voi suna mâine.
Și a plecat. Mama și fiica beau ceai în bucătărie. Mamă, sunt o fricoasă. Nu am reușit să spun că mama mea biologică este în închisoare. Nu am reușit. Ei bine, nu-i nimic. Astfel de detalii nu sunt necesare. Ești grozavă. Ai făcut totul corect. Dar cum a reacționat? Mi se pare că a fost distrus și surprins. Și foarte nervos. Nici nu sper că mă va suna. Hai să ne culcăm. Dimineața este mai înțeleaptă decât seara. Mașina lui Denis mergea încet. Încerca să-și amintească în detaliu conversația cu Leraț apropiindu-se de casă. Știa sigur că părinții nu dorm. Nu-i plăcea să vorbească acum cu ei. Dar va trebui totuși să se explice. Bunicul și bunica nu mai erau, iar mama și tata beau ceai sau făceau pe că beau. A intrat în camera lui și a închis ușa bine. A arătat astfel că astăzi nu vrea să vorbească cu nimeni. Dar asta, desigur, nu se aplica mamei Tamara Ilinicna. De ce s-a anulat întâlnirea? Toți stăteau. Vă așteptau. Lera a vrut să vorbească cu voi înainte de întâlnire. Ceva serios? Pentru ea, da, foarte. Iar pentru tine? Ei bine, ce pentru mine? Aș fi putut afla despre asta mai târziu, dar Lera este prea decentă. A decis să rezolve toate problemele de la început, așa că a insistat asupra conversației. Deci, despre ce ați vorbit? Sau este foarte personal? Mi-a spus că a fost crescută în orfelinat. Denis s-a uitat la mama, dorind să-i surprindă reacția, dar nu a văzut nimic. Era pregătită să asculte și era pur și simplu concentrată. Săraca mea fetiță, a continuat el, cât de mult a trebuit să îndure. Ei bine, nimic, mamă. Când voi prelua ștafeta de la părinții ei, ea nu va regreta niciodată că s-a căsătorit cu mine. Adevărul este că eu, idiot, am plecat, nu știu de ce. Nu i-am spus cuvinte de compasiune. Nu-ți poți imagina cât de multe a îndurat. Familia ei, în care avea atât de multă încredere, a trădat-o. Nimeni nu s-a gândit la fetița mică. Înțelegi, mamă? Fiecare s-a gândit la sine. Tatăl căuta unde îi va fi mai bine. Mama era ocupată cu durerea ei, iar bunica era prea bătrână ca să o crească. Tatăl crește alți copii, de parcă copilul din prima căsătorie nu avea nevoie de sprijinul lui. Mama, dacă este în viață, nu simte remușcări, căci nu a căutat-o. Ei bine, bunica a murit. I-a dat cât a putut. Ei bine, îți voi spune, fiule, a acționat înțelept. Mai bine acum să ne despărțim decât mai târziu, când deja ai făcut multe greșeli. Mamă, despre ce vorbești? Cum să ne despărțim? Vreau să-ți spun, fiule, că nu este cel mai rău lucru că un copil a fost crescut în orfelinat. Iar dacă o persoană a reușit să obțină totul în viață, ca bunicul tău profesor, asta vorbește despre caracter, despre caracterul care permite să mergi înainte, sperând doar în tine. Mamă, ce legătură are bunicul? Fiule, bunicul tău cel mare a fost de asemenea crescut în orfelinat. Chiar așa, adevărat? Da, când m-am căsătorit cu tata, se vorbea liber despre asta, iar Anatolie Evgenievici povestea mult despre viața lui în orfelinat. Așa că Lera ta este și ea din orfelinat și este de asemenea medic. Clar, este a noastră. Ei bine, ce ai decis? Mâine voi merge și mă voi scuza că am plecat atât de repede după ce am auzit, iar apoi vom reprograma întâlnirea. Bine, vreau foarte mult să o văd. Tamara Ilinicna a mers să-i raporteze totul lui Nicolae Anatolievici. Iar Romeo nostru nu a putut adormi mult timp și se gândea la Julieta lui. Iartă-mă, fetița mea. Vrei să auzi cuvinte de susținere, iar eu, idiot, am fugit. Se plimba ca un elev vinovat prin cameră cu capul plecat și se gândea cum să ceară iertare mai bine a doua zi. Iar Lera nu dormea nici ea și se plimba prin bucătărie, pentru că părinții dormeau în cameră. O situație ciudată, nu era deloc supărată pe el. Totul este corect, oricine s-ar fi mirat și s-ar fi pierdut după așa ceva. În schimb, au avut timp să se gândească din nou și să cântărească toate proci și contra relației lor. La ea, balanța înclina clar spre pro. Iar cum era la Denis, se temea să se gândească. Privind pe fereastră, a văzut că toți dormeau de mult, doar în două feroniere din casa de vis-a-vis era lumină. Acolo, de asemenea, probabil, decid probleme foarte importante.
Sau poate că acolo totul este rău și nu mai poate fi reparat nimic. În acea noapte, Lera a înțeles că îl iubește pe Denis cu adevărat și că viața ei este legată doar de el. Tânărul stătea și el în camera lui și se uita pe fereastră. În casa de vis-a-vis nu era aprins niciun geam. "E timpul să dorm," și-a spus el, iar imediat ce capul a atins perna, a adormit. Lera a dormit până la facultate. Tatăl, ca să nu o trezească, a plecat fără să ia micul dejun. "Mamă, ce să fac? Până ajung. Deja e timpul să se termine." "Ei bine, hai să te odihnești astăzi. Tu niciodată nu lipsești." Ea voia deja să se întindă din nou, dar telefonul a sunat. Lera a așteptat apelul lui Denis, dar nu știa ce știri să aștepte. "Lera, bună dimineața! Hai să sărim astăzi peste facultate, iar eu nu voi merge la muncă. Voi veni să te iau și vom vorbi." După aceste cuvinte, starea ei s-a mai stricat puțin, dar după ce a făcut câteva înghițituri de cafea, a decis să meargă la întâlnirea cu Denis. Înainte de a ieși din bloc, a respirat adânc, a pus un zâmbet pe față și a deschis ușa. Iar din mașină i-a ieșit în întâmpinare un tânăr cu un buchet uriaș și o cutie mică de catifea. "Lera, te iubesc foarte mult și vreau să fim mereu împreună. Iartă-mă pentru ieri. În capul meu a fost o confuzie, trebuia să pun totul în ordine. Acum este totul în regulă. Acesta este inelul. Dacă nu te deranjează, va fi o garanție că va fi nuntă." A ridicat privirea și a văzut-o pe Oksana Alexivna. "Bună dimineața! O iau pe fiica dumneavoastră. O voi aduce doar seara. Ai uitat să adaugi că o voi aduce în siguranță. Asta e de la sine înțeles." Nu apucaseră să se așeze în mașină, că s-au îmbrățișat. "Mi-a fost dor de tine. Și miroși atât de bine. Acesta este parfumul meu preferat. Și este exact al tău. Mă voi obișnui cu parfumurile franțuzești, apoi nu mă vei mai dezvăța. Și nici nu trebuie. Fetița mea va avea tot ce este mai bun." La casă au ajuns deja pe întuneric. Oksana era la postul ei. Băiatul, se vede, nu este rău. Interesant ce i-a spus Lerei după conversația de ieri. Totuși, fiica mea are gust bun. Frumos, înalt, se vede că se ocupă cu sportul. Așa tânăr și deja cu o afacere atât de serioasă. Dar pentru mamă, cel mai important era dragostea lui pentru Lera. Fără ea, niciun sport și nicio afacere serioasă nu ar ajuta. A văzut din fereastră cum tinerii au ieșit din mașină, îmbrățișându-se și sărutându-se. "Ah, unde sunt cei 20 de ani ai mei?" s-a gândit Oksana. Iar din spate, îmbrățișându-și soția din spate, Grigorie a strâns-o tare. "Ei bine, ți-ai amintit de tinerețe. A fost o vreme bună. Multe s-au schimbat de atunci. Dar un singur lucru rămâne neschimbat. Te iubesc. Și așa va fi mereu," i-a șoptit el la ureche. Au auzit foșnetul cheii în ușă. Părinții s-au dus la culcare. Nu au vrut să-și întâlnească fiica, nu voiau să-i arate că o așteaptă și că nu au încredere în ea. Au adormit imediat cu un somn liniștit. Dimineața, după ce a dus-o pe Lera la facultate, Oksana știa că o va vedea acum doar peste o săptămână. Iar Denis venea în fiecare zi la facultate și își întâmpina iubita cu un buchet. Fetele de la cursuri se uitau puțin cu invidie. "Iată-te și pe tine, excelența noastră! Când ai reușit? Credeam că stai doar cu cărțile, nu ridici capul, iar acum un astfel de prinț." "Ei bine, Samoilenko, ei bine, tăcută," s-a liniștit cea mai înaltă și frumoasă fată din grup, apropiindu-se de mașina lui Denis, a întins mâna. "Natasha, foarte plăcut. Denis, data viitoare, când vom avea mai mult timp, îți voi povesti despre această marcă de mașină și te voi duce unde vrei. Dar acum, scuză-mă, ne grăbim." Den a așezat-o pe Lera pe scaunul din față și a spus la revedere. "Ce? Știe să citească gândurile?" se întreba uimită Natasha, iar cu voce tare a spus. "Îmi voi aminti. Această promisiune va trebui să o îndeplinești." Și sub zâmbetele colegelor, a plecat. "Denis, ai abandonat complet munca? Nu cumva afacerea ta va trăi mult? Nu te îngrijora, totul este sub control. Nu sunt atât de capricios cum ai crezut tu despre mine. Afacerea mea este viitorul nostru. Nu voi lăsa nimic să meargă de la sine. Nu te îngrijora. Lera,
Pentru sâmbătă este programată a doua întâlnire. Tu cum poți? Desigur. Nu mai am schelete în dulap, așa că pot să mă întâlnesc fără probleme cu viitorii mei rude. Îmi place această atitudine a ta. Sâmbătă, exact la ora 6 seara, tinerii au intrat în apartament. Dar Lera totuși tremura puțin. I-a întâmpinat mama lui Denis. Ei bine, în sfârșit. Intrați. Coafura la modă, slabă, deși mai des femeile se îngrașă până la 50 de ani și nu se pot aduna. Ce a costat-o pe Tamara să se mențină în formă? Știa doar ea. Cu o privire rapidă, Lera a observat dimensiunile apartamentului și decorul acestuia. Comparativ cu apartamentul părinților, era pur și simplu un palat regal. De la masă s-a ridicat un bărbat înalt cu părul cărunt. Știa că acesta este profesorul Anatolii Evgenievici, un luminar al medicinei. Ei bine, bună ziua, colegă. Se pare că suntem de aceeași sânge. Lera s-a uitat surprinsă la Denis. Nu te uita la el, nu înțelege nimic din treburile noastre de la orfelinat, unde totul a fost obținut în luptă. Cum? Și tu de asemenea. Lera, neașteptat pentru ea, a început să plângă. Bărbatul a îmbrățișat-o, dar nu a liniștit-o. Mâinile lui Mari erau calde, iar Lera se simțea în absolută siguranță. Oaspeții dragi, totul se răcește pe masă, a chemat gazda. La masă era o atmosferă relaxată. Toată lumea lăuda abilitățile culinare ale Tamarei Ilinicna. La sfârșitul serii au fost chiar și dansuri mici. Când în mijlocul camerei au ieșit Anatolii Evgenievici și Maria Ticonovna, toată lumea a aplaudat. Chiar și la o vârstă atât de respectabilă, cu părul alb, cuplul arăta foarte armonios. Ei încă lucrau. Anatolii Evgenievici încă practica ca chirurg. Era atât de emoționant, încât Lera se uita la acest cuplu frumos și se bucura. Denis nu a băut, pentru a o duce pe fată la cămin. Nu voia să o trimită atât de târziu cu taxiul. Lera se uita cu plăcere la mâinile lui puternice, strângând volanul. La cămin au ajuns exact la 11, altfel nu i-ar fi lăsat să intre. Ei bine, pe curând, a spus Den, și, întorcându-se, s-a grăbit înapoi. Nu mai avea răbdare să-și întrebe părinții dacă le-a plăcut Lera, îi dorea foarte mult să le placă. Părerea părinților conta, dar nu era decisivă, desigur. La urma urmei, el putea să-și cumpere un apartament și să trăiască singur, cât timp totul era bine pentru el. Părinții beau ceai și vorbeau liniștit. Mamă, cum ți se pare Lera? O fată bună, educată, a vorbit cald despre părinții ei adoptivi. Un copil recunoscător. Trebuie să o invităm cumva pe părinții ei, ca să ne cunoaștem. Tata, dar tu ce zici? Cum ți se pare? Ei bine, ce să spun? Mama a spus totul, iar bunicul a cerut să-ți transmită că îți împărtășește gustul. Mă bucur foarte mult că Lera mea le-a plăcut tuturor. O ador. Se apropia anul nou, iarna era geroasă, dar zăpadă era puțină. Lera a decis să susțină sesiunea anticipat, pentru a merge la bunica la începutul lunii ianuarie. Să-l prezinte pe Denis și să o viziteze pe bunica și pe bunicul. Părinții lui Den au invitat-o pe Samoilenco la ei de anul nou, Grigorie a susținut-o pe fiică, spunând că propunerea este rațională. Oxana la început nu a vrut, dar apoi a fost de acord. După ce a trecut ultimul examen, ca de obicei, cu brio, Lera era pregătită să-și îndeplinească îndatoririle de anul nou, se uita la ecranul telefonului când a primit un mesaj de la Denis. Te aștept în magazin la adresa pe care ți-am scris-o. Apropiindu-se de magazin, l-a văzut pe bărbatul ei iubit, sprijinindu-se de mașină, cu mâinile în buzunare. Iar pe umerii lui erau mâinile Natașei. Inima i-a bătut atât de repede încât a început să se simtă rău. Iar Natașa nu aruncă cuvinte în vânt, s-a gândit ea. Totuși, fetele au spus adevărul. Poate că ea va strica totul. În ciuda gerului, era înciorat subțiri și în cizme cu toc înalt, care arătau pe picioarele ei lungi ca pe un model. O blană scurtă albastră din urcă sublinia doar această splendoare. O briză ușoară îi flutura părul negru ca smoala. Dar ceva o făcea să se teamă, îi spunea vocea interioară. Ai trăit liniștită până acum, iar acum a venit vremea să te îngrijorezi. Un bărbat frumos îi place nu doar ție. Este ca o carte interesantă și mulți vor să o citească. Așa că fie suportă,
fie își amintește cum te-au învățat să-ți protejezi interesele în orfelinat. Nu mă voi certa din cauza unui bărbat. A mormăit Lera, toată problema este nesiguranța ta. Toată viața, tu și familia ta veți fi înconjurați de tot felul de oameni, inclusiv femei, inclusiv frumoase. Dacă te vei aprecia, și ceilalți te vor aprecia, inclusiv bărbatul tău. Dacă acum crezi că ea este mai frumoasă decât tine, mai strălucitoare, înseamnă că îi cedezi. Înțelegi? Lera tăcea. Mergi, nu sta. Aproape-te. Uită-te la reacția lui. Numai atunci poți înțelege ce planuri are pentru ea. Lera a înghețat stând și s-a îndreptat spre pereche. Când Denis a văzut-o, a spus tare, iată-o pe Lera mea. Natasha și-a retras mâinile, de parcă ar fi fost electrocutată. De ce te-ai speriat atât de tare? A întrebat Lera. Sau înțelegi că ai deschis gura la o bucată de pâine străină? Dar până acum nu este pâinea ta. Când îl vei căsători, atunci da. Până atunci am dreptul. Nu a deranjat-o că fata a încercat să-l îmbrățișeze pe băiat, dar Lerei nu-i plăcea cât de mult îi plăcea lui Denis să observe cum se ceartă fetele din cauza lui. În acel moment, ea însă și îi se părea antipatică. Ai dreptate, Natasha. Mergi înainte, nu mă voi certa din cauza lui. S-a întors brusc și a plecat să caute un taxi. Lera, așteaptă! Striga Denis după ea. În acel moment, dorea să se îngroape în pământ. A auzit că băiatul a alergat după ea și a auzit cuvintele pe care Natasha le striga. De ce ai nevoie de această învățătoare? Cu ea vei muri de plictiseală. Hai să mergem la o cafea, căci mi-e frig. Dar băiatul nu o asculta și se grăbea după iubita lui. Lera s-a urcat în taxi și a închis ușa, a spus adresa și s-a întors cu spatele la fereastră, ca să nu-l vadă pe Denis. A ajuns la taxi mai devreme, cu câteva minute. Dar chiar și asta i-a dat ocazia să intre în lift și să închidă ușa apartamentului lui înainte de nasul lui. Nu i-a deschis lui Denis, așa cum părinții nu au cerut-o să vorbească cu tânărul. Totuși, m-am grăbit. El nu este omul meu. A fost suficient ca o cunoscută de-a mea să-i pună mâinile pe umeri. Cum se uita el zâmbind, cum ne rezolvăm relațiile. Se vedea că îi place. Nu vreau să-l văd. Anul nou cu siguranță nu-l voi petrece cu el. Să se distreze Natasha. Fiica, mamă, nu trebuie. Știu că ești o femeie înțeleaptă și poți convinge, dar acum nu trebuie. Nu te gândi, nu mă îngrijorez. Să trăiască cum știe. Ea flirta perfect cu el și numea asta o comunicare prietenoasă. Uneori este suficient să observi comportamentul partenerului tău pentru a înțelege ce valorează. El îi plăcea evident atenția. Oxana a decis să nu o deranjeze pe fiica ei, lăsând-o să se descurce singură. Am dormit prea mult? A întrebat Lera, întorcându-se spre ceasul deșteptător. Taci, nu trebuie să te grăbești nicăieri. Ai terminat sesiunea. Odihnește-te, a liniștit-o mama ei. Își amintea că, într-adevăr, a terminat toate examenele mai devreme, ceea ce a bucurat-o foarte mult. Dar, amintindu-le pe Denis, s-a îngropat în perna ei. S-a întâmplat ceva? A întrebat mama în șoaptă. Cum să-ți spun? S-a întins pe umărul ei. Mă deranjează atitudinea asta. El a decis că, dacă mă iubesc, poate să experimenteze cu mine. Mi-ai spus odată că trebuie să ne iubim și să ne respectăm, pentru că nimeni nu are nevoie de cineva care nu se respectă pe sine. Și se pare că, dacă mă iubesc prea mult, sunt egoistă? Până nu-mi spui ce s-a întâmplat, nu pot spune dacă ești egoistă, înfiorătoare sau doar la început. Lera nu putea explica, dar din cauza acțiunilor lui, în interiorul ei totul fierbea de indignare și furie. Dar, adunându-și gândurile, a povestit despre incidentul de ieri. Nu, Lera, asta nu este egoism, este un sentiment de demnitate. Nu ai devenit ca acea Natasha și nu te-ai agățat de el, ci ai stabilit clar că așa nu se face, și asta e tot. Dar știu sigur că Denis deja regretă că a acționat așa. Te iubește. Băieții au uneori astfel de comportamente. Dar nu trebuie să te obișnuiești cu asta. Ai făcut totul corect. Fata era fericită de sprijinul mamei. Telefonul a sunat. Numărul era necunoscut. Ascult. Lera, bună dimineața. Eu sunt Tamara Ilinicna.
Da, bună. Te-am recunoscut. Ei bine, bine. Nu vreau să te distrag prea mult de la pregătirile pentru examene. Eu am terminat totul mai devreme. Ești o minune. Trebuie să mă întâlnesc cu tine. Să vorbim. Vino la noi acasă. Mama asculta liniștită împreună cu Lera și îi făcea semne că trebuie să accepte să se întâlnească pe un teren neutru, nu acasă. Lera a arătat cu ochii că a înțeles. Tamara Ilinicna, hai pe un teren neutru. A simțit cum interlocutoarea ei a zâmbit. Ești la mama? Da, sunt la părinți. Mamă, de ce nu trebuia să mergem acasă la ea, ci să ne întâlnim undeva? Pentru că, fiică, în casa altcuiva ai putea să te simți incomod. Ea ar avea mai multă putere acolo, ți-ar fi greu să spui un cuvânt în apărarea ta. Iar pe un teren neutru sunteți pe picior de egalitate. Momentele controversate în viață sunt normale. Doar când vorbești cu mama, amintește-ți că Denis are multe calități bune. Înainte să începi să vorbești despre supărarea ta, vorbește despre ele. Asta va arăta că nu ești supărată pe el în general, ci doar pentru ultima lui acțiune. Ascultă mai mult. Din asta vei înțelege dacă mama justifică acțiunea fiului. Fii deșteaptă. Amintește-ți despre ce am vorbit. Nu te grăbi și nu te stresa. Sunt de partea ta. Mulțumesc. Mămico, ce m-aș face fără tine? La ora stabilită, au pășit aproape simultan în cafeneaua confortabilă. Bună ziua! Bună! Drăguță! Hai să ne așezăm acolo, în colț. Tamara, sprijinind fata de cot, a condus-o la masa. A comandat câte o cafea și o prăjitură mică. Își urmărea silueta. Probabil ai înțeles de ce te-am invitat? Îmi dau seama. Vreau să-ți spun că e prostesc să te superi pe faptul că vreo fată a vrut să-și pună mâinile pe umerii lui Denis. În viață vor mai fi furtuni de genul acesta, încât această acțiune ți se va părea o nimica toată. Vei râde cu Denis despre asta. Fiul regretă foarte mult ce s-a întâmplat. Și să-ți spun din start, nu el m-a rugat să vorbesc cu tine, este inițiativa mea. Lera, amintindu-și de sfatul mamei de a asculta mai mult, bea cafeaua și asculta. Când Tamara Ilinicna a luat cafeaua ei, a înțeles că a venit rândul ei. Îl iubesc foarte mult pe fiul dumneavoastră. A văzut cum i s-au luminat ochii femeii. Este minunat, generos, afectuos, atent. Nu doar eu sunt îndrăgostită de el, ci și toate fetele care l-au văzut. Natura l-a înzestrat generos atât cu frumusețe, cât și cu inteligență, dar cu toate aceste date minunate, nu îi voi permite niciodată să se comporte cu mine în mod nepoliticos. Nu voi discuta cu tine despre faptul că dorința Natașai de a-l îmbrățișa pe fiul tău a fost cauza certului nostru. Dar nu este adevărat? Nu mi-a plăcut poziția lui Denis când eu, dorind să transform ceea ce am văzut într-o glumă, am spus că a deschis gura pe un colac străin. Mi-a răspuns că, de fapt, colacul nu este al meu, iar când ne vom căsători, va fi altceva, dar până atunci are dreptul să facă ceea ce consideră necesar. Ce crezi că ar fi trebuit să-i spună un tânăr care iubește? Lera a tăcut și a luat cafeaua, în care nu mai era nimic, dar așa era mai ușor să-și tragă sufletul. Ar fi trebuit să se ridice lângă tine și să spună că colacul s-a decis deja. Cam așa, dacă vrei să urmezi până la capăt replicata inițială. Știți, asta m-ar fi mulțumit pe deplin. Lera a zâmbit. Dar fiul dumneavoastră stătea și se bucura cum fetele se luptau pentru el. Și mi s-a părut atât de dezgustător și umilitor, că aș fi vrut să-i dau o palmă. Dar m-am stăpânit. Pentru ultimele cuvinte i-a fost rușine, erau evident de prisos. Dar Tamara a luat-o de mână. Dacă nu îl ierți pe Dan, va fi o mare greșeală, dacă te va pierde. Nu a terminat, s-a ridicat brusc și a părăsit locul întâlnirii. Iar Lera, cu tristețe, a mâncat toate prăjiturile și s-a dus și ea acasă. I-a povestit mamei tot ce a auzit. Aceasta a lăudat-o. Și acum ce? Acum trebuie doar să aștepți. Nu vreau să aștept. Mă voi duce la bunica și voi veni în ziua de 31. Voi sărbători anul nou cu voi. Cred că este o decizie corectă. Odihnește-te. Ai meritat asta. După discuția cu Lera, Tamara Ilinicna mergea acasă și-și repeta în minte întâlnirea. E deșteaptă, judecată, se gândea femeia. Ca să ne întâlnim undeva în cafenea, mama a sugerat. Desigur.
Bravo, se străduiește să o protejeze pe fiica ei de neliniști inutile. Dar al meu ce face? Nici măcar nu a înțeles de ce fata a plecat. Totuși, creierul masculin funcționează diferit, spre deosebire de al nostru. Regreta că în ultimul moment s-a răzgândit să termine fraza. Dacă nu îl ierți pe Dan, va fi o greșeală. Dacă te va pierde, va fi o tragedie. Dar acum totul este făcut. Iar Lera, în acel moment, deja își făcea bagajele. A luat pentru bunica și bunicul cadouri de anul nou, câteva produse și medicamente. Oxana a dus-o la gară și a rugat-o să sune. Revenind acasă, femeia a simțit o oarecare goliciune. Îi era deja dor de fiica ei. A sunat la ușă. Grigorie, ai uitat cheile, s-a gândit ea. Dar, deschizând ușa, l-a văzut pe Denis. Bună ziua! Oxana Alexeevna, este Lera acasă? Bună! Denis. A plecat. Unde? Dar nu aș vrea să încalc cuvântul dat fiicei mele. I-am promis că nu voi spune. Lera este supărată pe tine. Înțeleg, dar ca să mă explic cu ea, trebuie să o văd. Înțeleg, dar nu pot ajuta cu nimic. Cu capul plecat, Denis a ieșit din apartament și, sprijinindu-se de perete, a început să aștepte. Ce așteaptă? Nici el nu putea înțelege. Într-o astfel de stare l-a găsit Grigorie. Oh, dar ce se întâmplă cu tine? Nu ai deloc spiritul de sărbătoare. Da, ați observat bine. Înțeleg, femeile au solidaritatea lor, iar Oxana Alexeevna nu vrea să spună unde a plecat Lera, dar poate avem și noi solidaritatea noastră masculină. Nu voi face nimic rău fiicei voastre. O iubesc doar. Grigorie Victorovici. Unde este? A plecat la bunica și bunicul să-i felicite cu sărbătoarea. Du-te! Grigorie i-a dat adresa și i-a strâns mâna. Denis a decis să meargă cu mașina. Toată noaptea a fost pe drum și abia dimineața, simțind oboseala, s-a oprit puțin să se odihnească lângă un motel. După ce a băut o cafea pentru a se energiza, a pornit mai departe. Alera a ajuns în orașul unde și-a petrecut copilăria, unde fiecare stradă păstra amintiri calde, de care nu putea scăpa, măcar pentru că aerul era special. Aici a început o altă viață, cu mama și tata. Iar acum stătea cu toții la masă, mâncând borșul bunicii și chiftelele ei celebre. Aici se simțea acasă. Dimineața, ieșind să respire aerul, l-a văzut pe Denis. Stătea sprijinit de mașină, fără pălărie, cu mâinile încrucișate pe piept, iar în ele un buchet, deja aproape acoperit de zăpadă. Lera a eitat, dar apoi a decis să meargă acolo unde se pregătea cu adevărat. Denis mergea după ea. O făcea atât de încet, încât ea se uita din când în când înapoi, să vadă dacă vine sau s-a răzgândit. Mergea insistent după ea. În cele din urmă, nu a mai rezistat. De ce ai venit? Natasha s-a răzgândit să petreacă anul nou cu tine. M-am săturat de ea. Și de ce nu i-ai spus asta când ea ți-a pus mâinile pe umeri, ca pe un colac străin? Nu am nevoie de ea. Ești încă un băiețel mic care nu s-a săturat de fete, ca să poată compara și alege pe cea unică. Așa că umblă. Denis, maturizează-te. Nu mă urma. Nu e nevoie. M-am dus special departe de tine. De ce a spus mama unde sunt? Asta nu e mama. Și cine? M-am prins singur. Am ghicit adresa. Bravo! Ești perspicace. Ei bine, Lera, iartă-mă, prostule. Am acționat. Da, nu ca un bărbat. De 100 de ori am regretat asta. Despre ce? Despre faptul că nu i-am arătat din prima cât de mult îmi ești dragă. Te-a sfătuit mama atunci? Nu, nu am fost acasă. Am dormit la bunicul. Am vorbit foarte mult cu el despre diferite lucruri și am aflat multe lucruri interesante de la el. Vrei să-ți povestesc? Nu te mai lăuda. Nu ai simțit pe deplin greșelile tale. Iată, vei petrece anul nou fără mine, apoi vacanța fără mine. Și dacă după asta mai vrei să ne întâlnim, atunci vom vorbi. El a apucat-o brusc de mână și a întors-o spre el. Te iubesc. Te iubesc foarte mult. Și a sărutat-o timid, cu bâlâândețe, testând limitele permise. Când a înțeles că a fost iertat, a aruncat buchetul în zăpadă și a îmbrățișat-o pe Lera. Iartă-mă, am realizat că ești specială, iar a te pierde ar însemna să recunosc că nu mă pricep la oameni.
Și m-am îndrăgostit de tine din prima. Au mers împreună, iar Lera a rămas fără cuvinte. Picioarele au dus-o la casa unde a avut atât de multe momente plăcute. Unde este balconul? Ce balcon? La etajul 2 era un balcon. Acolo îmi plăcea să beau ceai cu mama și tata, iar acum nu mai este. Din casă ieșeau Ilia și Liza, iată și rudele. Nu voia să-l vadă pe Ilia deloc, dar era plăcut să o întâlnească pe Liza. Pe cine văd? Și ție bună! Și Liza s-a aruncat să o îmbrățișeze pe Lera. Ce frumoasă ai devenit! Cum merge școala? La mine totul e bine, iar tu ai devenit complet diferită. Ești îmbrăcată la modă. Denis, cunoaște-o. Aceasta este Liza și Ilia, fratele ei. Uite, observ că te-ai descurcat bine, a spus Ilia, învârtindu-se în jurul Lerei și examinând-o. Hainele nu sunt ieftine. Buchetul de trandafiri costă probabil 2000 din salariul meu lunar. Nu vrei să împărtășești? Dar tu continui să te uiți la banii altora, iar tu, ca întotdeauna, nu te grăbești să lucrezi. Ilia, destul, m-ai săturat cu certurile tale. Și tu taci, puștiule, nimeni nu ți-a dat voie să vorbești. Tot același nesimțit. Așa că, nu vrei să contribui cu niște bani pentru repararea casei tale? Această casă a încetat să mai fie a mea în ziua în care ai dat afară părinții de acolo. Dar ai locuit în ea, iar datoriile trebuie plătite. Când părinții noștri locuiau aici, tata a întreținut casa în perfectă ordine. Au vândut chiar și apartamentul pentru a o extinde și a o repara. Iar acum este casa voastră. Va trebui să o întreții tu. Ei bine, atunci va trebui să-i spun prietenului tău sau cum îți este el, adevărul. Și ce vrei să spui? Ce nu știu? A intervenit Denis în discuție. Adevărul costă bani. Hai în casă, îți voi spune tot. Crezi că mă interesează? Cred că da. Informația este adevărată, din prima sursă. Ei bine, vinde-i altcuiva. Hai, Lera. Ilia a înțeles că nu va primi bani, dar nu putea să nu-i facă rău acestei Lere, care, după cum a înțeles, are totul în regulă. Ea este o fată din orfelinat, mama e o bețivă murdară, tatăl nu se știe unde și cine, uite ce familie, uite pe cine îmbrățișezi. Dar Lera ce vină are? Mama este o femeie adultă și a ales singură viața, iar tatăl la fel. Informația ta este învechită, știu toate acestea. Așa că înghiteți veninul, altfel te vei otrăvi singur. Și au început să se îndepărteze de Ilia, care era uimit. Ce om rău ești, frate! Ce rău ți-a făcut Lera? Dar ce bine! Da, ea te-a acoperit mereu, nerecunoscător. Hei, unde te duci? Văd că ai devenit foarte independentă. Așteaptă! Du-te dracului! Liza s-a grăbit să-i urmeze pe cei doi. Voia să discute cu sora ei. O iubea foarte mult. A ajuns la ei când intrau în scara bunicii. Vin cu voi. Nu am mai fost de mult la bunica. Nu, mă duc să o vizitez. Dacă e nevoie, merg la cumpărături. Bravo! Mulțumesc! Deschizând ușa și văzând o persoană necunoscută, bunica și-a îndreptat privirea spre Lera. Bunicuță, acesta este Denis, prietenul meu. Iar aceasta este bunica mea, Ludmila Nicolaevna. Cu această fetiță nu trebuie să te mai prezint. Nu-i așa? Nu trebuie. Această fetiță vine la mine. Suntem prietene. Intrând în cameră, Lera l-a prezentat pe Denis bunicului, Alexei Ivanovici. Apoi toți au băut ceai și au împărtășit noutăți. Liza, când termin școala? Anul acesta și anul următor. Și la revedere, școală. Unde vrei să te înscrii? Vreau să fiu designer de modă, ca mama. Am găsit desenele ei, schițele. Avea idei pur și simplu minunate. Voi continua ceea ce nu a reușit să termine. E lăudabil, o specialitate interesantă. Dar cum sunt părinții lui Boris? Bunicul a murit recent după un alt scandal cu Ilia, ambulanța nu a ajuns la timp. Bunica a devenit complet diferită după asta. Parcă e pe pilot automat, face totul fără viață în ochi. Mie atât de milă. Acum nu mai are pe nimeni care să-l mai pună la punct pe frate. El este capul familiei. Poate că bunica ar putea lua pensia fără să ceară și să țipe la ea. Ne-am înțeles că doar eu voi ști unde își ascunde banii.
Dacă cumva uită, eu îi voi aminti. Să sperăm că Ilia va fi luat în armată, măcar un an vom trăi liniștiți. Bunicuță, ai fost la înmormântare? Nu, Lera, nu pot cu piciorul meu, iar bunicul nu l-am lăsat singur. De asemenea, are o inimă slabă. Am sunat, am vorbit cu Irochița, am pomenit cu bunicul, ea a plâns. A fost un om bun, deștept, judecat. Boris a fost ca el. Dar în cine a crescut acest Ilia? Nu știu. Era deja târziu. Denis s-a pregătit să meargă la hotel și s-a oferit să o ducă pe Liza, mâine trebuie să plece. Înainte de anul nou are mult de lucru. Trebuie să termine totul pentru a se putea odihni cu sufletul împăcat. Poate că vei veni cu mine? A întrebat Denis-o pe Lera. Nu, voi rămâne la bunica și bunicul, căci nu știu când voi mai veni. Du-te, eu voi apărea pe 31 în timpul zilei. Dar veniți la noi de anul nou? Nu știu, trebuie să mai vorbesc cu părinții. Te voi însoți mâine. Și s-au despărțit. Când Liza s-a întors acasă, a auzit deja țipete din apartament. Bunica și Ilia se certau. El cerea bani, ea țipa că nu își amintește unde sunt. A răscolit toată dulapul, lenjeria era împrăștiată pe jos. Bunica lua picături. Liza s-a apropiat de fratele ei. Dacă nu te oprești acum, chem poliția. Nu glumesc. El i-a smuls telefonul din mână și l-a băgat în buzunar, dar totuși s-a liniștit și a mers în camera lui. Liza, îți voi da mâine documentele pentru apartament. Le-am scris pe numele tău cu bunicul. Du-le bunicii, să le păstreze. Așa e mai liniștit. Fă, drăguță, cum îți cer? Bine, bunicuță, voi veni mâine după școală și voi lăsa documentele la ei. Noaptea, Irina Sergivna a fost nevoită să cheme ambulanța. Au dus-o la spital. Așa e mai bine, s-a gândit Liza. Acolo va fi mai liniștită. Luând banii din locul secret, a decis să păstreze puțin pentru produse, iar restul să-l lase bunicii Ludmila. Vor fi necesare. Și bunicii în spital trebuie să-i ducă ceva. Deja spre dimineață a auzit cum fratele răscolea în bufet și căuta bani. Liza a făcut că doarme și nu a auzit nimic. După școală, a trecut pe la bunică și a lăsat atât banii, cât și documentele pentru apartament. Ludmila Nicolaevna s-a întristat și a spus că ea și bunicul o vor ajuta, dar nu vor să-l vadă pe Ilia după 2 săptămâni. Irina Sergivna a fost externată. Seara, pregătindu-se, a cerut lui Ilia să se mute în casă. Nu pot să locuiesc cu tine. Ești adult, lucrezi, poți trăi singur. Poți lua câteva produse de la mine, dar nu te voi mai hrăni și nu-ți voi mai da bani. Prima reacție după aceste cuvinte a fost să facă din nou scandal, dar era atât de obosit de la muncă, încât nu avea puterea să se certe. Bine, mâine după muncă nu vin. Să se ducă toți dracului. A trântit ușa atât de tare încât au tremurat feroneriile. Liza nu putea adormi, a scos lucrările mamei, a început să le examineze, a încercat să facă ceva singură. A așezat desenele în fața ei, s-a așezat în fotoliu și-a strâns genunchii și a început să le examineze. Fără să vrea, a fost impresionată de cum reușea mama să transmită imaginea. Totul era subtil observat, fără un singur detaliu de prisos. Cu siguranță va continua munca mamei. Liza și-a ridicat capul când deja se lumina de ziua. A realizat că a dormit îmbrăcată, iar desenele stăteau în continuare în fața ei, demonstrând talentul mamei. Anul nou familia Samoilenko l-a petrecut acasă. Convinsă că a merge să sărbătorească o sărbătoare de familie cu oameni necunoscuți este cumva prostesc. Fiică, dar noi nu suntem necunoscuți, nu suntem rude. La voi cu Denis totul este încă incert. Cum ne vom prezenta acolo? Nu, draga mea. Tot ce pot face este să te las să mergi acolo. Nu, mamă, vreau să fiu și eu cu voi. Iar Denis să decidă singur. În mica apartament a fost așezat Bradul, care a creat imediat o atmosferă festivă. Denis a întâmpinat anul nou cu părinții, iar apoi a venit la Samoilenko. Astfel, fără să supere pe nimeni, îndrăgostiții au fost împreună. Ilia, într-adevăr, nu a mai apărut în casa bunicii. Nu a venit nici de anul nou. Liza și Irina Nicolaevna au stat la masă, s-au uitat la televizor și, după multe luni, au adormit liniștite. Ilia a apărut în aprilie, când a primit citația de la biroul de recrutare.
Nu cumva la cererea ta mă iau cu 6 luni mai devreme. La cererea mea, nepoate. Numai că nu te iau, ci te chem. Vei pune masa pentru plecare? Nu, Ilia, dar dacă mă inviți la masa ta, eu și Liza vom veni. Mă voi gândi. Se gândea el cu adevărat sau nu, dar nu a invitat pe nimeni la plecarea lui. Vecinii din casă i-au spus apoi Lizei că a fost o petrecere mare. Au venit la el cu pungi de sticle, au țipat toată noaptea, noi nu ne-am arătat acolo, a spus o vecină apropiată. Au decis să suporte, știind că va pleca în armată, atunci ne vom odihni. Săriți înainte, vom spune că Irina Sergivna nu a așteptat nepoțelul, a murit. Lizei îi mai rămânea foarte puțin până la majorat. Au devenit tutori Constantinov, dar a trebuit să meargă și să dovedească că pot să-și întrețină nepoata. Au fost ajutați. Fata era foarte supărată. Mai degrabă, ea îi îngrijea pe ei. În general, se ajutau reciproc. Au decis că, imediat ce Lizei va împlini 18 ani, vor vinde apartamentul și vor pleca în orașul unde locuiau acum părinții. Acolo Lera va ajuta, iar Oxana cu Grigorie. Ilia nu-ți va da liniște. Pleacă, cât timp mai ai această oportunitate. Ca să nu te întâlnești cu Ilia, anunțul de vânzare a apartamentului a fost dat din timp. Liza încă susținea examene, iar la Ludmila Nicolaevna și Alexei Ivanovici au venit deja cumpărători. Dar unii cereau să coboare prețul, altora apartamentul nu le plăcea. Dar un cuplu tânăr, care se pregătea să înceapă o viață de familie, l-a cumpărat fără întrebări. Aici a apărut fratele, văzând oameni străini în apartament. A rămas perplex. Am cumpărat acest apartament. Acum este al nostru. Ați cumpărat? Și cine v-a vândut-o? Elizaveta Borisovna Voronete-Seova. Liza? Cum a putut fără consimțământul meu? Dar ce legătură ai tu? Conform documentelor, ea este proprietara apartamentului, am verificat totul. Ilia, după armată, s-a schimbat puțin, atât exterior cât și interior. A crescut, a devenit mai lat în umeri, iar cu entuziasmul s-a mai domolit. Dar supărarea pentru apartament l-a făcut să meargă la Constantinov. Întâlnirea a fost rece. Ce ai, surioară, de mai tratat așa? Dar unde să locuiesc? Casa are nevoie de reparații. Iarna, știi cât de frig e acolo. Și tu ai vândut casa și te-ai pregătit să fugi? Lasă-mi bani din vânzarea apartamentului pentru reparația casei. Bunicul a intrat în pușcărie. Aud cuvinte nu de la un bărbat, ci de la un băiețel plângăcios. Găsește-ți un loc de muncă. Repară casa. Mai ales că banii nu mai sunt, cu ei cumpără apartamentul. Acolo Liza va locui și va învăța. Asta înseamnă că voi merge și eu cu Liza și voi locui împreună cu ea. Acolo mă voi angaja. Lera a avertizat că exact așa va fi, de aceea își face apartamentul pe numele ei și nu are de gând să-l înregistreze pe Ilia Voronțov, parazit și lenes. Cum de vă urăsc pe toți! A strălucit cu ochii în jos și a plecat. Bunicul, desigur, a mințit puțin. Apartamentul nu fusese încă cumpărat. Dar cumva trebuia să-l trezească pe acest adaptabil. Nu voia să se întoarcă pe piață. Casa devenise atât de urâtă pentru el, încât pentru prima dată în viață a luat decizia corectă de a pleca, unde vedea cu ochii. Fără să spună nimic nimănui, într-o zi a decis totul și a plecat într-o direcție necunoscută. După 5 ani, s-a căsătorit cu o tânără asistentă medicală și a plecat să trăiască cu ea într-un orășel mic. Apartamentul pentru Liza a fost cumpărat în același cartier cu cel al lui Samoilenko. Au locuit aproape unul lângă altul. Liza nu a reușit să intre la Institutul de Industrie Ușoară, dar îi plăcea să lucreze la fabrică. Dar nu putea să vorbească cu părinții ei, iar asta îi otrăvea viața. Apartamentul ei era gol, așa că cu banii pe care i-a dat bunica Ludmila, fata a cumpărat un pat pliant, iar lenjeria de pat a adus-o cu ea. La gară, Lera și Denis au întâmpinat-o și au dus-o la noul apartament. Primul lucru pe care trebuia să-l facă era să meargă la Oxana și Grigorie, dar nu a putut, de îndată ce și-a imaginat că 2 perechi de ochi apropiați o vor prihi, un fior i-a trecut pe spate. A decis să susțină examenele la institut și cu această veste fericită să vină la părinți. Dar mai trebuia să aștepte, așa că Liza a decis să nu amâne împăcarea. A cumpărat un tort și a mers la părinții adoptivi. Renunțând la sprijinul Lerei, a intrat cu curaj în bloc.
Era neplăcut să stea și să aștepte să-i deschidă, dar a așteptat cu curaj soarta ei. Ușa s-a deschis, iar Grigorie Victorovic o întâmpina cu un zâmbet, iar de sub brațul lui ieșea Oxana Alexeevna. Lizoca, ei, intră, de ce stai? Nu știa cum să se adreseze acestor oameni zâmbitori și buni, care i-au dat afară atât de brutal pe ea și Ilia din casă. Vă rog să mă iertați. Cred că mama și tata ar fi fost nemulțumiți de fapta mea. Nu voi da totul pe seama lui Ilia, aș fi putut să nu-l sprijin, dar am stat lângă el. Primul impuls după scuzele sale a fost să se arunce în brațele părinților și să-i îmbrățișeze, dar fata nu știa cum ar reacționa ei. Vor dori să se îmbrățișeze cu o trădătoare? Când Liza și-a ridicat ochii, privirile lor s-au întâlnit. A văzut atât de multă tristețe și regret în ochii femeii pentru ceea ce s-a întâmplat, încât s-a aruncat în brațele Oxanei. Cât de mult va fi mai ușor să trăiască și să doarmă liniștită, s-a gândit ea. Probabil că Liza avea un aspect prea nefericit, de aceea părinții au devenit imediat mai serioși și au întrebat: Bine, ce planuri ai? Povestește. Așezându-se la masă, au băut ceai cu tort și au ascultat unde va merge Liza și cum vrea să continue afacerea mamei. Totul va merge bine, a spus Grigorie cu încredere. Suntem mereu aproape și nu mai conta că te simți vinovată. Totul este în urmă. Casa, desigur, dar e păcat. Poate că vei locui la noi? Apartamentul tău este complet gol. Nu, trebuie să mă obișnuiesc să trăiesc singură, a spus Liza cu încredere. Era deja târziu când părinții au dus-o acasă. Apartamentul era practic la fel ca al lui Samoilenko, bucătăria era puțin mai mare și etajul era al 12-lea. Liza a dormit liniștită în noaptea aceea. A visat un vis frumos, o casă renovată, care a devenit mai bună și mai mare decât înainte. Și în ea erau mulți oameni, iar într-un colț, deasupra tuturor acestei veselii, mama și tata priveau. Zâmbeau, se uitau la toți cu interes. Și de îndată ce fiica se îndrepta spre ei, dispăreau, lăsând în urmă un nor alb. Liza s-a trezit și a mai stat mult timp întinsă, recuperându-și respirația. Părinții ei îi vedeau doar în fotografii, iar acum erau vii și atât de frumoși. Viața Lizei s-a schimbat cu adevărat. Simțea că nu este singură, că are pe cineva la care să apeleze pentru ajutor. Simțea în ea forța și dorința de a trăi, de a crea, iar tot ce trebuia era să ceară iertare de la oamenii buni. Asta era chiar mai necesar pentru ea, pentru a nu se simți nerecunoscătoare. Căci abilitatea de a recunoaște greșelile și de a cere iertare înseamnă a fi o persoană matură. Zâmbea acestor gânduri, ascultându-și vocea conștiinței. Desigur, nimănui nu-i place să fie greșit. Dar asta nu însemna că era o persoană rea. Și ieri a făcut tot ce a putut pentru a evita acest sentiment teribil. La institut, Liza nu a reușit să intre la secția științifică, dar cu rezultatele ei a fost admisă la cursurile de zi. A avut noroc cu munca. Așa cum a făcut mama ei cândva, a venit la casa de modă, a arătat desenele ei, a deschis dosare mari cu lucrări. Unele dintre ele au stârnit cu adevărat interes și au lăsat-o să lucreze. Așa a început viața adultă a Lizei. Mergea adesea la părinții ei adoptivi, se consulta cu ei, rămânea să doarmă. Pentru a ajuta fiica lui Samoilenko la orice sărbătoare, încercau să-i ofere ceva pentru casă. O microundă, un serviciu de ceai. Dar Liza nu arunca nici ea banii pe fereastră. Erau prea greu de câștigat pentru ea. Odată, când copiii au venit în vizită la Samoilenko, Grigorie a propus brusc să renoveze casa, astfel încât să se poată aduna toți și să-l amintească pe Boris cu Daria. Să o facă cu adevărat o moșie de familie. Lera l-a susținut pe tatăl ei și a propus tuturor să strângă bani, iar vara să înceapă construcția. Voi contribui și eu cu o sumă, a spus imediat Liza. Și luați-mă și pe mine, a cerut Denis, voi fi și eu de folos. De atunci, Oxana a preluat gestionarea fondului. Până la vară s-a strâns o sumă bună, iar Grigorie și Denis au plecat la fața locului. Ceea ce au văzut s-a dovedit a fi și mai rău decât își imaginau. Inima lui Grigorie s-a strâns când a văzut acest coșmar. Ce bine că Boris și Daria nu văd asta. Evaluând dimensiunea lucrărilor, achiziția materialelor, fără a uita să viziteze părinții Oxanei, bărbații s-au întors acasă. Povestind soției despre călătorie, Grigorie a avut cuvinte foarte bune despre Denis. Un băiat deștept, harnic, tânăr, dar deloc verde, a concluzionat el.
Denis a găsit o echipă bună care construia o cabană pentru bunici. Băieții erau tineri, dar aveau experiență. Și construcția secolului a început. Munca a fost intensă până târziu în toamnă. Iar toamna a fost deosebit de caldă. Pur și simplu o vară indiană. Când au început ploile, tocmai a început finisajul interior al casei. Se grăbeau, pentru că toți aveau o dorință nebună de a întâmpina anul nou în noua casă. De fapt, nimeni nu a exprimat încă această idee, dar ea plutea prin casă și astfel îi grăbea pe muncitori. Când a mai rămas doar să facă ordine, bărbații nu le-au permis fetelor să facă asta. S-au înțeles cu o firmă de curățenie, iar aceștia au curățat toată casa. Pe calendar era deja 20 decembrie, când Grigorie a decis cu prudență să testeze starea de spirit. Ce-ar fi dacă am întâmpina anul nou în casa renovată? Ne vom aminti vremurile de odinioară, vom chema părinții gemeni. Și s-a uitat la Oxana cu un zâmbet și cu dragoste. Ea s-a cutremurat de cuvântul uitat gemeni. A început să plângă. Săraca mea surioară. Cred că atât Daria, cât și Boris vor fi bucuroși. Desigur, să mergem cu toții. A strigat Liza cu entuziasm. Asta am decis. Oxana a fost prima care a plecat acolo, iar după câteva zile au fost deja toți. Au lăsat o invitație și părinților lui Denis, dar aceștia nu au vrut să-și lase bătrânii singuri. Pe 31 decembrie au împodobit un brad imens. Stătea în același loc în care Boris l-a pus prima dată. Au pus pe masă o masă rotundă imensă, cumpărată special pentru ocazia casei noi. Denis a spus că la miezul nopții îi așteaptă o surpriză. Când toți au ieșit afară cu șampanie pentru a vedea acea mare surpriză, o mașină a venit la casă. A venit toată familia lui Denis. Și în acel moment a început focul de artificii. Era pur și simplu extraordinar. Toți vecinii s-au adunat să vadă. În același timp, într-un colț îndepărtat, un alt membru al acestei familii nu putea dormi. Ilia stătea cu ochii deschiși și asculta respirația liniștită a soției sale. Trăiau destul de bine. Copii nu le-a dat Dumnezeu încă, dar Ilia nu se îngrijora prea mult din acest motiv. Soția lui se comporta bine cu el și îi suporta caracterul insuportabil. Când o deranja prea mult, avea dorința de a lăsa totul și de a fugi în orașul natal. Dar știa sigur că nu va găsi o altă nebună care să-l suporte. Și nici nu avea unde să trăiască. Casa era distrusă, nu avea bani pentru repararea ei. Liza ieșise complet de sub controlul lui, ea a vândut chiar apartamentul fără să-i spună nimic. Așa că soarta lui era acum aici. S-a strâns mai bine în jurul soției și a adormit. Ce folos era să viseze la imposibil? Suntem foarte bucuroși că v-am cunoscut, spunea Tamara Ilinicna. Membrii mai mari ai familiei ei o îmbrățișau pe Lera și o invitau în vizită. În casă a devenit imediat liniște, puțin trist, pentru că se apropia ziua când va trebui să închidă această minunată casă primitoare și să o părăsească pentru o vreme. Dar se vor întoarce din nou și din nou aici pentru a sta împreună la masă, iar pe ei, zâmbind, îi vor privi tinerii și frumoși Boris și Daria. Ilia nu s-a întors niciodată în orașul natal și nu a aflat că casa a fost restaurată, că a fost însăflată viață în ea. Părinții, moșia de familie. Aceste cuvinte au aceeași rădăcină, care cuprinde ceea ce este cel mai important în viața unei persoane. A pierdut ceea ce era cel mai important, neamul său. A fost o moșie complicată. Aici va crește nu o singură generație. Această casă va vedea încă multe sărbători frumoase, copii care vor alerga aici, ceea ce va face această casă vie și fericită. Lera se va căsători cu Denis, vor avea 3 copii. Băiatul va continua afacerea tatălui, iar cele 2 fete vor urma pașii mamei și vor deveni medici. Liza se va căsători târziu, complet disperată să fie fericită, dar la unul dintre show-urile de modă îl va întâlni pe acela unic pentru toată viața. Vor avea o fiică, care va deveni fotograf. Oxana și Grigorie vor trăi o viață lungă și fericită și vor pleca aproape în aceeași zi. Primul va pleca Grigorie, iar după o lună Oxana. Ea ar fi putut trăi încă, dar dorul își va face treaba. Când nu vor mai fi, Lera va rămâne orfană a doua oară, pierzând nu doar părinții, ci și prietenii, sfătuitorii care i-au schimbat viața, apărând odată în orfelinat. Copiilor ei le va povesti întotdeauna mult și cu căldură despre părinți. Aceasta dovedește încă o dată că părinți sunt cei care educă, oferă o parte din sufletul și inima lor, dăruiesc dragoste, căldură și speranță pentru fericire.